HP. Lovecraft Hypnos. Prefață. Logic, macabru și sublim. Așa aș fi tentat să definesc fantasticul lui Howard Phillips Lovecraft, americanul născut în anul 1890 la Providence, lângă Boston, și mort în 1937, de cancer mai curând decât din pricina mizeriei materiale, cum a vrut să ne facă să credem o legendă încă răspândită în jurul figurii sale oarecum enigmatice. Fără îndoială, sănătatea i-a fost tot timpul precară, sensibilitatea ieșită dintre reperele comune și, astfel, mereu pusă în pericol de agresiunile unei vieți moderne pentru care omul nu pare să fi fost prea bine înzestrat. Dar de aici și până la individul, infirm pe plan emoțional, pe care ni-l sugerează criticul, Damon Knight, calitatea aceasta fiind după el obligatorie pentru cine scrie literatură fantastică, rătnându-ne o bună distanță de parcurs. Dacă nu cumva suntem invitați să vedem în respectiva infirmitate nu lipsa de sentiment, cum ne-am aștepta, ci excesul, ori vreo deformare aparte a percepției realității, care pe unii îi conduce la nebunie, iar pe alții îi face mari artiști. Dintre toate vârstele omului, cea care l-a fascinat pe Lovecraft este copilăria. Nu puține personaje de ale sale își mărturisesc chiar o bolnăvicioasă cantonare în copilărie, lume idealizată până la mirific și, în fond, un refugiu comod și splendid, chiar dacă ineficace, din fața penibilelor responsabilități antrenate de o vârstă matură. Este soluția naturilor fragile, iar dincolo de personaje scriitorul lasă să se înțeleagă, într-o pagină de autobiografie, că nici el n-ar fi complet străin de o asemenea abordare, iluzorie, a realității. Cel puțin uneori. Însă cu atât mai mult cucit copilăria sa inteligentă și precoce pare să-i fi oferit amintirea unui univers cu adevărat viu și straniu, populat în devălmășie de personajele exotice din 1001 de nopți, de stafiile povestirilor gotice și, de la un moment încolo, de faunii și satirii mitologiei grecești. Astfel îmi explic orientarea pronunțat paseistă a lui Lovecraft, indiscutabil legată de atitudinea sa retractilă, de oroarea cu care privește proliferarea manifestărilor de tip modern ale civilizației. Copilăria ca stadiu biologic, dar înțeleasă și ca etapă mitizată din istoria unei colectivități, îi permite autorului lui Dagon să producă nu puține mostre de fantastic de o artificioasă seninătate, un fantastic al iluziei, al dorinței ideale, tragice în fond, fiindcă de fiecare dată asemenea explorări deloc străine de sublimitatea basmului sfârșesc prin a fi anulate în stratul adinii al povestirilor, care nu este unul optimist, ci cu un sens strâns legat de ideea de eșec. În cazul fantasticului lui H.P. Lovecraft, sublimul se naște însă și dintr-o sursă mai direct conectată la substanța sa cea mai autentică, așa cum au definit-o filosofi de talia lui Kant și Edmund Burke. O plăcere stârnită din neplăcere, o încântare inseparabilă de durere, de spaimă, de uluirea trăită în raport cu dimensiunile infinite ale lumii, implicit cu tainele chinuitoare ce o constituie pe aceasta dincolo de percepția comună, dincolo de înțelegerea umană obișnuită. Astfel de proiecții în sublimul terifiant sunt, aici, tranziția subterană a lui Juan Romero, rătăcirile labirintice de care se face responsabilă, cartea blestemată, Descendentul, cartea, sărbătoarea, spăimoasele explorări infernale din prizonierul faraonilor sau coșmarurile tulburătoare din Hipnos și o apariție pe clar de lună. Pentru că, dacă Lovecraft vede într-o anume fază de copilărie a civilizației umane un fel de etapă fericită, sinonimă cu vârsta de aur, el mi întârzie să sugereze totuși, dincolo de ea, în străfundurile nebuloase ale tuturor începuturilor, sinistre focare de neliniște, rânduieli stupefiante și mai ales o colcăială de entități inumane, malefice, reprezentând imperiul dezagreabil al morții eterne. O moarte tentaculară, acaparatoare, chiar puncnicicând săvârșită până la capăt și tocmai de aceea capabilă să înfricoșeze imens. Pe un traseu al beznelor asediatoare, ne reîntâlnim cu predilecția personajelor lui Lovecraft pentru macabru. Ceea ce putea fi însă prilej de maculatură grosieră, hrănită din putreziciunile verminei de dragul unei simple exhibări a senzaționalului facil, primește aici o perspectivă literară indiscutabilă. Vinovate, de atingerea unei asemenea condiții se fac atât o discretă gradare și filtrare a efectelor, de gen, cât și prezența unor semnificații logice,
chiar dacă intenționat opacizate, făcute confuze din rațiuni ce țin de o tehnică și o estetică speciale. În plus, nu de puține ori gestul macabru e întâmpinat cu o inteligentă undă de umor. Am întâlnit-o în mai vechea înlănțuire de jubilații funebre intitulată Herbert West, Reanimator. O vom simți din nou în Cavour, fără ca această subtilă basculare a morbidului în comic să anuleze ceva din finețea unei remarcabile analize a psihologiilor pervertite. În interiorul universului său, Lovecraft este cât se poate de logic și convingător. Am putea vorbi și la el, ca în cazul lui Poe, de un fantastic exact. Dacă semnatarul lui Hipnos n-ar fi totuși atât de tentat să-și înveșmânteze insolitele născociri în țesătura unor artificii poetice care le dau câteodată un aspect complicat, aproape baroc. Dar nici în asemenea situații nu putem pune la îndoială logica povestirilor. O logică a coșmarului, firește, dispusă să alunece cu ușurință de la un reper stabil spre altul cu conturi de ceață și invers, însă prin nimic contrazisă în regimul textului, căruia îi asigură astfel coerența și unitatea. Sunt convins că Lovecraft le exagerează atunci când ține să ne asigure de limpezimea științifică a gândirii sale, de materialismul și ateismul deplin ce ar fi urmat, în evoluția propriei personalități, acelei faze de păgânism infantil în care își pândea vârfurile urechilor în speranța că îi se vor alungi odată cu cornițele așteptate să îi rasă din frunte, spre a îl transforma astfel în satirul potrivit cu statutul fabuloasei sale lumi interioare. După asemenea rătăciri mitologizante, tânărul din Providence ar fi studiat filosofia și ocultismul cu detașare, fără să descopere în doctrinele spiritualiste nimic adevărat. Foarte probabil va aprecia el cosmosul nu-i decât o eternă masă de forțe acționând unele asupra altora și în mijlocul cărora universul nostru vizibil, mica noastră terra și slaba noastră specie nu sunt decât un accident temporar, lipsit de importanță. Astfel încât concepția mea despre realitate, atunci când vorbesc serios, e total opusă celei, în întregime fantastică, pe care o apăr ca estet. Afirmația netezește calea unor povestiri precum Lumea de dincolo și, în acest volum, Între zidurile din Erix, cu evidente ecouri din science fiction. Avansând cam mult în sensul pomenit, un exeget francez, Jacques Sadoul, e tentat să vadă inclusiv în zeii și demonii lui Lovecraft niște creaturi extraterestre descinse printre noi din alt timp sau din alte dimensiuni. Nu spun că ipoteza nu e atrăgătoare, că nu e încurajată întrucâtva chiar de autor, prin necontenitul balans al explicațiilor sale între aparența naturală a faptelor stranii narate și proiecțiile lor în cel mai delirant coșmar. Să nu exagerăm, totuși, rostul unor trucuri cu finalitate stilistică, printre care răzbate suferința provocată de faptul că gândirea științifică despoie constant pământul de mantia sa de minuni. Vezi scurta povestire a Zathot. Lui Lovecraft, ideea de știință îi servește spre a scoate la lumină, din bezne insondabile, cum îi place lui să repete, realități obscure, mitizate fantezist, ținând de o evidentă mistică a supranaturalului. Pătrundem deci în plin fantastic, și tot acestuia îi aparține avienițarea continuă căreia trebuie să-i facă față. Ființa umană, nici când stăpină pe situație în aceste proze, ci mereu expusă riscului de a fi distrusă, anulată fizic și spiritual, proiectată într-o moarte sinistră sub presiunea inexplicabilului de sorginte irațională. Și totuși, cred că straniul și supranaturalul mă fascinează cu atât mai mult cu cât nu cred deloc în ele, se încăpățânează Lovecraft să susțină. Ceea ce pare iarăși mai degrabă o opoziție construită strategic decât o realitate a operei sale. Mult mai aproape de adevărul acesteia din urmă se arată a fi o altă constatare a lui Sadoul, după care la multele fobii ale scriitorului american ar mai trebui adăugată o ciudățenie literară de astă dată, chiar dacă nu credea cu adevărat în el, fantasticul îl fascina într-o măsură ieșită din normalitate. Performanțele în proză ale acestei fertile obsesii ne stau la îndemână și în volumul de față. Mircea Oprița, tranziția lui Juan Romero. Despre întâmplările petrecute în zilele de 18 și 19 octombrie 1894 la mina Norton aș prefera să nu vorbesc. Totuși, astăzi, în acești ultimi ani ai vieții mele, simt că, din datorie față de știință,
Trebuie să las să-mi renască în memorie amintirile acelea pline de o groază ce nu se poate povesti. Înainte de moarte, o să spun tot ce știu despre tranziția, dacă se poate numi așa, lui Juan Romero. Nu-i nevoie ca numele meu sau neamul din care mă trag să ajungă cunoscute posterității. Cred că-i chiar de dorit să nu le pronunț, căci un om care emigrează în Statele Unite sau în colonii își lasă intenționat trecutul în urmă. Cel care eram cândva n-are de altfel nicio legătură cu această istorie, exceptând poate faptul că, pe vremea serviciului meu în armata Indiilor, îmi plăcea compania învățaților indigeni cu barbă aibă mai mult decât aceea a camarazilor mei de arme. Misterele Orientului stârneau în mine o adevărată pasiune, dar necazurile existenței m-au dus departe de pământul acela. Mi-am refăcut viața pe marile întinderi din Far West-ul american, împrumutând încă de la venire un nume de familie obișnuit aici, fără vreo semnificație particulară. În vara și toamna lui 1894, locuiam în regiunea posomoriților Cactus Mountains. Lucram acolo, ca simplu muncitor, în faimoasa mină Norton, a cărei descoperire cu câțiva ani înainte transformase cu totul acea regiune desertică într-un clocotitor cazan de existențe mizere. Un zăcământ de aur, ascuns adânc sub un lac de munte, îl îmbogățise până dincolo de orice speranță pe bătrânul punct care îl descoperise. În prezent, era exploatat intensiv, deoarece societatea ce răscumpărase mina săpa galerii de jur împrejur. Randamentul era atât de ridicat, că minerii angajați în acest scop alcătuiau o veritabilă armată, numeroasă și amestecată, scobind zi și noapte prin subteranele stâncilor. Șeful lucrătorilor, un oarecare Arthur, vorbea adesea despre geologia aparte a locului. Prevedea o extindere a galeriilor și lua în cântar viitorul unor uriașe societăți miniere. După el, calitatea auriferă a terenului era rezultatul ostenelilor apei. Conta, de altfel, pe faptul că în scurt timp avea să se deschidă o mină nouă. Juan Romero a apărut printre noi la puțină vreme după ce sosisem eu însumi. Făcea parte din numeroasele cete de mexicani ce traversau frontiera. Avea o față care atrăgea atenția. Chiar dacă trăsăturile erau de indian, avea o puritate extraordinară, iar pielea îi era surprinzător de deschisă la culoare. În plus, nu semăna cu indienii locului. Pian tăcut care se trezea în zori pentru a fixa extatic soarele, nu evoca prin nimic imaginea conquistadorului castelian și nici pe cea a pionierului american. Nu, el era aztecul aristocratic al timpurilor vechi, care și întindea mâinile spre astrul zilei, împlinind un ritm milenar, cu semnificația necunoscută nici măcar de el însuși. La drept vorbind, doar chipul lui exprima o oarecare notă aristocratică. Murdar, incult, Romero se simțea bine între compatrioții săi cu pielea negricioasă. Provenea, am aflat mai târziu, din clasa cea mai umilă pe scara socială din țara sa. În copilărie fusese găsit într-o cabană de munte, singur supraviețuitor al unei epidemii ce nimicise populația regiunii. Aproape de coliba aceea, alături de o ciudată crăpătură în stâncă, zăceau două schelete curățate de vulturi. Probabil tot ce mai rămăsese din părinții lui. Nimeni nu le știa numele. Prin urmare, au fost repede uitați. Coliba, de altfel, s-a prăbușit curând, iar o avalanșă s-a abătut peste crevasă. Crescut de un hoț de vite mexican, care îi dăduse numele său, Juan se deosebea prea puțin de compatrioții lui. Romero îmi arăta o oarecare simpatie, datorită, fără nicio îndoială, inelului hindus pe care îl purtam în orele noastre de odihnă. Cum ajunsese în posesia mea, n-aș fi putut să spun. Era, în tot cazul, ultimul lucru ce mă ținea legat de un capitol de acum închis al vieții mele. Pentru mine, bijuteria aceea n-avea preț. Ciudatul mexican îi arăta un interes imens, fără nicio legătură cu cupiditatea. Vechile hieroglife păreau să miște, în străfundul spiritului său necioplit, unele vagi amintiri dintr-un trecut îndepărtat. Era totuși cu neputință să mai fi văzut ceva asemănător înainte. La câteva săptămâni de la apariția lui, Juan Romero îmi devenise într-o oarecare măsură servitor, în ciuda situației noastre profesionale asemănătoare. Discuțiile ne erau limitate, căci cunoștea doar câteva cuvinte englezești,
Cât despre mine, am avut prilejul să constat că spaniola învățată la Oxford n-avea nimic comun cu dialectul din Noua Spanie. Întâmplarea pe care o să o povestesc n-a fost precedată de niciun semn prevestitor. Cu tot interesul nutrit de mine pentru Romero, nu mă așteptam deloc la explozia ce s-a produs. Studiile geologice impuseseră hotărârea de a extinde mina în adâncime. Dar șeful lucrărilor se aștepta să găsească la fund o rocă extrem de solidă, încât a dat ordin să se plaseze acolo o mare încărcătură de dinamită. Romero și cu mine n-am avut niciun rol în această operație. Faptul explică de ce noi n-am aflat despre ceea ce se întâmplase decât din relatările altora. Încărcătura, de bună seamă mai puternică decât credeam noi, păru să zguduie întreg muntele. Pe pante, ferestrele barăcilor noastre zburară în țândări sub presiunea șocului, pe când în galerii minerii fură trântiți la pământ de suflul exploziei. Lacul Jewel s-a stârnit ca sub efectul unei furtuni. Curând s-a văzut că un nou abis se căsca, nesfârșit, chiar pe locul de la grației. Un hău nemăsurat, de proporții atât de monstruoase, nici o lampă nu reușea să-l lumineze mulțumitor. Uluiți, săpătorii se sfătuiră cu șeful lucrărilor, care dădu dispoziție să se transporte lângă prăpastie colaci de funie și să fie desfășurată funia până avea să se atingă fundul. Ceva mai târziu, muncitorii se prezentară la șeful nostru pentru a-i aduce la cunoștință eșecul încercării. Chiar dacă respectuos, îi comunicară refuzul lor de a se întoarce acolo, altfel zis de a mai lucra în mină cită vreme prăpastia n-avea să fie rambleiată. În mod neîndoielnic, ceea ce se întâmplase depășea competența oricăruia dintre noi, deoarece se vădise că prăpastia n-avea fund. Maestrul de lucrări nu le reproșa nimic. Reflectă îndelung, în ziua aceea, înainte de a-și stabili planul pentru a doua zi. Echipa de noapte n-a lucrat. Pe la orele 2 dimineața, Xin Coyot singuratic a slobozit un urlet lugubru pe panta muntelui. De pe șantier, un câine i-a răspuns. O furtună se pregătea să izbucnească peste lanțul muntos și nori cu contururi bizare se înghesuiau pe un cer răvășit. Luna gheboasă se străduia în van să sclipească printre păturile norilor. M-a trezit glasul lui Romero, care stătea întins pe patul de deasupra mea. O voce întărâtată, încordată, îngrijorată. "Madre de Dios!" a strigat el. "El sonido lese sonido. Oiga usted. Lo oye usted." Zgomotul ăsta. Mi-am încordat auzul, întrebându-mă la ce zgomot se referea. Coiotul, dinele, furtuna. Aceasta din urmă devenea tot mai violentă pe măsură ce se întăreau rafalele vântului. Se puteau vedea fulgerele prin fereastră. L-am întrebat pe mexican, ca să știu ce îl îngrozea într-atâta. "El poro, el vento, el coyote?" Romero nu mi-a răspuns, dar începu să murmure terorizat. "El ritmo, signor, el ritmo de la tierra." Bătaia asta din măruntaiele pământului. Atunci am auzit și eu zgomotul. Da, l-am auzit și am început imediat să tremur, fără să știu de ce. Departe, foarte departe sub mine, exista cu adevărat un ritm, tare slab, și pe care, totuși, noi îl percepeam în ciuda lătratului câinelui, în ciuda coiotului și a furtunii. Era de nedescris. Poate că semăna puțin cu huruitul unor motoare de vapor mare, însă nu era atât de mecanic. Ascultându-l, mi s-a părut că avea ceva viu, ceva conștient. Ceea ce m-a impresionat mai mult era faptul că se îndepărta. Deodată, Romero a sărit din patul lui și s-a postat dinaintea mea, cu ochii țintă pe inelul care, la fiecare fulger, arunca lumini stranii. Apoi privirea ei s-a întors, susținând-o pe a mea. M-am ridicat și eu și am rămas amândoi nemișcați un lung moment, cu simțurile treze, pe când ritmul neliniștitor părea să-și piardă din putere. Atunci, ca atrași de ceva străin de voința noastră, am făcut câțiva pași în direcția ușii, ale cărei trosnete sub vijelie ne mai linișteau, pentru că nu sugerau decât realități terestre. Cântecul din adâncuri căci cu un cântec semăna de acum ritmul acela se făcu mai puternic, iar noi ne-am simțit împinși irezistibil, prin furtună, spre gura căscată a puțului. N-am întâlnit nici o făptură vie, întrucât echipele de noapte se aflau la odihnă. Oamenii trebuie să fi fost în campamentul de la Dry Gulch, turnând fără îndoială zvonuri neliniștitoare în urechile flăcăilor de după teșghele.
Un pătrat de lumină gălbuie apăru la ghereta paznicului. Mă întrebam cum putea el să suporte zgomotul. Apoi l-am văzut pe Romero înaintând. L-am urmat imediat. Cum coboram spre puț, sunetul părea tot mai complicat. Am avut impresia că recunosc un soi de ceremonie orientală, presărată cu bătăi în tamburine și voci care cântau. După cum știți, am trăit multă vreme în India. Romero și cu mine am avansat printre bârnele și scările îngrămădite pe jos. Mergeam spre focul acela care ne atrăgea, fără să ne putem stăpâni teama. La un moment dat, am crezut că mi-am pierdut mințile. Mă întrebam cum aveam să ne găsim drumul lipsiți de ajutorul vreunei torțe și am observat că inelul de pe degetul meu arunca sclipiri supranaturale, împrăștind prin aer un halou palid, umed și greu. Brusc, fără să mă prevină, după ce coborise una dintre numeroasele scări, Romero începu să alerge, lăsându-mă singur. Notele noi, stranii, produseseră asupra lui un efect extraordinar. Cu un țipăt sălbatic, a dat năvală în cavernă. Era ca un nebun, se poticnea în lungul platformelor, se rostogolea pe scări. Așa înspăimântat cum eram, îmi rămânea încă destulă luciditate ca să-mi dau seama că vorbele lui deveniseră absolut de neînțeles. Aglomerări de silabe înlocuiseră obișnuitul său amestec de spaniolă stricată și engleză rea. N-am recunoscut printre ele decât cuvântul Huitzilopotli. Mai târziu am regăsit cuvântul acesta în scrierile unui mare istoric, iar apropierea mi-a produs fiori. Momentul culminant al oribilei nopți a fost plin de complicații, dar destul de scurt. El s-a produs chiar pe când ajungeam la ultima galerie. Din bezna întinsă dinaintea mea a urcat un ultim strigăt al mexicanului, urmat de un ansamblu de sonorități atât de îngrozitoare, încât am crezut că nu o să mai supraviețuiesc unei asemenea experiențe. Chiar în clipa aceea, am avut impresia că toate ororile, toate monstruozitățile ascunse ale pământului se adunaseră la un loc pentru ca, într-un suprem efort, să nimicească rasa oamenilor. Brusc, lumina inelului meu a dispărut și am perceput o lumină nouă, la câțiva metri în față și în jos, fiindcă ajunsesem la prăpastia învăpăiată care, după toate semnele, îl înghițise pe nefericitul de Romero. Am înaintat și am scrutat adâncul, devenit acum un pandemoniu de flăcări și de tumult. Mai întâi n-am distins decât o lumină orbitoare. Apoi au apărut niște forme și am văzut. Să fi fost Juan Romero? O, Doamne, nu îndrăznesc să spun ce am văzut. O putere divină mi-a luat din fața ochilor spectacolul acela groaznic, făcând larma să dispară. Cu un zgomot pe care l-ar putea produce două universuri intrate în coliziune prin spațiu, a izbucnit haosul, iar eu m-am prăbușit fără cunoștință. Nu știu cum să-mi urmez povestirea. Mă voi strădui, totuși, să închei ce am început. Când m-am redeșteptat, eram bine sănătos în propriul meu pat. Prin geamurile ferestrei puteam vedea lucoarea roșiatică a aurorei. Pe o masă zăcea un corp lipsit de viață. Tovarășul meu era înconjurat de un grup de muncitori și de medicul de campanie. Oamenii discutau despre moartea aceea straniei care îl lovise pe mexican în somn, fiind, se pare, în directă legătură cu furtuna ce zgâlțâise muntele. Decesul avea o aparență naturală, iar autopsia practicată asupra defunctului nu ne-a adus nimic special. A reieșit că nici Romero și nici eu nu părăsiserăm baraca pe timpul nopții, că nici măcar nu ne-au trezit tunetele asurzitoare rostogolite pe deasupra șantierelor. Niște muncitori coborâți în mină constataseră că, în furtună, numeroase galerii s-au prăbușit, astupând prăpastia căscată care inspirase atâta teamă în ajun. Când l-am întrebat pe paznic ce zgomote auzise înainte de tunet, mi-a pomenit de coiot, de câine și de urletul vântului în munți. Cuvântul lui e demn de încredere. La reluarea lucrului, Arthur, șeful nostru, i-a adunat în jurul său pe oamenii absolut siguri și le-a cerut să cerceteze locul genunii estupate. S-au supus fără entuziasm, executând un foraj adânc. Rezultatele erau ciudate. În ajun, materialul ce constituise bolta prăpastiei era de slabă consistență. Acum perforatoarele se loveau de ceva ce părea o rocă solidă și nelimitată ca grosime. Cum nu apărea nimic interesant, mai ales aur, șeful de lucrări puse capăt cercetărilor. Dar pe când se așeza la birou am putut citi, pe chipul lui,
o expresie de mare perplexitate. Mai rămâne în afacerea asta un element foarte misterios, pe care de asemenea trebuie să-l pomenesc. La puțin timp după ce m-am trezit, în dimineața următoare furtunii, am descoperit cu surprindere că inelul indian îmi dispăruse de pe deget. Cu tot atașamentul meu față de el, am simțit o oarecare ușurare. Dacă vreunul din tovarășii mei l-a furat, reușise să-i găsească o ascunzătoare formidabilă. De fapt, în ciuda anunțurilor și a unei anchete întreprinse de poliție, inelul nu s-a mai găsit niciodată. Mă îndoiesc totuși că furtul acesta a fost comis de mâini de muritor, căci, pe parcursul șederii mele în India, am învățat destule lucruri stranii. Părerea mea în legătură cu această poveste diferă în funcție de momente. Peste zi sunt dispus să cred că totul n-a fost decât un vis. Dar uneori, în zilele de toamnă, către orele 2 dimineața, când urletul vântului și al fiarelor capătă rezonanțe neliniștitoare, urcă în mine, din adâncurile insondabile ale ființei mele, amintirea unui ritm pe care îl cunosc. Îmi spun atunci că tranziția lui Juan Romero a fost teribilă, într-adevăr. Azadhot. Când bătrânețea s-a abătut peste lume și mirarea a pierit din sufletul omenesc, când orașele cenușii au înălțat spre cerul afumat turnuri înalte, sinistre și slute, în umbra cărora nu mai era cu putință să visezi la soare ori la câmpurile înflorite primăverii. Când știința a despuiat pământul de mantia sa de minuni și poeții n-au mai cântat altceva decât fantomele deformate de privirile lor răvășite, întoarse numai înăuntru, când, așadar, toate aceste lucruri au devenit un fapt împlinit, iar dorințele copilăriei s-au șters pentru totdeauna din minți, s-a găsit un ins dispus să călătorească dincolo de existența aceasta și să plece în spații, în căutarea vechilor noastre vise. Se știu puține despre numele său, despre locul unde a trăit respectivul om. Se știe totuși că era Clin stirpe obscură. Locuia într-un oraș cu ziduri înalte, unde domnea în permanență un crepuscul steril și în care el muncea zi de zi în semi-întuneric și vacarm. La sfârșitul zilei sale de lucru, revenea într-o cameră cu o singură fereastră ce dădea nu spre pajiști și păduri, ci spre o curticică sumbră în care se deschideau, la fel, în disperare și plictis, alte ferestre. Din camera sa, panorama nu oferea privirilor decât ziduri și ferestre. Și trebuia să te apleci ca să distingi, pe cer, stelele mărunte. Iar pentru că nevăzând mereu decât ziduri și ferestre o ființă inteligentă și visătoare poate nebuni, ocupantul acelei camere își făcuse obiceiul de a scruta, noapte de noapte, cerul de deasupra lui, în speranța că va găsi ceva diferit de tot ce exista în lumea treziei și în cenușiul orașelor suit în înalt. La capătul mai multor ani, el chema stelele pe nume și le urmărea cu închipuirea până ce dispăreau, cu un regret parcă, din privirea lui. Apoi, tot cercetând cerul, ajunse să descopere lucruri misterioase. În fine, într-o noapte, o punte fu zvârlită peste adânca prăpastie ce despărțea 2 universuri. Cerurile pline de vise se amestecară cu aerul modest al încăperii, învăluind omul în fabuloasa lor fantasmagorie. Intense lumini violete de miez de noapte, scânteindu și pulberea de aur, pătrunseră atunci în cameră. Apoi izbucniră furtuni de nisip și de foc, ieșite din spațiile nemărginite, grele de parfumurile altor lumi. Se revărsară oceane de opiu, luminate de sori pe care nici o privire nu-i contemplase vreodată și purtând pe valuri nimfe acvatice și delfini ciudați, iviți din adâncuri insondabile. Infinitul se roti în tăcere în jurul visătorului și el luă cu sine fără ca măcar să-i atingă corpul aplecat pe fereastră. Și vremea îndelungată, ignorată de calendarul omenesc, valurile și curenții sferelor îndepărtate îl purtară lin prin împărăția viselor, către care aspira întreaga sa ființă. Visele pierdute de oameni. În sfârșit, după ce se scurseră fără număr ciclu după ciclu, îl depuseră tandru, în somn, pe malul verde al unui răsărit de soare. Un mal verde cu parfum de lotus și presărat cu camelii roșii. Descendentul. Scriu culcat pe ceea ce doctorul spune că-i patul meu de moarte, iar cea mai mare decepție ar fi, pentru mine, ca el să se înșele. Săptămâna viitoare ar urma să aibă loc înmormântarea mea. Există în Londra un om care începe să urle de fiecare dată când bat clopotele bisericilor. Omul acesta trăiește singur, doar cu pisica lui tărcată, la pensiunea Gray's Inn.
Lumea îi spune nebunul pașnic. Camera îi e plină de cărți copilărești, inofensive, pe care le răsfoiește ore întregi. Tot ce și dorește în viață este să nu trebuiască să gândească. Din vreun motiv special, gândirea i-a devenit un lucru insuportabil și fuge ca de ciumă de orice formă a imaginației. Uscățiv, posomorit și ridat, unii afirmă totuși că n-ar fi atât de bătrân pe cât arată. Pradă unei terori eterne, tresare la cel mai mic zgomot auzit. Ochii îi se măresc atunci nemăsurat și fruntea îi se acoperă de sudoare. Nu mai are nici prieteni, nici camarazi, fapt ce îl scutește să răspundă la întrebări. Cei care l-au cunoscut odinioară pe acest ins erudit, pe acest estet, spun că îi apucă sincer mila văzându-l acum. I-a pierdut treptat din atenție în decursul anilor, iar astăzi nimeni n-ar putea spune despre el dacă e plecat din țară sau dacă nu cumva se ascunde de cunoștințe într-un refugiu izolat. Instalat de 10 ani la Gray's Inn, nu și-a evocat niciodată trecutul, până în seara când tânărul Williams a cumpărat scrierea intitulată Necronomicon. Williams era un visător de 23 de ani. Când se așeză în locuința aceea veche, simți imediat straniul suflu cosmic ce emana dinspre bătrânul încărunțit care și avea camera vis-a-vis de ei. Și reuși să-și impună prezența acolo unde prietenii de demult eșuaseră. Crizele de spaimă ce puneau uneori stăpânire pe acest observator atent, descărnat și înfricoșat, îl fascinau. De fapt, omul își petrecea timpul privind și ascultând, mai mult cu sufletul decât cu ochii și urechile. Mai părea, de asemenea, că încearcă să fugă de ceva, scufundându-se în romane vesele și insipide. Dar atunci când clopotele bisericilor începeau să bată, lăsa la o parte totul, își astupa urechile, iar urletele sale, cărora li se alătura și pisica, nu încetau decât odată cu ultima bătaie de clopot. Williams se străduise adesea să descopere secretul vecinului său, dar fără rezultat. Ciudatul bătrân se manifesta în deplin, contrast cu înfățișarea sa fizică. Veșnic afișa un surâs și trâncânea febril, înflăcărându-se copilărește din fleacuri. Câteodată, vocea lui atingea tonuri false care i-o făceau incoerentă. Totuși, Williams nu fu uimit să laudă pomenind de Harrow și de Oxford, căci replicile sale, chiar și cele mai anodine, purtau amprenta unei vaste erudiții. Cunoscutul se dovedi a fi lordul Northam, al cărui castel situat în Yorkshire ajunsese în miezul unor povestiri bizare. Când Williams încercă să aducă vorba despre originile romane ale respectivei clădiri, lordul Northarn refuză să admită că ar fi fost ceva neobișnuit prin locurile acelea și pufni în râs la aluziile ce priveau criptele subterane, săpate în stâncile dure din coasta Mării Nordului. Lucrurile rămaseră astfel până în seara când Williams aduse Necronomiconul scris de arabul nebun Abdul al-Hazred. De existența acelei cărți blestemate știa de la vârsta de 16 ani. De atunci se interesa de fantastic și tot atunci un librar bătrân. Din Chandos Street îi vorbise despre documentul acela teribil care îi făcea să pălească de spaimă pe toți cei ce îl ținuseră în mână. Librarul îi spusese că numai 5 exemplare scăpaseră de ruguri și de interdicții. Fiecare era ascuns cu spaimă de către deținătorul său. Din întâmplare, Williams descoperise o copie în prăvălioara unui evreu, în sordidul cartier Claremarkt, unde târguia adesea lucruri stranii, și reușise să o cumpere pe un preț neînsemnat. Odată intrat în posesia lucrării, îl văzu pe bătrânul Levitt petrecându-l cu un zâmbet semnificativ ascuns în punctul lui creață și chiocotind într-un chip îngrijorător. Masiva copertă de piele, cu închizători rezistente, era atât de frumoasă și prețul de o modestie atât de incredibilă, încât Williams, recitind titlul operei rarisime, trăi o bucurie imensă. Unele diagrame ce figurau în textul latin îi stârniră un torent de amintiri atât de neliniștitoare, de misterioase, că se apucă îndată să le descifreze. Când, însă, pricepu că amestecul de caractere gotice și de latină vulgară îi depășea priceperea lingvistică, fu nevoit să apeleze la ajutorul ciudatului său prieten, lordul Northam, care tocmai îi împărtășea pisicii diverse înțelepciuni inutile, tresări violent la intrarea tânărului. Văzând titlul volumului adus de el, bătrânul leșina. După ce și reveni în simțuri, își spuse povestea fantastică a unei nebunii, pe un ton murmurat,
grăbit și plângăreț, pe care și el voia convingător, ca să-și oblige tovarășul să ardă ediția aceea blestemată și să-i risipească în vânt cenușa. Cartea, susținea Lordul Northam, aducea nenorocirea încă de la primele pagini și el însuși n-ar fi ajuns să decadă atât alși dacă nu și-ar fi împins cercetările atât de departe. Lordul Northam era al 19-lea baron dintr-o iviță cu începuturile pierdute mult în urmă. O tradiție de familie pretindea că neamul urca în epoca de dinaintea saxonilor, până la un anume Luneus Gabinius I Capito, tribun militar în legiunea a treia a lui August, staționată la Lindum, în Britania Romană, îndepărtat în grabă de la comandă pentru că participase la niște rituri ce nu aparțineau niciunei religii cunoscute. Gabinius, se spunea, descoperise în peretele falezei o peșteră unde se adunau pe întuneric niște personaje stranii, venite să facă acolo semnul străvechi. Creaturile acelea, de care și bretonii se temeau, erau ultimii supraviețuitori ai unui ținut de la Apus, dispărut sub ape, și în urma căruia nu rămăseseră decât insule presărate cu cercuri de piatră și menhiri. Legenda afirma că Gabinius poruncise să se zidească deasupra acelei grote interzise o citadelă inexpugnabilă, pe care picții și saxonii, danezii și normanzii n-au reușit niciodată să cucerească. Nu era sigur că viteazul locotenent al prințului negru pe care Eduard al III-lea îl făcuse baron de Northam cobora din spița amintită, dar așa se spunea și lucrul nu părea de necrezut. În fond, donjonul de piatră al citadelei semăna în mod surprinzător cu arhitectura zidului lui Hadrian. În copilărie, Lordul Northam fusese asediat de vise bizare, atunci când dormea în partea cea mai veche a castelului. Își făcuse obiceiul ca, la deșteptare, să caute în memorie scenele stranii, situațiile confuze și impresiile vagi pe care le simțise sau în care se găsise în somn, toate foarte diferite de experiența trăită. Deveni un visător în replică la o viață monotonă ce nu-i oferea nicio mulțumire. Înflăcărarea îl conduse spre niște impresii închipuite și himerice, odinioară familiare, astăzi străine de acest pământ. Era convins că lumea noastră terestră alcătuie doar un simplu atom pierdut în mijlocul unui univers imens și neliniștitor, încredințat, la fel, că pomenitele spații ale necunoscutului presau asupra sferei cunoscutului, gata să o străpungă din toate părțile. Northam își însușise în tinerețe și în primii ani ai maturității toate cunoștințele posibile în legătură cu religia și cu misterele ocultismului. Dar, cu trecerea vremii, limitele și banalitatea existenței ajunseră din ce în ce mai intolerabile. Îl apucă atunci pasiunea pentru satanism, petrecându-și cea mai mare parte a timpului cu mistuirea la comă a tuturor doctrinelor și teoriilor ce păreau să-i promită alte deschideri decât neschimbatele și strictele legi ale naturii. În cărți precum Relatarea Himerică a lui Ignatius Donnelly despre Atlantida, sau cele scrise de o duzină de precursori ai lui Charles Fort, găsea divagații entuziasmante. Nu ezită să străbată leghe după leghe pentru a vedea la fața locului vreun detaliu straniu referitor la istoria unei anume așezări. Odată porni prin deșertul arabic în căutarea unei cetăți fără nume despre care auzise vag vorbindu-se, fără să o fi văzut însă vreodată cineva. O convingere neclintită, fanatică, îl făcea că creadă că pe undeva există o poartă ce îi îngăduie găsitorului său să pătrundă în adâncul misterelor ale căror ecouri îi obsedau memoria. Poate că aceste ecouri îndepărtate existau cu adevărat în lumea vizibilă, ori poate că nu erau decât o extrapolare a spiritului său rătăcit. Dar, iarăși, poate că într-o parte neexplorată a creierului său deținea cheia misterioasă, cheia ce deschidea pentru el, în sfârșit, poarta civilizațiilor uitate și viitoare și trecerea spre dimensiunile pierdute prin care avea să ajungă la stele, la infinit, la eternitate. Cartea. Amintirile mi sunt foarte confuze. Nu reușesc deloc să-mi precizez unde încep, întrucât uneori îmi pare că am deja în urmă un imens număr de ani, iar în alte momente cred că prezentul meu nu-i decât un punct izolat într-un infinit cenușiu și inform. Nu știu nici măcar cum să comunic acest mesaj. Conștient de faptul că sunt pe cale să-l scriu, am vaga impresie că îmi va fi necesară o intermediere străină și, fără îndoială, cumplită, ca să îngăduie mesajului să fie ascultat acolo unde doresc. Surprinzător de nesigură este și identitatea mea.
Am sentimentul că aș fi suferit un șoc puternic, datorat monstruoasei mulțimi de cicli cuprinzând experiențele mele unice și incredibile. Experiențele pomenite și-au avut originea în cartea aceasta mâncată aproape în întregime de Molly. Îmi amintesc că am găsit-o într-un loc slab luminat, nu departe de țărmul negru și uleios peste oare zac mereu pături groase de ceață. Era un spațiu foarte vechi, cu pereții, până la tavan, acoperiți de rafturi înțesate de volume pe jumătate putrede. Existau cărți în toate încăperile și în toate ungherele. Unele erau strânse în cutii grosolane, altele în grămezi, pe jos. Într-una din ele am descoperit obiectul. N-am aflat niciodată titlul acestei lucrări, căci îi lipseau primele pagini. Pe când o ridicam, s-a deschis singură undeva, spre sfârșit, iar cele văzute acolo m-au stârnit teribil. Era o listă cu lucruri de făcut și de spus, în care am recunoscut o formulă interzisă, neagră, de felul celor citite de mine în scrierile ezoterice ale vechilor cabaliști porniți în căutarea secretelor universului. Aveam în mâini ghidul, cheia la care visează misticii încă din primele ere ale omenirii, pentru a trece dincolo, în domeniul insondabilului. Vreme de secole, oamenii încercaseră zadarnic să regăsească formula aflată acolo, în acea carte foarte veche. Literele mari și înfricoșătoare ale frazelor latinești nu fuseseră imprimate de vreo tiparniță, ci înscrise de mina unui călugăr pe jumătate nebun. Când am luat documentul, bătrinul care rângea într-una a făcut un gest straniu cu mina și am simțit multă vreme privirea șireată scormonindu-mă. N-a acceptat să-i plătesc, dar abia cu mult mai târziu am înțeles de ce. Pe când mergeam grăbit pe străduțele șerpuitoare și necate în ceață din lungul cheiului, am avut impresia neliniștitoare că mă urma pe furiș un zgomot de pași înăbușiți. De o parte și de alta a străzii, casele înclinate, seculare, dădeau semne că se trezesc la viață. Îmi păreau răutăcioase și malefice, ca și cum din pământ ar fi eropt pe neașteptate un curent de intenții maligne. Aveam impresia că zidurile, frontoanele de cărămidă mucegăită, de gips și bârne năpădite de ciuperci, și ferestrele semănând cu niște fațete de diamant, toate mă aținteau, toate ieșeau în întâmpinarea mea, să mă strivească. Nu citisem decit ultimul fragment al incantației blasfematorii înainte de a închide cartea ca să o duc acasă. Locuiam într-o clădire mare și liniștită, și cred că aveam o familie. Știu că erau acolo mulți servitori, însă nu-mi mai amintesc în ce an s-au petrecut toate acestea, deoarece de atunci încoace am trăit veacuri de aventuri, pierzând complet noțiunea timpului. Pe la miezul nopții m-am dus să mă închid, palid de emoție, în mansarda pe care mi-o amenajasem special pentru cercetările mele secrete. La flacăra unei luminări cu ceara picurândă, deranjat doar de bătăile ritmice ale orologiilor din vecinătate, am început să citesc cu lăcomie manuscrisul. Ascultam vibrația bătăilor cu o intensitate aparte, ca și cum m-aș fi temut să nu descoper cumva, printre notele obișnuite, vreun sunet venit de dincolo de mormânt. Dar cea dintâi bizarerie s-a produs sub forma unui râcâit în fereastra cea mai de sus, care domina toate acoperișurile orașului. În clipele acelea citeam cu glas tare paragraful al 9-lea din prima parte a documentului și am priceput imediat despre ce era vorba. Râcârtul îmi dădea de știre că tocmai depășisem pragul dinspre domeniul umbrelor și că n-aveam să mai fiu singur. De fapt, am intrat într-un vârtej unde timpul și imaginile erau complet deformate. În zori am observat că tencuiala pereților și decorația rafturilor se schimbaseră, încăperea nu mai era aceeași. Ca urmare, n-am mai recunoscut nicicând nimic din lumea în care mă născusem. Prezent, trecut, viitor, totul se amesteca. Obiecte odinioară familiare îmi păreau brusc străine, într-atâta se lărgise viziunea mea asupra lucrurilor. Începând de atunci, am fost purtat printr-un vis fantastic unde formele îmi erau, în cel mai bun caz, pe jumătate știute, dar de cele mai multe ori total necunoscute. Fiecare poartă de care treceam mă antrena mai departe și mai adânc în fantasmagorie. Îmi era tot mai greu să recunosc obiectele uzuale din sfera strâmtă ce fusese a mea vremea atât de îndelungată. Ceea ce vedeam eu în jur nu vedea nimeni altul. Și, de frică să nu mă ia ceilalți drept nebun, am rămas singur, departe de agitația oamenilor. Câinii se temeau de mine,
căci simțeau umbra aflată de fiecare dată în preajma mea. Îmi petreceam timpul citind cărți uitate și secrete, manuscrise de vrăjitorii care, pe măsură ce treceam fără oprire de noi praguri, mă împingeau spre inima neștiutelor lumi cosmice. Țin minte o noapte când am trasat pe jos 5 cercuri concentrice, de foc, și stând în picioare în cel din mijloc am recitat una dintre îngrozitoarele litanie duse de trimisul Tartarului. Într-o clipită pereții s-au topit și un suflu întunecat m-a purtat prin spații cenușii, de nepătruns, la câțiva kilometri deasupra piscurilor oțelite ale unor munți misterioși. După o beznă deplină, lumina miriadelor de stele alcătuie constelații monstruoase. Treceam în zbor peste o câmpie înverzită pe care zăream acum turnurile întortocate ale unui oraș cumplit. Nu văzusem niciodată și nici nu citisem sau visasem despre ceva asemănător. Coborând spre centrul orașului, am distins o imensă clădire de piatră. M-a cuprins o teamă înfiorătoare. Am țipat, zbătându-mă să nu mă zdrobesc de ea. După un moment de inconștiență, m-am regăsit în mansardă, întins cât eram de lung peste cele 5 cercuri fosforescente. Călătoria aceea n-a fost nici mai mult, nici mai puțin bizară decât cele făcute de mine înainte. Spaima, însă, mi-a fost violentă. Ajunsesem prea aproape de hăurile terifiante ale lumii de dincolo. Ca urmare, am devenit mai prudent în ce privește incantațiile, căci n-aveam nici cea mai slabă dorință să mă rup definitiv de lume și să plonjez în niște genunchi necunoscute de unde să nu mai pot reveni nicicând. O apariție pe clar de lună. Morgan nu-i om de litere. De fapt, el nu-i în stare nici măcar să vorbească engleza corect. Acesta e motivul care m-a determinat să-mi pun întrebări în legătură cu cele scrise de el, pe cind altora le-au stirnit râsul. În seara când i s-a întâmplat, era singur. Brusc, l-a invadat o dorință nestăvilită de a scrie. Apucând un stilou, a început să aștearnă rândurile următoare. Mă numesc Howard Phillips. Locuiesc pe College Street la numărul 6, 3, în Providence, Rhode Island. La 24 noiembrie 1927 evident, nu știu în ce an suntem acum, am căzut într-un somn bântuit de vise și nu m-am mai trezit de atunci. Visele au început într-un smârg sumbru și învăluit în ceață, sub un cer cenușiu de toamnă, la nord de o faleză povârnită, plină de licheni. Împins de nu știu ce forță obscură, am escaladat peretele unei râpe amețitoare, până când atenția mea a fost atrasă de deschiderile negre, căscate, ale unui mare număr de vizuini adânc înfundate în măruntaiele platoului stâncos. Pe măsură ce mă cățăram, mi-am dat seama că unele porțiuni ale drumului pe care apucasem erau atât de întunecoase, încât mă împiedicau să văd vizuinile, presupunând că ele ar fi existat pe acolo. Într-un loc din calea afară de obscur, am simțit cum mă cuprinde frica. Era ca și cum o emanație subtilă și impalpabilă ieșea din prăpastie să se înstăpânească pe sufletul meu. În beznă totală, n-am avut prilejul să verific dacă temerile mi erau întemeiate. Continuându-mi efortul, am ieșit în fine pe o platformă de piatră acoperită cu mușchi, luminată de o palidă rază de lună, care înlocuise astrul apus al zilei. În jurul meu nu era niciun semn de viață, însă am distins imediat un zgomot aparte urcând din freamătul mlaștinii fetide de unde plecasem. Am mai mers câtva timp și am descoperit niște șine ruginite și stâlpi roși de cari, purtând încă fire slăbite. Urmând același drum, am ajuns curând în fața unui tramvai galben. Avea numărul 1852. Era un vehicul de tip comun, cu 2 vagoane, folosit cu regularitate între anii 1900 și 1910. Era gol, în stare de funcțiune, gata de plecare. Absența conductorului nu putea fi decât de scurtă durată, fiindcă motorul torcea lin, făcând să tresalte frâna pusă. Intrigat, am urcat în cabină ca să aprind lumina. Nu exista nici o manetă de control. Năucit, m-am pregătit să urc în alt vagon, dar chiar atunci am auzit iar barară foșnind în stânga mea. 2 siluete sumbre au apărut în lumina lunii. Cele 2 creaturi purtau caschetele regulamentare ale companiei de tramvaie și e limpede că erau controlorul și conductorul vehiculului. Pe neașteptate, unul dintre ei a adulmecat într-un chip bizar și a înălțat fața spre cer și a început să urle la lună. Îndată,
Celălalt s-a lăsat să cadă în 4 labe și a alergat spre vagon. Am sărit afară ca un smintit, fugind pe platou până la sufocare, până când, epuizat, m-am prăbușit la pământ. Nu vederea controlorului ce alerga în 4 labe mă speriase într-atâta, ci conductorul, căci chipul său nu era decât un con alb, terminat printr-un tentacul roșu ca sângele. Chiar dacă știam prea bine că era doar un vis, îl simțeam teribil și dezagreabil. Din acea noapte de groază, mă rog într-una să mă trezesc. Degeaba. Am devenit, prin urmare, unul dintre locuitorii acestui univers de coșmar. Prima mea noapte s-a risipit odată cu zorii. Rătăceam fără țintă peste pământuri mlăștinoase și singuratice. Când a revenit noaptea, încă mai rătăceam, sperând să mă trezesc. Dar deodată, dând la o parte stuful, am văzut vechiul tramvai și, alături de el, o apariție cu fața conică, ridicându-și capul spre cer și urlând la lună. În fiecare zi se întâmplă la fel. Și în fiecare noapte mă regăsesc în locul acela oribil. Încerc să stau nemișcat când vine noaptea, însă în somnul meu trebuie să merg, căci de fiecare dată când deschid ochii am dinainte apariția aceea cumplită, orlând la luna palidă. Și de fiecare dată fug, alerg ca un dement. Doamne, când o să mă trezesc? Asta-i ce a scris Morgan. Trebuie să mă duc la numărul 66 de pe College Street, în Providence, însă mă tem de ceea ce aș putea descoperi acolo. Hipnos. Apropo de somn, aventură sinistră de fiecare seară, se poate spune că oamenii dorm zi de zi cu un curaj care n-ar putea fi înțeles dacă n-am ști că-i rezultatul ignorării primejdiei. Baudelaire. Dacă universul adună la sânul său zei milostivi, fie ca aceștia să vegheze asupra-mi de-a lungul ceasurilor în care nici voința mea și nici drogurile nu pot să mă împiedice să cad în abisele somnului. Fără discuție, moartea e de compătimit. Dar cel ce renaște din profunzimile infernale ale nopții știe, în buimăceala lui, că pacea vine din abandonul definitiv. Nebun am fost când m-am decis cu frenezie să plonjez în misterele cărora omul nu le-a pătruns nici cin semnificația. La fel de nebun și prietenul meu nebun, sau zeu, singurul meu prieten, care m-a antrenat în această căutare și chiar m-a depășit, spre a sfârși în spaime ce mai pot, într-o zi sau alta, să fie ale mele. Ne-am cunoscut, țin minte, într-o gară unde el ajunsese ținta privirilor unui grup de curioși. Se găsea într-o stare de totală inconștiență, căzut pe jos, victima unui fel de convulsii ce îi lăsaseră corpul, plăpând și îmbrăcat în negru, într-o stranie rigiditate. Cred că se apropia de 40 de ani, întrucât fața lui, cu obraji scofulciți, era marcată de riduri adânci, păstrându-și totuși ovalul pur și o frumusețe de netăgăduit. În plus, câteva tușe de gri deschideau la culoare părul său des și ondulat, ca și barba scurtă și stufoasă, care în alte vremuri trebuie că fuseseră mai negre decât pana corbului. Avea fruntea albă ca marmura de Pentelia și atât de largă încât ai fi zis că ea unui zeu. În emoția mea de sculptor, mi-am spus că bărbatul acela era un faun din Grecia antică, ieșit din săpăturile unui templu în ruină și proiectat nu se știe curț în lumea noastră tristă pentru a fi supus probei nepăsării și uzurii devastatoare operate de timp. Când și-a deschis imensi ochi negri, lumina privirii sale adinei mi-a dat de înțeles că de aici înainte avea să fie singurul meu prieten, nu avusesem nici unul mai înainte, întrucât înțelegeam că ochii lui contemplaseră din plin măreția și spaimele imperiilor aflate dincolo de conștiința comună și de realitate. Imperiile de care mă îndrăgostisem în închipuire, căutându-le însă în van. Prin urmare, după ce am îndepărtat cu un gest mulțimea, i-am spus că trebuia să vină la mine, să-mi fie profesor și ghid în cercetările pe care le întreprindeam asupra misterelor insondabile. A încuvințat cu o simplă înclinare a capului. Mai târziu, am descoperit în vocea sa muzicală sunete profunde, de violă și de sfere de cristal. Stăteam împreună la taifas zi și noapte, în vreme ce îi sculptam bustul sau gravam în fildeș miniaturi ale chipului său, pentru a-i imortaliza expresiile. Despre studiile noastre nu-i cu putință să vorbesc, căci n-aveau nimic comun cu orice altceva din lumea asta, așa cum o cunoaște spiritul uman. Ele vizau universul fără conștiință, entitatea obscură, mai vastă și mai înfricoșătoare decât orice s-ar concepe de către cineva, aflată dincolo de materie,
de timp, de spațiu, și căreia nu îi se poate percepe existența decât în unele forme de somn, visele de dincolo de vis ce nu îi vizitează nicicând pe muritorii de rând, venindu-le doar celor cu imaginație, o dată sau de 2 ori în viață. La trezire, ceea ce ne rămânea din acest cosmos se pierdea în noi cum se pierde în aerul înconjurător balonașul de săpun suflat de un caragios. Odată lansat în atmosferă, el nu mai avea niciun contact cu sursa originii sale. Oamenii din știință nu-și prea fac probleme din asta, majoritatea nici nu știu cum stau lucrurile. Unii savanți au încercat să interpreteze visele respective. Zeii au râs. Un ins cu ochi de oriental a declarat că timpul și spațiul sunt relative. Oamenii au râs la rândul lor. Dar până și savantul nu făcuse decât să emită presupuneri. Eu am vrut să merg mai departe. Am încercat. Prietenul meu, de asemenea, a încercat. În parte a și reușit. Apoi ne-am asociat încercările și, ajutați de niște droguri exotice, am trăit vise teribile, interzise, în camera noastră din vârful turnului unui conac din comitatul Kent. Printre suferințele îndurate de mine în prezent, cea mai de nesuportat este neputința de a mă exprima. Ce am aflat, ce am văzut în decursul acelor ceasuri de explorare nelegiuită nu se poate povesti, fiindcă niciun limbaj nu conține simbolurile prin care asemenea experiențe s-ar face cunoscute. Într-adevăr, de la început și până la sfârșit, descoperirile noastre au fost exclusiv de domeniul simțurilor. Senzații fără nici o legătură clară cu impresiile ce pot fi înregistrate de sistemul nervos uman. Erau pur și simplu senzații, comportând însă elemente temporale și spațiale uluitoare, lucruri care, prin ele însele, nu aveau o existență distinctă ori definită. În cel mai bun caz, limbajul omenesc nu poate transcrie decât caracterul general al experiențelor noastre, și asta într-un fel de salturi sau zboruri planate. Pentru că, la fiecare din perioadele de revelație, o parte a spiritului nostru evada brusc din real și din prezent, ca să zboare grăbit către abisele brutale, obscure și îngrozitoare, destrămând uneori niște obstacole, mereu aceleași nori informi, aburi vâscoși. În timpul acestor zboruri tenebroase și imateriale, uneori eram solitari, alteori reuniți. Când plecam împreună, prietenul meu mi-o lua mult înainte. Puteam să-i sesizez prezența în ciuda mediului amorf în care ne scăldam, deoarece o imagine de-a lui mă bântuia constant pe parcursul călătorilor pomenite, plutind într-o lucoare aurie, fața sa e obrajii surprinzător de plini și de tinerești, cu privirea arzătoare, cu fruntea olimpiană, cu părul negru și barba abia crescută. Nu ne dădeam seama în ce fel se împlineau experiențele, căci timpul însuși devenise pentru noi cea mai pură dintre iluzii. Știu doar că trebuie să se fi petrecut ceva cu totul aparte, fiindcă am ajuns să descoperim, minunându-ne, că urmele anilor nu ne mai apăreau pe chipuri. Țelurile ne-au devenit păcătoase, cu alte cuvinte de o ambiție extremă. Nici un zeu, nici un demon n-au aspirat vreodată, până azi, la izbânzile evocate de noi cu voce scăzută. Tremur când vorbesc despre ele și nu îndrăznesc să fiu explicit. În respectul adevărului, trebuie totuși să spun că prietenul meu a așternut odată pe hârtie dorința pe care se temea să o formuleze prin viu grai, ceea ce m-a făcut să ard în grabă foaia blasfematoare, privind cu spaimă prin fereastra larg deschisă spre cerul înstelat. Presupune numai o presupunere că plănuise să subjuge propriei sale dominații cursul universului vizibil și, poate, încă și mai mult, voia ca pământul și stelele să se miște după cum poruncea el, iar destinul oricărei vietăți să-i aparțină. Afirm sub jurământ că nu împărtășeam asemenea aspirații. Indiferent ce ar fi putut spune sau scrie în sens contrau prietenul meu, ele trebuie considerate false, căci nu sunt eu omul care săriște miza sferelor fără număr, singurele în stare să garanteze reușita unei acțiuni. A venit o noapte în care vânturi năvălite din spații necunoscute ne-au rotit prin vidul fără capăt de dincolo de gând și concept. Percepții nebunitoare ne-au asaltat. Percepțiile infinitului, stârnind în noi ciudate spasme de bucurie, deși azi nu mă simt capabil nici să-mi amintesc pe de-a întregul senzațiile acelea și nici să descriu puținul de oare mi-aduc aminte.
După străpungerea nestânjenită a unei serii de obstacole persistente, am descoperit că fuseserăm purtați prin imperii infinit mai îndepărtate decât cele cunoscute de noi până atunci. Prietenul meu avea un considerabil avans față de mine în acest ocean de azur virgin și am putut citi o agitație funestă pe imaginea amintire a feței sale plutitoare, chipul acela luminos, cu o expresie foarte tinerească. Brusc, figura s-a întunecat, dispărând rapid, iar eu m-am simțit proiectat într-un obstacol pe care n-am mai putut să-l înving. Semăna cu celelalte, dar era totuși cu mult mai dens. Era o masă dură și, ca să spun așa, cleioasă dacă astfel de termeni ar putea fi aplicați unor calități analoge dintr-o lume imaterială. Mă izbisem de o barieră pe care prietenul meu o depășise fără dificultate. Mă zbăteam să-l ajung din urmă, tocmai când efectul drogului absorbit ajunse la capăt. Am deschis ochii, iar în colțul opus al camerei mi-am văzut camaradul, palid, încă inconștient, cu o expresie rătăcită, având o frumusețe sălbatică imprimată pe trăsăturile marmorene, sub lumina verde tildaurii a lunii. După un scurt răgaz, s-a mișcat. Să mă ferească cerul de spectacolul la care am asistat atunci. Nu pot să povestesc în ce fel urla, nici viziunile de infern necunoscut ce scânteiau vreme de o clipă în ochii lui negri, ieșiți din orbite de groază. Pot să spun doar că mi-am pierdut cunoștința. Am rămas leșinat până când s-a trezit singur și m-a scuturat, în dorința sa presantă de a găsi pe cineva dispus să-i îndepărteze din suflet furtunile de oroare și de amărăciune. Acesta a fost sfârșitul voluntarelor noastre explorări prin cavernele visului. Terorizat, zdrobit, tremurător și grav, prietenul meu care trecuse de barieră m-a avertizat că nu aveam voie să ne mai aventurăm vreodată prin imperiul acela. Îi lipsea curajul să-mi descrie ce văzuse. Mi-a spus însă, în deplină cunoștință de cauză, că trebuia să dormim cât mai puțin posibil, chiar dacă ar fi fost să apelăm la medicamente pentru a rămâne treji. Avea perfectă dreptate, iar eu urma să descoper curând teama imensă ce începea să mă invadeze de fiecare dată când alunecam în starea de inconștiență. La ieșirea din aceste somnolări inevitabile și de scurtă durată, păream mereu mai bătrân, iar prietenul meu, și el, îmbătrânea în chip neliniștitor. Este ceva cumplit să privești cum ți se adâncesc ridurile pe față și să constați că părul îți albește văzând cu ochii. Ne-am schimbat modul de viață. Prietenul meu, care nu mi-a spus niciodată nici cum îl cheamă și nici din ce neam se trăgea, trăise până atunci izolat. Dintr-o dată a început să deteste singurătatea. Noaptea, refuza să rămână singur, iar compania câtorva persoane nu era suficientă pentru a-l liniști. Doar o mulțime apreciabilă și voioasă îl mai domolea. Așa am ajuns să bântuim prin diverse grupuri de tineri. Acolo, chiar dacă înfățișările noastre și vârsta stârneau glume prostești, prietenul meu suferea mai puțin decât în solitudine. Îi era teamă mai ales să iasă afară când stelele începeai să strălucească, arunca atunci priviri îngrijorate spre cer, ca și cum ar fi căutat pe el urma unui lucru monstruos. Nu se uita mereu în același punct de pe firmament. Direcția privirii sale se schimba după o oră și după anotimp. Primăvara, ochii se întorceau spre nord-est. Vara privea chiar deasupra capetelor noastre. Toamna, spre nord-vest, iar iarna spre est și numai către dimineață. Serile de miez de vară îl aruncau într-o teroare indescriptibilă. După 2 ani, am sfârșit prin a pricepe că spaimele lui erau legate de un lucru foarte precis. Am dedus că fixa pe bolta cerească o pată care își schimba poziția odată cu anotimpurile, descoperind totodată că regiunea aceea de cer era a constelației Corona Borealis. Am închiriat o garsonieră la Londra. Nu ne despărțeam nici măcar o singură clipă, însă nu pomeneam deloc vremurile când încercaserăm împreună să cunoaștem misterele de dincolo de lume. Eram mai bătrâni, consumați de stupefiante, de permanenta noastră tensiune nervoasă și de desfrâurile vechi ce ne marcaseră viața. Kelia nu mi-a ocolit deloc prietenul. Barba și puținul păr rămas îi deveniseră albe ca zăpada. Obținuserăm o uimitoare victorie asupra somnului, pentru că dormeam cel mult o oră sau 2 pe noapte. Apoi a venit și un ianuarie plin de ceață și ploaie. Nu mai aveam bani pentru drog. Îmi vândusem toate statuile și miniaturile și îmi lipsea forța cu care să mai cioplesc marmura și fildeșul.
Ce brumă de energie îmi mai rămăsese nu conta, căci mă părăsise plăcerea de a da formă materiei. Am suferit amândoi cumplit. Într-o noapte, prietenul meu s-a prăbușit într-un somn ciudat. Scotea un fel de horcăit adânc și ore întregi am tot încercat să-l trezesc fără să pot. Scena mi-a rămas întipărită în minte cu toate amănuntele ei, întunecoasa noastră mansardă de sub acoperișurile bătute de ploaie, tic-tacul pendulei și acela, mai slab, al ceasurilor de mână așezate pe noptieră, pocnetul unui oblond al clădirii, departe, rumoarea orașului, estompată de ploaie și de ceață, și, lucrul cel mai cumplit, răsuflarea grea, adâncă, sinistră. Ce părea că măsoară momentele unei spaime supranaturale, agonia unui spirit pierdut prin sfere interzise, de neîncheiată, teribil de îndepărtate. Pe măsură ce îmi vegheam prietenul, tensiunea creștea în mine și m-am trezit asaltat de o mulțime de imagini mentale. Am auzit undeva bătând un orologiu, nu era al nostru, căruia îi lipsea clopotul și reveria morbidă mi s-a accentuat. Orologiu, timp, spațiu, infinit. Apoi spiritul meu a revenit în locuință. Peste acoperiș, peste ceață, ploaie și peste atmosfera însăși, Corona Borealis se ridica spre nord-est. Constelație de care prietenului meu părea să-i fie teamă și al cărei semicerc de stele, invizibil pentru ochii noștri, trebuie să fie inundat deja cu lumină roșiatică infinitele abise de azurși deodată. Auzul meu sensibilizat percepe un zgomot nou, un murmur lent și insistent, provenit din depărtări. Monoton și batjocoritor, apelul venea dinspre nord-est. Însă nu vuietul acela îndepărtat mi-a retezat orice inițiativă, lăsându-mi în suflet asemenea urme de groază că nu o să le uit nicicând. Nu din pricina lui tremuram din toate încheieturile, scoțând urlete care i-au făcut pe vecini și pe polițiști să dea fuga și să spargă ușa. Nu ce am auzit, ci mai curând ce am văzut. Căci în camera zăvorită, întunecoasă, cu ferestrele protejate de draperii, pătrunsese dinspre obscură regiune de la nord-est o înfiorătoare lumină auriu-roșiatică. Fasciculul luminos a trecut prin fereastră, dirijându-se exact spre capul celui adormit, ca pentru a-și depune întrânsul razele malefice. Imaginea amintirea feței lui mi-a apărut încă o dată așa cum mi se arătase în decursul călătorilor noastre prin genurile spațiului și timpului, când prietenul meu lăsa mult în urma sa frontiera tuturor lucrurilor secrete, ca să pătrundă în cavernele adânci și interzise ale cosmosului. Cum mă uitam la el, i-am văzut capul ridicându-se, ochii negri mișcându-se îngroziți, buzele subțiate întredeschizându-se pentru un țipăt prea înspăimântător ca să mai poată ieși. În clipa aceea, pe figura lui macabră, fascinantă și supranaturală, s-a imprimat o expresie de atât de cumplită teroare, cum nici cerul și nici pământul nu vor mai putea vreodată să-mi scoată în cale. În zgomotul tot mai amplu pe măsură ce se apropia de bârlogul nostru, n-am scos un cuvânt, străduindu-mă în schimb să urc la sursa blestemată a acelui vuiet, nu alta decât a funestei raze de lumină ce scălda imaginea nebunită a prietenului meu. Ceea ce am văzut într-o străfulgerare m-a făcut să cad într-o criză de epilepsie care i-a zguduit pur și simplu pe vecini și pe polițiști. Niciodată, în mod precis niciodată nu o să pot povesti ce am văzut, și chiar dacă mi-aș aduna toate puterile, nu sunt sigur că amintirea rămasă reprezintă tocmai acea viziune despre care știu doar că a fost cumplită. De puțin folos. Îmi ieși capul acesta țeapăn, căci dacă el a cunoscut mai multe decât mine, nu o să mai vorbească, însă nicicând. Dar de acum înainte voi avea mereu un ochi ațintit, spre nesățiosul și ironicul hipnos, stăpânul somnului, ca să mă apere de puterile delirante ale cunoașterii și ale filosofici. Nu știu în fond ce anume s-a întâmplat, cu exactitate. Asta întrucât nu numai că mie lucrul acela straniu și hidos mi-a dezechilibrat mintea, dar și pe ceilalți i-a lovit subit uitarea, care pentru ei era singurul remediu împotriva nebuniei. Au declarat, nu știu de ce, că nu avusesem niciodată vreun prieten, că doar arta, filosofia și viciul mi-au umplut viața tragică. În noaptea respectivă s-au ocupat de mine vecinii și polițiștii, iar medicul mi-a administrat un calmant. Nimeni n-a înțeles ce fel de coșmar se produsese. Nici prietenul meu doborât nu le inspira vreo milă, dimpotrivă,
Ceea ce au găsit pe patul camerei noastre i-a uluit în așa măsură încât s-au pornit să-mi aducă elogii. Acum am o reputație pe care nu o merit, chiar o disprețuiesc în vreme ce ședore întregi cuprins de disperare. Sunt pleșuv, plin de zbârcituri, barba mi-a devenit cenușie. Mă simt paralizat, drogurile au ajuns să mă dezaxeze, m-au ruinat. Timpul ce-mi rămâne de trăit mi-l dedic adorării și contemplării obiectului descoperit atunci. Ei refuză să creadă că mi-am vândut până și cea din urmă dintre lucrări și privesc în extaz obiectul ăsta mut, încredințat de raza de lumină. E tot ce-mi rămâne din prietenul care a făcut din mine o epavă, un cap de marmură magnific, demn de cei mai mari sculptori eleni, de o tinerețe atemporală. Chipul lui frumos are o barbă deasă și creață, buze surâzătoare, păr lung și buclat, o frunte olimpiană, încununată de maci. Ei spun că fața asta obsedantă eu însumi am sculptat-o și că mă reprezintă la vârsta de 20 de ani. Dar pe soclul său de marmură stă gravat cu litere grecești un singur nume, Hypnos. Sărbătoarea. Eram departe de casă și farmecul mării de la răsărit mă copleșea. În amurg, o auzeai spărgându-se de stânci și știam că se întinde de cealaltă parte a colinei pe care sălcii năduroase se răsuceau spre cer și spre cele dintâi stele ale serii. Întrucât cei de dinaintea mea mă chemaseră în orașul vechi, îmi urmam mersul prin zăpada proaspătă și groasă, pe o cale ce suia singuratică spre locul unde licărea Aldebaran printre copaci. Țineam drumul spre așezarea străveche, pe care nu o văzusem niciodată, visând-o însă mereu. Era vremea Iuletidei, pe care oamenii o numesc Crăciun, știind în adâncul inimilor că această sărbătoare e mai veche decât Bethlehemul și Babilonul, mai veche decât Memphis și omenirea. Era Iuletida, iar eu ajunsesem în sfârșit în fața vechii așezări de pe malul mării, unde locuiseră strămoșii mei și unde celebraseră sărbătoarea pe vremea când lucrul acesta era interzis. Aici își sfătuiseră copiii să țină sărbătoarea odată pe secol, pentru ca amintirea secretelor de demult să nu se piardă. Ai mei coborau dintr-un neam vechi, deja bătrân când țara asta a fost colonizată, acum 300 de ani. Și erau ciudați, fiindcă veniseră, popor întunecat și ascuns, din niște grădini miresmate, pline de orhidee. Vorbeau o altă limbă înainte de a o deprinde pe a pescarilor cu ochi albaștri. Acum sunt risipiți și practică rituri misterioase pe care nimeni altcineva nu le înțelege. În noaptea aceea reveneam singur în vechea așezare pescărească, așa cum poruncea tradiția. Căci numai cei săraci și singuri își mai amintesc. De partea cealaltă a colinei, târgul Kingsport se întindea sub brume, sub zăpadă, cu vechile sale giruete, cu clopotnițele, cu acoperișurile și hornurile sale, cu cheiuri și podețe, cu sălcii și cimitire. Vedeam nesfârșitele labirinturi de străzi povârnite, strâmte, întortocate, înălțimea abruptă dominată de biserică, pe care vremea nu cutează să o degradeze, și întinsă aglomerare de case coloniale, îngrămădite ori împrăștiate la toate nivelurile ca într-un joc de cuburi. Timpul plana cu aripile lui cenușii peste acoperișurile albite de zăpadă, peste ferestruici și ferestre cu geamuri minuscule, lumini în miezul unui crepuscul înghețat. Iar marea se azvârlea peste cheiuri putrede, marea secretă, imemorială, de unde mi-a venit poporul cândva. Alături de drum, în vârful colinei, sub rafalele vântului se ivea ceva mai înalt și mi-am dat seama că era un cimitir în care pietrele de mormânt ieșeau de sub zăpadă, ca unghiile descompuse ale unui cadavru gigantic. Lipsit de urme, drumul lăsa impresia unei singurătăți depline și câteodată mi se părea că aud în depărtare un scrâșnet oribil, asemeni celui scos de o spânzurătoare în vânt. Mi-au fost spânzurați 4 membri ai familiei în 1612, dar nu știam cu precizie în ce loc. Se făcuseră vinovați de vrăjitorie. Calea șerpuia, coborând panta spre mare. Mi-am încordat auzul ca să prind zgomotele vesele ale unui sat la ceas de seară, însă niciun sunet n-a ajuns până la mine. Mi-am zis că vechiul neam Puritan putea avea obiceiuri de Crăciun aparte și că, eventual, se rugă în tăcere la gura focului. Așa că n-am mai căutat ecouri ale bucuriei. Mi-am urmat drumul,
trecând de gospodăriile o lumini scăzute și cu ziduri de piatră, până în locul unde firmele vechilor prăvălioare și taverne scârțâiau sub briza sărată, iar ciocanele porților mărginite de coloane luceau de-a lungul ulicioarelor pustii. Văzusem niște planuri ale orașului și știam unde găsesc locuința familiei mele. Mi se spusese că aveam să fiu recunoscut și mi se va da binețe, căci legenda are memorie lungă. De asta mă grăbeam pe Box Street spre Circle Court, prin zăpada proaspătă ce acoperea dalele de piatră ale pavajului, acolo unde Green Lane se întâlnește cu Mark House. Vechile hărți erau încă folositoare și n-am avut niciun necaz, chiar dacă în Arkham m-au mințit pe semne, spunându-mi că tramvaiul vine până aici. N-am văzut niciun cablu pe deasupra capului meu. M-am bucurat că alesesem mersul pe jos, căci, văzut de pe colină, Târgul Alb îmi păruse magnific, iar acum ardeam de nerăbdare să bat la poarta celor de un neam cu mine, a 7-a casă pe stânga în Green Lane, cea cu acoperișul vechi și ascuțit și cu 2 caturi construite înainte de 1650. Apropiindu-mă, am observat lumină înăuntru. Privindu-i ferestrele împărțite în ochiuri de geam, mi-am zis că de la zidire casa nu se schimbase prea mult. Partea superioară ieșea peste strada îngustă și năpădită de ierburi, aproape atingând acoperișul casei din față, așa că mă aflam într-un fel de tunel. Nu exista trotuar, dar destule clădiri aveau intrările mult înălțate, încât ajungeai la ele pe o scară dublă cu balustradă de fier. Peisajul era ciudat. Îmi plăcea, însă aș fi preferat să văd urme pe zăpadă, oameni pe străzi și ferestre care să nu aibă perdelele trase. Pe când loveam în poartă cu arhaicul ciocan de fier, m-a încercat puțin teama. Frica se strecurase în mine, poate, din pricina trecutului meu bizar, a sării triste și a liniștii ciudate din acel vechi oraș cu obiceiuri insolite. Iar atunci când am primit răspuns la bătăile mele, teama m-a cuprins de-a binelea, fiindcă n-auzisem niciun pas înainte ca poarta să se deschidă, scârțâind. Bătrânul în cămașă de noapte și papuci care stătea în cadrul ușii avea o față inexpresivă, liniștitoare. Prin semne, m-a făcut să pricep că era mut. Mi-a scris un mesaj tradițional de bun venit, cu stilul, pe o tăbliță de ceară ținută la îndemână. Mi-a făcut semn să intru într-o încăpere joasă, cu luminări aprinse, cu grinzi aparente, masive și negre, și cu mobilier din secolul al XVII-lea, compus din foarte puține piese. Exista acolo o vatră monumentală și o vârtelniță asupra căreia stătea aplecată o bătrână cu șal și bonetă, depănând în tăcere. Locul avea o vagă umezeală și m-a mirat lipsa focului. Banca prevăzută cu spătar înalt stătea chiar în fața șirului de ferestre cu perdelele trase și părea să nu fie goală, deși nu eram sigur de asta. Nu-mi plăcea deloc ce vedeam, și iarăși mi s-a făcut frică. Teama îmi era alimentată de expresia întipărită pe fețele gazdelor mele. Nu li se mișcau ochii, iar pielea lor prea aducea aceară. Curând m-am încredințat că nu erau fețe, ci niște măști iscusite. Între timp, mâinile moi și înmănușate ale bărbatului scriau niște cuvinte pe tăbliță. Trebuia să aștept puțin înainte de a fi condus la locul sărbătorii. Arătându-mi un scaun, o masă și o grămadă de cărți, bătrânul a ieșit din încăpere, iar atunci când m-am așezat să citesc, am constatat că acele tomuri vechi și mucede conțineau teribilele minuni ale științei de Morister, redutabilul Sadducismus Triumphatus de Joseph Glanville, publicat în 1681, înspăimântătoarea Daemonolatreia de Remigius, imprimată în 1595 la Lyon, și, mai rău încă, Incalificabilul Necronomicon, volum pe care nu-l citisem niciodată, dar auzisem spunându-se lucruri monstruoase despre el. Nimeni nu-mi vorbea, însă distingeam scârțâitul firmelor în vânt, afară, și sfârâitul vârtelniței la care bătrâna cu bonetă depăna mai departe, tăcută. Am găsit că încăperea, cărțile și persoanele acelea erau sinistre și îngrijorătoare, cum însă vechea tradiție a înaintașilor mei mă poftise la niște sărbători stranii, am luat hotărârea de a mă aștepta la lucruri bizare. Prin urmare, am încercat să citesc și, curând, ceva descoperit în blestematul de Necronomicon m-a absorbit cu totul. O idee și o legendă prea oribile pentru o conștiință și un spirit clădite sănătos, când, deodată, am crezut că aud una dintre ferestrele camerei închizându-se, ca și cum ar fi fost deschisă pe furiș.
Asta părea că se întâmplă după un rit ce nu venea de la vârtelnița bătrânei. Vechea pendulă a bătut chiar în acel moment. După care n-am mai avut impresia că pe banchetă stătea cineva și am citit mai departe, concentrat și înspăimântat, până când a revenit bătrânul, încălțat cu cizme și îmbrăcat într-un larg costum de odinioară. S-a așezat pe bancă în așa fel încât nu-l puteam vedea. Așteptarea mi-a pus zdravă în nervii la încercare, starea agravată de cartea blasfematoare pe care o țineam în mâini. Când însă a bătut de 11, bătrânul s-a ridicat, a alunecat până la o enormă comodă sculptată și a scos de acolo 2 pelerine cu glugă. S-a înfășurat în una din ele, iar cu cealaltă a învelit-o pe bătrână, care se oprise din trudă ei monotonă. Apoi, împreună, s-au îndreptat spre ieșire. Femeia șchiopăta, iar bătrânul, după ce închisese necronomiconul, mi-a poruncit să-i urmez, trăgându-și gluga peste față ori peste masca aceea nepăsătoare. Am ieșit în rețeaua întortocată, neluminată de lună, a străzilor acelui oraș de o incredibilă vechime. Luminile din dosul ferestrelor cu perdele lăsate dispăreau una după alta, iar steaua câinelui fixa amenințător mulțimea siluetelor ce ieșeau din case pentru a alcătui o monstruoasă procesiune. Aceasta înainta pe ulicioare primejdioase, unde casele șubrede se prăbușeau în ruine, pe rând. Intra prin curți și prin cimitire, făcând ca felinarele agitate să formeze constelații bete. În mulțimea tăcută, îmi urmam gazdele înghiontit de coate ce păreau de o moliciune nenaturală și împins de piepturi și corpuri anormal de fleșcăite. Dar n-am văzut niciun chip și n-am auzit vreun cuvânt. Am remarcat că pelerinii avansau spre un punct în care se întâlneau toate străzile, pe vârful unei înălțimi din mijlocul orașului, dominată de o mare biserică albă. O văzusem de pe drum, pe înserate, iar ea mă făcuse să tremur, deoarece aveam impresia că Aldebaran se balansa deasupra clopotniței fantomatice. Biserica era înconjurată de un spațiu descoperit. Într-o parte, morminte spectrale. În cealaltă, o piațetă pavată de unde vântul măturase zăpada, loc mărginit de case arhaice, cu aspect neliniștitor. Focuri zglobii dansau pe morminte, lăsând să se vadă peisaje înfricoșătoare. În mod curios, însă, ele nu produceau umbre. Dincolo de cimitir nu mai erau case, încât puteam zări vârful dealului și scânteirea stelelor peste port, chiar dacă orașul era invizibil în noapte. Doar o singură dată un felinar s-a agitat oribil pe străduțele șerpuite, ajungând din urmă mulțimea care acum, în tăcere, se înghesuia în biserică. Am așteptat ca grupul să dispară prin intrarea întunecată, inclusiv cei rămași la urmă. Bătrânul mă trăgea de mânecă, dar eu hotărâsem să fiu ultimul care intră. Trecând peste prag, în interiorul templului plin și tenebros, m-am întors să mai văd odată lumea de afară, în vreme ce fosforescența cimitirului arunca reflexe infecte pe dalele din vârful colinei. M-au scuturat fiorii, căci, dacă vântul nu lăsase pe acolo multă zăpadă, rămâneau totuși niște fâșii pe drumul ce conducea la intrare, iar privirea mea fugară a înregistrat faptul tulburător că pe ele nu apărea nici o urmă de picior, nici măcar ale mele. Biserica era vag luminată de felinare, întrucât cea mai mare parte din mulțime dispăruse. Se scursese în lungul navei, printre bănci, până la trapa ce ducea la cavouri, căscată în chip înspăimântător chiar în fața amvonului. Mulțimea se adincea în ea fără pic de zgomot. Am coborât docil treptele roase și m-am trezit într-o criptă sumbră, sufocantă. Capătul acelei sinuoase procesiuni de noctambuli îți făcea cu adevărat silă, iar ierzându-i cum se strecurau într-un mormânt venerabil, i-am găsit încă și mai oribili. Apoi am observat că în fundul cavoului exista o deschizătură prin care pătrundea mulțimea. În clipa următoare coboram cu toții pe o scară în spirală, strimtă, umedă, cu un miros din calea afară de puternic, și care, rotindu-se la nesfârșit, se înfunda în măruntaiele dealului, trecând prin dreptul unor pereți monotoni, cu apa și roind pe ei. A fost o coborâre îngrozitoare. Într-o străfulgerare, am remarcat că pereții și treptele își schimbau aspectul, de parcă totul era acum cioplit în stâncă. Mai tare mă tulbură faptul că miriadele acelea de pași nu făceau niciun zgomot, nu trezeau niciun ecou. După veșnicia descinderii, am văzut niște căi de acces sau vizuini laterale, care, venite din adâncul tenebrelor neștiute,
comunicau cu acest puț plin de mistere nocturne. Curând erau foarte multe la număr, catacombe nelegiuite purtând o amenințare fără nume, iar duhoarea lor de putreziciune deveni repede insuportabilă. Știam că trebuie să fi străbătut dealul și să ne aflăm chiar sub Kingsport, așa că m-am cutremurat la gândul unui oraș atât de învechit și atât de ros de vermina subterană. Apoi am văzut sclipirea pâlpâitoare a unei lumini palide și am auzit plescăitul înșelător al unor ape tenebroase. M-am înfiorat din nou, căci întâmplările acelei nopți nu mi erau deloc pe plac. Aș fi vrut ca strămoșii să nu mă fi invitat niciodată să iau parte la ritul lor primitiv. Cum treptele și trecerile se lărgiseră, am distins un alt zvon, ca de flaut slab și tânguitor, și deodată s-a ivit în fața mea spectacolul nemărginit al unei lumi subterane, un mal întins și mâlos, plin de ciuperci, luminat de o coloană, de flăcări verzui și nesănătoase, îl scălda un fluviu larg, uleios, ieșit din abise îngrozitoare și nebănuite pentru a se vărsa în cele mai negre golfuri din oceanul imemorial. Apăsat, gâfâind, am privit întinderea aceea blestemată de ciuperci uriașe, de lepră dospită și apă noroioasă, observând că siluetele cu pelerine alcătuiau un semicerc în jurul coloanei pâlpâitoare. Era ritul Iuletidei, mai vechi ca omul și menit să-i supraviețuiască, ritul primitiv al solstițiului și al promisiunii unei primăveri ce urmează zăpezilor, ritul focului și al arborilor veșnic verzi, al luminii și al muzicii. În caverna stygiană am văzut făpturile acelea săvârșind ritul, adorând coloana de flăcări și aruncând în apă pumni de vegetație vâscoasă ce răspândea reflexe verzui cu aspect de clor. Am văzut acestea și am mai văzut ceva fără formă, chircit departe de lumină și suflând putere într-un flaut, iar pe când arătarea sufla astfel, mi se părea că aud bătăi înăbușite de aripi în întunericul fetid prin care nu puteam distinge nimic. Cel mai mult mă îngrozea însă coloana de lumină izbucnită asemeni unui vulcan din profunzimi insondabile, care nu producea umbre, spre deosebire de flăcările obișnuite, și împrăștia pe luciul pietrei o cocleală otrăvită. Din arderea aceea emana nu căldură, ci năclăiala morții și a descompunerii. Omul care mă adusese acolo se legăna acum lângă văpaia supranaturală. Făcea gesturi ritualice spre semicercul din fața lui. La un moment dat s-a prosternat în semn de adorație, ținând deasupra capului abominabilul Necronomicon pe care îl adusese cu sine. M-am prosternat și eu, căci scrierile strămoșilor mei îmi porunciseră să mă supun ceremonialului. Apoi bătrânul a făcut un semn către cântărețul din flaut pe jumătate ascuns în umbră, care și-a schimbat imediat melodia înceată cu un cântec ceva mai tare, pe alt ton, provocator, stârnind astfel o oroare pe cât de greu de imaginat, pe atât de neașteptată. Văzând acestea, aproape că m-am prăbușit pe solul acoperit cu licheni, răpus de o groază ce nu aparținea lumii noastre, putând ieși doar din absurdele spații dintre stele. Venită din tenebre de neîncheiată, de dincolo de lumina candrenoasă a văpăii, din străfundul tartarului pe care fluviul uleios îl străbătea, a apărut apoi o hoardă de făpturi înaripate, și familiare și hibride, pe care un ochi normal și o minte sănătoasă n-ar fi avut puterea să și le închipuie. Nu erau nici pedea, întregul ciori, nici cârtițe, nici vulturi, nici furnici, nici vampiri, nici ființe omenești în descompunere. Erau însă ceva de care nu pot și nici nu vreau să-mi amintesc. Ei înaintau șontăcăind, unii pe picioarele lor palmate, alții ajutându-se de aripile membranoase. Când au ajuns lângă mulțimea adoratorilor, siluetele cu glugi i-au încălecat și s-au îndepărtat una câte una în lungul acelui fluviu neluminat, prin surpături și galerii cumplite în care izvoare otrăvite alimentau niște cascade înfricoșătoare. Bătrâna plecase împreună cu mulțimea, iar bătrânul rămânea numai din pricină că eu, atunci când mi se ceruse, refuzasem să iau un animal și să-l încalec, cura făcuseră ceilalți. Ridicându-mă în picioare, am observat că informul cântăreț din flaut dispăruse, însă doi monștri așteptau răbdători. Întrucât nu mai voiam să merg înainte, bătrânul și-a scos stilul și tăblița, scriind pe ea că el unul era cu adevărat trimisul strămoșilor mei. Lui îi se datora faptul că în acel loc străvechi practicau cultul lui Iul. Revenirea mea și împlinirea celor mai ascunse mistere erau ceva hotărât.
A scris toate acestea cu litere de demult și, deoarece eu mai ezitam, a scos de sub pelerină un sigiliu și un ceasornic, ambele cu însemnele familiei mele, menite să-i ateste calitatea. Dovada era însă oribilă, întrucât din vechile documenta știam că acel ceasornic fusese îngropat odată cu unul dintre înaintașii mei, în 1698. Bătrânul și-a ridicat atunci gluga, să remarc cât de mult semăna cu cei din familia mea, dar n-am putut decât să mă înfior, convins că fața lui era abia o mască diabolică, de ceară. Animalele scurmau prin licăni și am văzut că bătrânul era, aproape, tot atât de nervos ca și ele. Când una dintre arătări începu să se legene, dând să se îndepărteze, el s-a răsucit brusc să o oprească, atât de brusc încât mișcarea i-a deplasat masca de ceară de pe ceea ce trebuia să-i fie capul. Și atunci, întrucât făptura de coșmar îmi tăia drumul spre scara de piatră de unde coborâsem, am sărit în fluviul uleios ce curgea gâlgâind către mare, m-am aruncat în zeama putredă a pământului mai înainte ca urletele mele delirante să atragă asupra-mi legiunile de cadavre din adâncurile pestilențiale. La spital mi-au spus că fusesem găsit pe jumătate înghețat, în zori, în portul din Kingsport, cramponat de un capăt de catarg pe care întâmplarea norocoasă mi-l scosese înainte. Mi-au spus că în noaptea precedentă, pe când traversam colina, greșisem direcția și căzusem de pe faleza de la Orange Point. Nu le puteam răspunde, din moment ce totul era fals. Totul era fals. Ferestrele largi se deschideau spre o mare de acoperișuri, dintre care doar unul din 5 era vechi, iar din stradă auzeai zgomot de tramvai și de mașini. Mi-au repetat insistent că tot ce vedeam acolo era Kingsport, iar eu nu puteam să neg. M-a apucat delirul, aflând că spitalul era așezat în apropierea vechiului cimitir. M-au trimis la spitalul Sfânta Maria din Yarkham, unde puteau să mă trateze mai bine. M-am și simțit mai bine, pentru că doctorii erau minți luminate. Și au folosit toată influența ca să-mi procure un exemplar din atât de rarul Necronomicon, de la Biblioteca Universității Miskatonic. Vorbeau de o psihoză, iar eu sunt de acord că ar fi mai bine să-mi descarc spiritul de obsesii. Am citit un capitol înspăimântător și fiorii m-au scuturat de 2 ori mai mult, căci, într-adevăr, pentru mine nu era ceva nou. Îl citisem deja, indiferent de ce spun amprentele, și era preferabil să fi uitat unde anume îl citisem. Visele îmi sunt pline de groază din pricina unor fraze pe care nu îndrăznesc să le citez. Nu o să citez decât un singur pasaj, pe care l-am tradus cât am putut de bine în engleză, din latina vulgară. Cavernele cele mai adânci, scrie arabul smintit, autorul Necronomiconului, nu pot fi observate de ochii văzători, căci ele ascund ciudate și înfricoșătoare minuni. Blestemat fie pământul unde gândurile moarta renasc sub înfățișării stranii și afurisită fie mintea ce nu are în ea pic de judecată. Ibn Sacabao a zis, cu multă îndreptățire, că-i fericit mormântul unde n-a zăcut niciun vrăjitor, fericit orașul în care vrăjitorii au fost făcuți cenușă. Căci se știe că sufletul celui cumpărat de diavol iese din stârvul său de lut, hrănind și învățând viermele ce roade, până când din putreziciune izbucnește viața, iar necrofagii pământului cresc și devin destul de tari încât să-l tortureze și se umflă groaznic ca să-l pustiască. Mari găuri sunt săpate în ascuns, pe unde ar trebui să fie îndestulători porii pământului, iar târătoarele au început să umble. Prizonierul faraonilor. Misterul trage la mister. După ce numele meu a devenit simbolul unor situații inexplicabile, m-am trezit implicat în istorii și împrejurări care, în mintea oamenilor, se legau de reputația și de ocupația mea. Majoritatea întâmplărilor respective nu prezentau un interes deosebit, însă unele au fost, totuși, dramatice. Dacă vreau câteva mi-au stârnit senzații plăcute și pline de risc, altele, în fine, m-au antrenat în niște cercetări științifice și istorice foarte profunde. Întotdeauna am vorbit fără reținere despre aceste evenimente și așa o să fac mereu, dar există una despre care până azi m-am ferit să pomenesc. O descriu aici numai și numai datorită insistențelor depuse de editorii acestui magazin, la urechile cărora povestea a ajuns sub forma unor zvonuri plecate din familie. Neabordat înainte, subiectul se referă la vizita particulară făcută de mine în Egipt, cu 14 ani în urmă, și despre care n-am vorbit din mai multe motive.
Pe de o parte, nu vreau să profit de niște fapte autentice, de circumstanțe aparent necunoscute miilor de turiști ce roiesc în jurul piramidelor, și nici de un secret atât de bine păzit de autoritățile de la Cairo. Pe de alta, ezit să relatez un incident în care imaginația mea delirantă a trebuit să joace un rol atât de însemnat. Ceea ce am văzut, ori ceea ce am crezut că văd, de bună seamă că nu s-a întâmplat. Am fost, probabil, victima și jucăria atmosferei stranii care mă înconjura. Amplificate de starea de exaltare în care ajunsesem din pricina unor împrejurări deja ieșite din comun, viziunile mele au fost, desigur, destul de puternice încât să mă antreneze în aventură, în acea noapte fatală și îndepărtată. Era în ianuarie 1910. Tocmai îmi sfârșisem un contract în Anglia și semnasem altul pentru un turneu prin teatrele australiene. Întrucât mi se acorda timp suficient pentru deplasare, am hotărât să mă aleg de pe urma ei cu avantaje maxime. Așadar, întovărășit de soția mea, am traversat în chip plăcut continentul și m-am îmbarcat pe vasul Malua spre Port Said. De acolo, îmi propuneam să vizitez principalele locuri istorice ale Egiptului de jos, înainte de a porni spre Australia. Călătoria a decurs agreabil, presărată cu numeroasele reprezentații date de un magician aflat la bord. Ca să-mi salvez liniștea, intenționasem să-mi păstrez anonimatul, însă am fost constrâns să mă trădez din cauza acelui confrate magician, preocupat să uimească pasagerii cu numere dintre cele mai comune. Asta a trezit în mine spiritul de concurență, obligându-mă să-mi spun numele. Menționez episodul datorită consecințelor stârnai de el, consecințe pe care ar fi trebuit să le prevăd când hotăram să-mi dezvălui profesia dinaintea unei mase de turiști aflați în drum spre Valea Nilului. Rezultatul a fost că de acum mi se știa identitatea oriunde mă duceam, ceea ce ne lipsea, pe soția mea și pe mine, de tihna căutată. Deși întreprinsesem croaziera ca să descoper diverse curiozități, devenisem eu însumi obiectul curiozității altora. Veniți în Egipt în căutarea pitorescului și misticii, am fost destul de dezamăgiți când vasul și-a aruncat ancora la Port Said. Dune de nisip, geamanduri plutind pe ape puțin adânci și un orășel european mohorât, fără niciun interes, cu excepția statuii lui Lesseps, toate acestea ne-au sporit nerăbdarea de a ajunge în sfârșit în zonele turistice importante. Prin urmare, am hotărât să mergem la Cairo, apoi la piramide, după care să luăm vaporul de Australia din portul Alexandria, incit să putem vizita așezările greco-romane ale acestei străvechi metropole. Călătoria pe calea ferată, cu o durată de 4 ore și jumătate, a fost suportabilă. Am văzut o mare parte din canalul Suez, de-a lungul căruia am înaintat până la Ismailia, și ne-am făcut o primă impresie despre Egiptul antic pe seama canalului restaurat din Imperiul Mijlociu. Orașul Cairo l-am descoperit pe înserate, o constelație sclipitoare care pur și simplu ne-a orbit, ajunși în marea gară centrală. Încă o dată, însă, am rămas dezamăgiți de faptul că tot ce vedeam era european, minus costumele și mulțimea pestriță. Un metrou prozaic conducea la o piață năpădită de mașini, de taxiuri, de tramvaie. Și roiau lumini pe toate clădirile și îndeosebi pe teatrul unde, fără succes, am fost invitat să mă produc. M-am mulțumit cu rolul de spectator și care fusese rebotezat de curând Cosmograful American. Ne-am suit într-un taxi care rula pe străzi largi și elegante, și am descins la hotelul Shefford. Cu serviciul impecabil din restaurant, cu ascensoarele și luxul anglo-american al ansamblului, Orientul misterios și trecutul imemorial păreau nespus de departe. Totuși, ziua următoare ne-a proiectat în plin miezul unei atmosfere demne de 1001 de nopți. Iar pe străzile cotite și în peisajele exotice din Cairo, părea să renască Bagdadul lui Harun al-Rashid. Orientându-ne după Baedekerul nostru, tocmai ne plimbam prin grădinile Ezbekiyeh în căutarea cartierului indigen când am acceptat serviciile unui cicerone gălăgios care, în ciuda întâmplărilor ce aveau să urmeze, s-a dovedit un maestru în felul său. Doar mai târziu mi-am dat seama că ar fi trebuit să cer un ghid autorizat. Omul era un individ simpatic, cu o voce neobișnuit de joasă, relativ curat. Semăna cu un faraon, pretindea să fie numit Abdul Rizi el Drogman și părea să aibă destulă autoritate asupra celor de condiția sa. Mai târziu,
Poliția avea să declare că nu-l cunoștea, adăugind și că Rees era un nume folosit de orice persoană ce se bucură de o oarecare influență, pe când Drogman nu era, se pare, nimic altceva decât stâlcirea grosolană a cuvântului întrebuințat pentru a desemna pe șeful grupurilor de turiști. Dragoman. Abdul ne-a condus către minunile de care doar auzisem vorbindu-se și pe care speram să le descoperim. Vechiul Cairo este prin el însuși o carte de istorie și un vis. E un labirint de xilieioare strâmte, parfumate cu mirodenii secrete, și ale căror balcoane în stil mor și ferestre în relief aproape că se unesc deasupra străzilor. În înghesuiala de pe drum se aud strigăte bizare, plesnituri de bici, scârțâit de căruțe, clinchet de clopoței de argint și răgete de măgari. Un caleidoscop de veșminte în toate culorile, voaluri, turbane și fesuri. Sacagii și derviși, câini și pisici, ghicitori de noroc și bărbieri își tăiau unii altora calea. Iar peste tot acest spectacol răsunau gemetele cerșetorilor orbi, ghemuiți sub arcadele porților, și chemările răztătătoare ale muezinilor din minaretele subțiri care se detașau pe cerul de un albastru profund și neschimbător. Am vizitat bazarele acoperite, mai puțin gălăgioase, găsindu-le la fel de încântătoare. Mirodenii, parfumuri, tămâie, covoare, mătăsuri, obiecte de pielărie se vedeau acolo din belșug. Mai departe ne-a atras privirile o coloană corintică provenită, poate, din Heliopolis, unde Augustus își plasase una din cele 3 legiuni egiptene de care dispunea. Antichitatea începea să se amestece cu exoticul. Apoi am văzut toate moscheile și muzeul, silindu-ne să nu îngăduim ca deliciile dăruite nouă de Arabia să fie șterse de farmecul mai plin de mister al Egiptului faraonic, emanat din inestimabilele comori ale muzeului. Acesta trebuia să ne încununeze vizita, dar deocamdată ne-am îndreptat întreaga atenție către gloria medievală a califilor, ale căror minunate morminte moschei alcătuiesc o necropolă ferică la marginea deșertului Arabiei. Pe lângă Sharaia Mehmet Ali, Abdul ne-a condus până la Bab al-Azab, vechea moschee a sultanului Hasan, flancată de turnuri în spatele cărora se ridică în pantă un drum cu ziduri pe margini, ajungând la puternica citadelă construită de Saladin din pietrele uitatelor piramide. Soarele apunea când ne-am început urcușul. Am înconjurat moscheea modernă a lui Mehmet Ali și am contemplat din înălțimea parapetului un Cairo mistic, un Cairo scânteietor, pe de-a întregul aurii, cu cupolele sale sculptate, cu minarete zvelte, cu grădini pline de strălucire. Marele dom roman al muzeului nou domina orașul, iar dincolo, de cealaltă parte a cursului galben și misterios al Nilului, se ascundeau nisipurile amenințătoare ale deșertului libian. Soarele roșu cobora spre orizont, aducând cu sine răcoarea crepusculului egiptean. Și pe când stătea în echilibru pe marginea lumii, ca acel zeu străvechi din Heliopolis, Ra-Harakt, pe fundalul roșu închis al luminii sale sângerii am văzut profilându-se contururile negre ale piramidelor de la Gizeh, având deja un mileniu vechime când Tutankhamon se urca pe tronul său de aur, în îndepărtata Teba. Atunci am știut că sfârșiserăm cu Cairo orașul Sarazin și că era timpul să gustăm acum misterele mai adânci ale Egiptului antic, negrul chem al lui Ra și al lui Amon, ai lui Isis și Osiris. În dimineața următoare, am vizitat piramidele. Am luat o trăsură ca să ajungem în mica insulă Chizereh, legată de malul Apusean printr-un mic pod englezesc. Am poftit în lungul drumului ce ținea malul, printr-o largă salbă de lebac, uri, trecând astfel de marea grădină zoologică de la periferia localității Gizeh. Apoi, pătrunzând în interior către Sharaia el Haram, am traversat o regiune cu canale noroioase și sate indigene mizerabile, până când obiectul interesului nostru s-a ivit din pâcla zorilor, răsfrângându-se în bălțile de pe marginea drumului. 40 de secole ne contemplau, așa cum le spusese acolo, soldaților săi, însuși Napoleon. Calea se înălța brusc și am ajuns pe platforma dintre stația de troleu și hotelul Mkna House. Abdul Rees, care ne cumpărase biletele pentru piramide, părea să se fi înțeles cu beduinii zgomotoși și agresvi dintr-un sat de case din chirpici, aflat nu prea departe. A reușit nu doar să îi țină la distanță, când îi deranjau cu insistențele lor pe toți călătorii,
dar a mai și obținut o excelentă pereche de cămile, luând pentru sine un măgar și încredințând conducerea animalelor noastre unui grup de bărbați și băieți mai mult costisitori decât utili. Distanța ce trebuia parcursă nu făcea necesară prezența cămilelor, însă n-am regretat că adăugam experienței noastre această formă puțin liniștitoare de transport în deșert. Ridicate pe un înalt platou stâncos, piramidele făceau parte dintr-o serie de cimitire regale și aristocratice din vecinătatea capitalei moarte, Memphis, aflată pe acest mal al Nilului, ceva mai la sud de Gizeh. Memphis își trăise apogeul între anii 3400 și 2000 înainte de Hristos. Cea mai mare dintre piramide, care e și cea mai apropiată de drumul modern, a fost construită de regele Cheops sau Khufu pe la anul 2800. Are mai mult de 100 de metri înălțime. La sud-vest, în ordine, se găsesc o a doua piramidă, construită după o generație de regele Khephren, mai mică decât precedenta, dar părând totuși mai mare, din pricină că e zidită pe un teren înălțat, și cea de-a treia piramidă, a regelui Mykerinos, cu mult mai modestă, edificată pe la anul 2700 înainte de Hristos. În marginea platoului, și la est de cea de-a doua piramidă, imagine pe care neîndoielnic Khephren a dorit să o lase despre sine lumii, se ridică monstruosul Sfinx mut, sardonic și înțelept pentru o întreagă eternitate. În diferite locuri se întâlnesc piramide mai mici și ruine ale piramidelor minore. Întreg platoul este presărat cu morminte de demnitari de un rang inferior celui regal. Acestea din urmă, la origine, erau marcate prin mastaba sau construcții de piatră semănând cu niște bancuri, de felul celor descoperite în alte cimitire din Memphis și al căror exemplu strălucit e mormântul lui Perneb de la Muzeul Metropolitan din New York. Dar la Gizeh toate aceste vestigii au dispărut, victime ale timpului și ale jefuitorilor, și doar cavitățile scobite în stâncă, umplute cu nisip sau degajate de arheologi, mai supraviețuiesc spre a-și atesta existența anterioară. Fiecare mormânt avea o capelă unde preoții și rudele ofereau hrană și rugăciuni defunctului. Sanctuarele micilor morminte sunt închise în acele mastaba de piatră, însă capelele mortoare ale piramidelor ce înmormântau faraonii erau temple distincte, construite la răsărit de piramidă și unite printr-un coridor cu un vestibul principal, propilele, în marginea platoului stâncos. Capela centrală ce conducea la cea de-a doua piramidă, pe jumătate scufundată în nisipuri, are o deschidere subterană la sud-est de Sfinx. O solidă tradiție i-a dat numele de Templul Sfinxului, ceea ce se justifică dacă Sfinxul îl reprezintă cu adevărat pe Khephren, botezătorul piramidei secunde. Există istorii care menționează un Sfinx de dinainte de Khephren, însă nimeni nu-i va cunoaște vreodată trăsăturile feței, fiindcă monarhul l-a înlocuit cu ale sale, pentru ca oamenii să poată privi colosul fără spaimă. În templul centrat s-a găsit, în mărime naturală, statuia din diorita lui Khephren, aflată în prezent la muzeul din Cairo. Statuia aceasta m-a impresionat mult, iar când am văzut edificiul, în 1910, era scufundat aproape cu totul în pământ, cu intrarea zăvorită pe timp de noapte. De lucrări se ocupau germanii, și războiul sau alte întâmplări au reușit să le întrerupă. Aș fi dat mult să știu ce s-a întâmplat cu un anume puț dintr-o galerie transversală, unde statuile faraonului au fost descoperite alături de unele reprezentând babuini. Printre beduini circulau niște zvonuri, dar Cairo rămânea mut în această privință. Traseul urmat de noi cu cămilele în dimineața aceea cotea brusc pe dinaintea sediului poliției, lăsând poșta, farmacia și prăvăliile în stânga. O pornea apoi spre sud-est, formând o buclă care înconjura platoul stâncos și se oprea în fața deșertului, chiar la poalele Marii Piramide. Am trecut de această construcție ciclopică prin latura ei răsăriteană ce domină o vale cu piramide mai mici. Dincolo de oare, la est, scânteiază Nilul etern, iar la vest sclipește deșertul cel veșnic. Cele trei piramide păreau foarte apropiate. Celei mai mari îi lipsea învelișul exterior, încât își lăsa la vedere lespezile enorme, pe când următoarele mai erau acoperite, aici-colo, de haina care le dăduse odinioară un aspect neted și finisat. Acum coboram spre Sfinx, amuțiți de fascinația teribililor săi ochi lipsiți de privire. Pe marele portal de piatră am distins cu greutate emblema lui Ra Karakht,
cu care Sfinxul a fost confundat într-o dinastie ulterioară. Cu toate că nisipul acoperise placa aflată între labele gigantice, ne-am rememorat inscripția lui Tutmosisiv și visul avut de acesta pe când nu era decât prinț. Surâsul Sfinxului ne-a produs atunci o vagă tulburare. Am început să ne gândim la legenda pasajelor subterane de sub înfiorătoarea creatură, coridoare ducând spre adâncuri pe care nimeni n-ar fi avut curajul să le aproximeze. Abisele acelea se leagă de mistere mai vechi decât dinastiile scoase de noi la lumina zilei și au o sinistră tangență cu prezența durabilă a zeităților nefirești, cu capete de animale, din vechiul panteon al regiunii străbătute de Nil. Deodată, mi-a trecut prin minte un lucru a cărui semnificație tragică n-avea să-mi apară decât după mult timp. Ceilalți turiști începeau să ne depășească, iar noi ne-am deplasat cu 50 de metri mai încolo, spre sud-est, până la intrarea în templul Sfinxului, despre care am mai spus că era marea intrare în coridorul ce ducea la capela mortoară din cea de-a doua piramidă. O apreciabilă parte a vestigiilor era încă ascunsă sub nisipuri. Coborând de pe cămilă și apucând-o printr-un pasaj mai nou spre culoarul de alabastru și spre marea sală cu coloane, am avut impresia că Abdul și funcționarul german nu ne arătau tot ce era de văzut. După asta am făcut circuitul convențional al piramidelor, vizitând a doua piramidă și ruinele capelei mortoare la est, a treia și piramidele miniaturale de la sud, ca și capela ruinată de la răsărit, mormintele din stâncă ale dinastiilor Aiva și Ava și faimosul mormânt al lui Campbell, al cărui orificiu obscur se afundă la 53 de metri sub pământ, până la un sarcofag sinistru, degajat din nisip de unul dintre conducătorii cămilelor noastre după o coborâre vertiginoasă, cu coarda. Niște strigăte au ajuns până la noi dinspre Marea Piramidă, unde beduinii înconjurau un grup de turiști propunându-le să asiste la o cățărare în viteză pe monument. Recordul urcușului și al coborâșului este de 7 minute. Dar numeroși localnici dornici de câștig ne-au asigurat că puteau face încercarea în numai 5 minute, dacă primeau un bacșiș substanțial. Nu s-a găsit niciun amator. Abdul ne-a condus el însuși în vârful construcției, fapt ce ne-a îngăduit să profităm de o priveliște negalată ca splendoare. Vedeam acolo nu doar îndepărtatul și luminosul Cairo, între colinii violete și aurii, ci și toate piramidele din ținutul Memphis, de la Abu Roas, în nord, până în sud, la Dashur. Piramida în trepte de la Saqqara, marcând trecerea de la mastaba spre piramida veritabilă, apărea distinct pe nisipul din zare, atrăgându-ne privirile. Chiar în apropierea acestei piramide de tranziție s-a descoperit celebrul mormânt al lui Perneb, la vreo 400 de mile în nordul văii stâncoase a Tebei, unde își doarme somnul Tutankamon. Din nou, emoția mi-a tăiat răsuflarea. Perspectiva a temporalității și secretele pe care fiecare dintre aceste vechi monumente păreau să le conțină mă umpleau de respect și de un sens al imensității, pe care nu-l încercasem nicicând înainte. Obosiți de urcușuri și agasați de beduinii săcăitori, care sfidau parcă prin manifestările lor toate regulile bunului gust, am renunțat să pătrundem în coridoarele înguste ale piramidei. Am văzut însă niște turiști curajoși pregătindu-se să intre în măruntaiele năbușitoare ale impresionantului mausoleu al lui Cheops. După ce am scăpat de paznicul nostru din partea locului, plătindu-el suplimentar, ne-am întors la Cairo cu Abdul Riz. Dar după amiază ne-a cuprins regretul că nu fuseserăm mai îndrăzneți. Se povesteau atâtea lucruri fascinante despre subteranele acelea. Evident, ele nu figurau în niciun ghid. Nu se spunea, oare, că exista un mare număr de coridoare cu intrările zidite în pripă și ascunse de niște arheologi discreți, care începuseră să le cerceteze? Bineînțeles, zvonurile nu se întemeiau pe nimic precis, însă era destul de curios faptul că vizitatorilor nu li se permitea niciodată să intre noaptea în piramide, iar în timpul zilei li se interzicea accesul în sălile inferioare ale criptei din Marea Piramidă. În acest ultim caz, poate că era de temut efectul psihologic, sentimentul pe care l-ar fi trăit vizitatorul îngropat sub uriașul bloc de zidărie, acestuia adăugându-i, se nevoia de a se târî printr-un coridor îngust pe care o capcană neînsemnată sau un accident cât de mic l-ar fi putut astupa. Toată povestea părea în egală măsură stranie și ademenitoare, încât ne-am decis să revenim cu prima ocazie pe platoul piramidelor.
Ocazia aceasta mi s-a oferit mie cu mult mai repede decât mă așteptam. În seara respectivă, zdrobiți de epuizantul program al zilei, turiștii din grupul nostru au optat pentru odihnă. Prin urmare, am ieșit cu Abdul Riz pentru încă o promenadă prin pitorescul cartier arab. Îl văzusem deja pe ziua, dar doream să-i cercetez ulicioarele și bazarul și, pe timp de noapte, când umbrele adinei și sclipirile plăcute ale luminii sporeau splendoarea cadrului. Mulțimea se rărea, însă locul era totuși animat și zgomotos când am nimerit peste un grup de beduini puși pe petrecere în piața Nahasin, bazarul pielarilor. Cel ce părea să le fie șef, un tânăr înfumurat, cu trăsături grosolane și cu fesul înclinat în chip provocator, ne-a observat și l-a recunoscut cu vădită nemulțumire pe ghidul meu, incompetent, dar semeț și disprețuitor. Mi-am zis că, poate, îl stârnise zâmbetul lui, acea ciudată imitație de rânjet întâlnită la Sfinx și pe oare o remarcasem adesea cu o iritare amuzată, sau pe semne nu-i plăcea vocea joasă, sepulcrală a lui Abdul. În orice caz, schimbul de insulte ancestrale a devenit cu rapiditate foarte viu. Și curând a zis, cum i se spunea când nu era blagoslovit cu vreun nume plin de desconsiderare, începu să-l tragă violent pe Abdul de veșminte, ceea ce s-a soldat imediat cu o ripostă brutală, degenerată într-o gâlceavă energică, în decursul căreia protagoniștii își pierdură sacrosanctele acoperitori de cap. Scandalul ar fi luat proporții, de bună seamă, dacă n-aș fi intervenit să-i despart cu forța. Primită la început rău de ambele părți, medierea mea a reușit în cele din urmă să impună un armistițiu. Beligeranții își potoliră mânia și, morocănoși, își puseră veșmintele în ordine. Cu un subit și profund aer de demnitate, amândoi încheiară un neobișnuit pact al onoarei, care, am înțeles imediat, la Cairo este un obicei ce urcă până în cea mai îndepărtată antichitate. Urma ca ei să-și rezolve neînțelegerea printr-un meci de box nocturn în vârful Marii Piramide, după plecarea ultimului amator de clar de lună. Fiecare dintre combatanți trebuia să-și adune o echipă de martori, iar întâlnirea, o succesiune de runde desfășurate în cea mai civilizată manieră posibilă, trebuia să aibă loc la miezul nopții. Întreg acest program m-a ațățat nespus. Lupta în sine promitea să fie spectaculoasă, iar gândul la scena ce urma să se deruleze în vârful anticei construcții ce domina platoul străvechi, sub luna lividă a primelor ceasuri dinspre dimineață, îmi punea în mișcare toate firele închipuirii. La cererea mea, Abdul a fost de acord să mă includă în grupul său de martori. L-am însoțit deci, în tot restul serii respective, prin diferite cotloane ale celui mai fierbinte cartier din oraș, în principal la nord-est de Ezbekiyeh, de unde și-a adunat o teribilă bandă de bătăuși. Imediat după ora 9, cocoțat pe măgari purtând nume la fel de regale ori la fel de sugestive pentru memoria turiștilor ca Ramses, Mark Twain, J.P. Morgan și Minnehaha, grupul nostru șerpuia prin aglomerarea de străzi în partea orientale, în partea occidentale. Am traversat Nilul, milos și plin de catarge, pe podul cu lei de bronz și am apucat-o într-un galop mărunt pe drumul spre Gizeh. Călătoria ne-a luat ceva mai mult de 2 ore. Ajunși la destinație, ne-am încrucișat cu turiștii întârziați pe calea de întoarcere, am salutat ultimul troleu al zilei și am rămas în sfârșit singuri cu noaptea, cu trecutul și cu luna spectrală. Apoi am zărit masivele piramide la capătul drumului. Păreau macabre, încărcate de o stranie și atavică amenințare pe care nu o remarcasem în plină zi. Până și cea mai mică dintre ele avea ceva înspăimântător. Ce să mai spui de aceea unde fusese îngropată de vie regina Nitocris, din dinastia Avia. Rafinata regină Nitocris, care își invitase într-o zi toți dușmanii la un mare ospăț într-un templu situat sub nivelul Nilului, înecându-i apoi prin deschiderea vanelor. Îmi amintesc că arabii murmurau lucruri stranii în legătură cu Nitocris și evitau cea de-a 3-a piramidă în anumite pătrare ale lunii. Iar Thomas More la ea se gândea, probabil, scriind aceste lucruri preluate de măscăricii din Memphis. Nimfa subterană cu lăcaș între gemele neînsorite și voioșii ascunși doamna piramidei. În ciuda grabei noastre, Aliziz și grupul său ne întrecuseră, căci am văzut siluetele măgarilor lor profilate pe platoul pustiu de la Kafrel Haram. Ne-am îndreptat către o sordidă așezare arabă din vecinătatea Sfinxului,
evitând drumul regulat ce duce la Mine House, unde polițiștii somnoroși și ineficienți ar fi putut să ne observe și să ne ia la întrebări. Acolo, nu departe de mormintele curtenilor lui Kefren, beduinii își lăsară cămilele și măgarii și ne conduseră printre stâncile nisipate până la Marea Piramidă. Arabii se cățărară grăbiți pe coastele mâncate de vreme ale edificiului. Abdul Riz mi-a oferit un sprijin de care nu aveam nevoie. Cum cei mai mulți dintre călători știu, vârful adevărat al acestei construcții a fost de mult erodat de vânturi, lăsând loc unei platforme de vreo 12 metri pătrați. Pe acest platou fantastic și sub ochiul sardonic al lunii se desfășură lupta, lăsând la o parte strigătele scoase de spectatori. Ea semăna cu toate celelalte lupte la care asistasem până atunci prin cluburile sportive. Lovituri, fente, parade, înfruntarea a fost scurtă și, în ciuda îndoielilor mele privitoare la metodele folosite, am simțit un fel de mândrie de proprietar când Abdul Riz fu declarat învingător. Împăcarea s-a produs incredibil de repede și, în mijlocul cântecelor, al declarațiilor de prietenie și al toasturilor ce urmară, îmi era greu să accept că doi oameni tocmai sfârșiseră bătaia. La un moment dat am avut impresia că eram în centrul discuției. Cu puțina arabă cunoscută de mine, am priceput că tovarășii mei discutau despre performanțele mele profesionale, despre capacitatea mea de a scăpa din orice loc unde aș fi fost închis. M-a surprins să văd că mă cunoșteau atât de bine, însă am remarcat la ei o oarecare ostilitate și destul scepticism cu privire la isprăvile mele. Puțin câte puțin, am avut revelația faptului că străvechea magie a Egiptului nu dispăruse fără să lase urme. Frânturi dintr-o bizară știință secretă și din practici religioase mai supraviețuiau pe ascuns, printre felahi, mergându-se până acolo încât izbânzile unui vrăjitor sau magician străin sunt mereu contestate și resimțite ca un afront. Îmi spuneam că ghidul meu cu voce joasă, Abdul Riz, semăna mult cu un străvechi preot egiptean ori, cu un faraon, sau cu un sfinx surâzător, iar asta mă făcea să mă simt stânjenit. Deodată, s-a produs un lucru menit să arate cât de just gândeam și să-mi blestem ușurința cu care acceptasem întâmplările nopții, fără să-mi dau seama că ele nu fuseseră decât pretexte. Brusc, la un semn discret al lui Abdul, întreaga bandă de beduini s-a aruncat asupra mea. M-au legat imediat cu niște funii groase, mai solid decât am fost legat vreodată, în întreaga mea viață, pe vreo scenă sau altundeva. Am început să mă zbat, însă mi-am dat seama curând că un singur om nu putea ține piept la vreo 20 de barbari viguroși. Mâinile îmi fură legate la spate, genunchii îndoiți la maximum, iar încheieturile brațelor și gleznele mi au fost de asemenea legate între ele prin corzi bine strânse. În gură mi-au înfipt un căluș sufocant și mi-au aplicat o legătură peste ochi. Apoi, pe când arabii mă purtau pe umeri, coborând piramida, am suportat răutățile ghidului, care își bătea joc de mine cu o plăcere diabolică. Mă asigura că puterile mele magice urmau să fie puse curând la încercare, eclipsând fără îndoială orice urmă din încrederea câștigată anterior, în decursul dificultăților îndurate de mine în America și în Europa. Egiptul, îmi spunea el, este foarte vechi. El e plin de mistere și de puteri de demult pe care experții de astăzi nu le pot concepe măcar. La ce distanță și în ce direcție mă purtau, n-aș fi putut spune. Eram incapabil să fac o apreciere exactă. Știam totuși că nu foarte departe, întrucât paznicii mei nu și-au grăbit niciodată pașii, iar pe umeri m-au ținut surprinzător de puțin. Mai tremur și azi de fiecare dată când mă gândesc la Gizeh și la platoul său. Dar în momentul acela aveam alte motive să mă simt nefericit, căci răpitorii, depunându-mă pe o suprafață mai curând nisipoasă decât stâncoasă, îmi trecură o funie peste piept și mă târâră câțiva metri, până la un soi de puț în care m-au împins destul de brutal. O vreme, mi s-a părut că secole întregi, m-am lovit tot de pereții de piatră zgrunțuroasă ai unei deschideri înguste pe care am luat-o drept unul dintre numeroasele morminte de pe platou. Aveam impresia unei descinderi la o adâncime înfiorătoare, aproape de necrezut. Oroarea situației mele creștea cu fiecare secundă. Mi se părea de neconceput ca o coborire prin stâncă să dureze atât de mult fără să atingi miezul planetei,
Sau ca o funie să poată fi atât de lungă încât să mă balanceze în adâncurile acelea blestemate și aparent fără fund, măruntaiele pământului. Știu în ce măsură poate deveni înșelătoare noțiunea de timp când ești scos din contextul normal, dar eram absolut convins că îmi păstrasem toate simțurile și nu exageram cruda realitate în care ajunsesem. Teroarea mea sporea proporțional cu viteza căderii. Acum, arabii desfășurau cu rapiditate frânghia aceea lungă, iar pereții aspri și apropiați ai puțului m-au zgâriat cumplit. Hainele mi erau zdrențuite, sângeram abundent. O amenințare abia definită îmi asaltă brusc nările. Era un miros pătrunzător de umiditate și de putreziciune, fără asemănare cu ceva simțit vreodată de mine. Apoi s-a produs cataclismul mental. A fost îngrozitor, de o hidoșenie dincolo de orice descriere, fiindcă totul se petrecea în suflet și e imposibil să dai amănunte despre lucrul acela. Era extazul unui coșmar, punctul culminant al posesiunii diavolești. Rapiditatea sa ținea de apocaliptic și satanic într-unul din momente plonjam în chip dureros în puțul strâmb care mă tortura cu milioanele sale de dinți, iar în celălalt eram pe cale de a pluti pe aripi de lilieci prin genunile infernului. M-am înălțat vertiginos spre culmile infinite ale eterului rece. Apoi am plonjat cu răsuflarea tăiată spre niște nadire dezgustătoare. Mulțumesc lui Dumnezeu că a făcut să se scufunde în neant furiile conștiinței mele, care îmi sfâșiau spiritul ca niște harpii. Oricât de scurt, răgazul acesta mi-a dat forța fizică de a îndura încercările încă și mai mari, de panică pur și simplu cosmică, prin care urma să trec. Treptat, mi-am revenit în simțuri după interminabila mea cădere prin spațiul stigian. Acest proces a fost de o durere infinită și colorat cu vise fantastice în care condiția mea, așa cum eram legat de mâini și de picioare, revenea adesea. Cât timp le trăiam, coșmarurile erau foarte vii, însă mi se estămpau în memorie aproape imediat. Curând am fost constrâns să fac apel la amintiri pentru a-mi explica teribilele evenimente ce veneau, reale sau imaginare. Visam că eram de dedesubtul unei labe enorme, o labă galbenă, păroasă, cu 5 gare, ieșită din pământ ca să mă înhațe și să mă strivească. Iar când m-am oprit să cuget asupra acestei labe, mi s-a părut că reprezenta Egiptul. În vis, am revăzut întâmplările săptămânilor precedente și m-am simțit antrenat, subtil și perfid, în plasa infernală a vechii vrăjitorii de pe Nil, de către un spirit ce exista în Egipt înaintea omului, și care va fi mereu prezent acolo după ce omul are să dispară. Am văzut oroarea a ceea ce antichitatea egipteană avea mai fioros, descoperind monstruoasa alianță pe care aceasta o stabilise mereu cu mormintele și cu templele morților. Am văzut procesiuni fantomă de preoți cu capete de taur și de șoim, de pisici și de ibiși, într-o neîncetată defilare prin labirinturi subterane și propile Titanite, pe lângă care omul nu-i decât o insectă, oferind sacrificii fără nume unor zeități indescriptibile. Coloși de piatră mărșăluiau prin noaptea nesfârșită, în fruntea unor hoarde de androsfinți rânjitori, conduși spre maluri de fluvii cu apă întunecată și stătătoare. Iar dincolo de toate acestea, am văzut încarnarea malefică a necromanției primare, neagră și amorfă, căutându-mă prin tatonări la comen întuneric ca să înăbușe în mine spiritul ce îndrăznise să o imite. În creierul meu a dormit lua contur o melodramă a aurii și a sinistrei urmăriri. Am distins sufletul negru al Egiptului, care mă fixa și mă chema prin șoapte neauzite. Mă atrăgea și mă antrena irezistibil până la niște catacombe faraonice lipsite de vârstă. Apoi chipurile din vis începură să capete aparență omenească și mi-am văzut ghidul, pe Abdul Riz, în tunică regală, cu surâsul disprețuitor al Sfinxului. Și am știut că trăsăturile sale erau ale lui Chefren cel Mare, acâfa de pe fața Sfinxului. Și am privit mina lungă, subțire și rigidă a lui Chefren, mâna văzută de mine la statuie de diorit de la muzeul din Cairo. Mă mir că n-am urlat descoperind că era a lui Abdul Riz. Mâna aceea, frigul și strânsoarea sarcofagului, gheața și îmbrățișarea mortală a vechiului Egipt, Egiptul necropolelor și al nopții, laba cea galbenă, lucrurile stranii care se șoptesc despre Chefren. Chiar atunci am început să mă trezesc, sau cel puțin să ies din starea de comă în care mă găseam. Mi-am amintit de lupta din vârful piramidei,
de trădarea beduinilor, de atac, de înspăimântătoarea descindere cu frânghia în niște insondabile adâncuri deschise în stâncă, de căderea vertiginoasă și nebunească într-un vid înghețat cu duhoare de putreziciune. Aveam acum senzația că stau întins pe o suprafață de piatră umedă, cu legăturile pătrunzându-mi dureros în carne. Era foarte frig și mi se părea că un ușor curent de aer trecea pe deasupra mea. Contuziile și tăieturile provocate de pereții zgrunțuroși ai puțului din stâncă mă făceau să sufăr cumplit, iar suflul de aer îmi ascuța și mai mult durerea. Simplul fapt că adia peste mine îmi producea cele mai intolerabile chinuri. Întorcându-mă, m-am simțit reținut de sus de funia cu care fusesem coborât. N-aveam idee la ce adâncime eram. Știam că obscuritatea din jur era totală sau aproape, deoarece nici o rază de lumină nu traversa pânza cu care fusesem legat la ochi. Părea că mă aflam într-un spațiu foarte larg, poate chiar capela intrării subterane la Chefren cel bătrân, în templul Sfinxului. Poate era un coridor interior pe care ghizii nu mi-l arătaseră cu prilejul vizitei mele de dimineață și de unde aș fi putut scăpa cu ușurință, dacă regăseam drumul spre intrarea zăvorită. Ar fi fost un traseu dificil, nu mai rău însă decât acela pe care îl și urmasem. Prima etapă pretindea să mă debarasez de legături, de căluși și de fâșia ce mi-acoperea ochii. Asta, o știam, n-avea să fie o sarcină prea grea, fiindcă experți mai îndemânatici decât arabii aceia încercaseră pe mine tot felul de legături cunoscute, fără a reuși vreodată să mă dovedească. Apoi mi-a trecut prin gând că arabii puteau foarte bine să alerge la intrare, așteptând acolo să mă alace, de îndată ce ar fi remarcat că mă desprinsesem din funia lor. Asta, bineînțeles, admițând că locul încarcerării mele era chiar templul Sfinxului lui Chefren. Deschizătura de sus, oriunde ar fi dat, nu putea fi prea departe de intrarea obișnuită. Nu observasem niciun orificiu de acest fel în decursul vizitei de peste zi, dar știam că pe lângă astfel de cavități afundate în nisip poți trece foarte ușor fără să le vezi. Gândindu-mă la toate lucrurile acestea pe când zăceam pe piatră, legat fedeleș și deprimat, aproape că uitasem de ororile descinderii mele abisale și de șocurile ce mă aruncaseră în comă cu atât de puțin timp înainte. Singura mea idee era să le pot face arabilor figura. În consecință, a luat hotărârea de a mă elibera de legături cât puteam de repede, ferindu-mă să trag de coardă, ca să nu mă trădez imediat. Dar o asemenea hotărâre nu putea fi realizată la fel de repede cum fusese luată. Câteva încercări preliminare îmi dovediră că era imposibil să încerc ceva fără să fac mișcări smucite. Acestea atras atenția beduinilor, căci am simțit inelele funiei căzând peste mine. În aparență, pricepuseră că mă străduiam să-mi câștig libertatea și lăsaseră să cadă capătul corzii, grăbindu-se probabil spre adevărata intrare a templului, ca să-mi pândească mișelește ieșirea. Gândul acesta mi-a fost alungat însă îndată și toate spaimele mele dinainte, legate de orari supranaturale și de mistere demonice, izbucniră și mai acut printr-un incident ce primea o semnificație din ce în ce mai înfiorătoare pe măsură ce mi elaboram planul filosofic. Am spus că funia se îngrămădea peste mine. Deodată, mi-am dat seama că ea continua să se adune grămadă, într-un mod de neconceput pentru o coardă de lungime normală. Prindea putere, devenind o avalanșă de cânepă acumulată jos și îngropându-mă pe jumătate sub inelele ce se înmulțeau rapid. Curând am fost cu totul acoperit și mă sufocam în vreme ce mereu adăugatele circumvoluții mă înmormântau, luându-mi aerul. Simțurile mi-au șovăit iarăși, încercam în van să lupt împotriva amenințării fatale. Mă tulbura nu atât faptul că sufeream chinuri dincolo de omenească putere de a îndura, nici că viața și răsuflarea mă părăseau cu încetul, ci înțelegerea lucrului implicat de lungimea supranaturală a corzii. Eram la o adâncime necunoscută și incalculabilă. Coborârea fără sfârșit și căderea mea vertiginoasă prin spațiu avuseseră loc, așadar, cu adevărat. Neîndoielnic, zăceam întins, dezarmat, în vreo cavernă fără nume, în inima planetei. Conștiința bruscă a groazei finale era insuportabilă. Și pentru a doua oară m-am năruit într-o uitare îndurătoare. Când spun uitare, nu înseamnă că n-aveam vise. Dimpotrivă, absența mea din universul conștient era marcată de viziuni ale celei mai amuțitoare orori. Doamne!
Măcar dacă n-aș fi citit atâtea lucruri privitoare la egiptologie înainte de a veni în această țară care e izvorul tuturor obscurităților și al tuturor spaimelor. Al doilea acces de inconștientă mi-a umplut din nou spiritul adormit cu secretele terifiante și arhaice ale ținutului. Printr-un hazard detestabil, visele mele se învârteau în jurul vechilor noțiuni privitoare la morți, la popasul lor în suflet și în corp, dincolo de mormintele misterioase, mai mult case decât locuri de îngropăciune. Mi-am rememorat, în niște vise despre care e mai bine să nu-mi amintesc, construcția particulară, complicată a mormintelor egiptene, ca și doctrinele extrem de bizare, de stranii, pe baza cărora fuseseră ridicate. Moartea și morții erau singura idee a unui astfel de templu. Oamenii aceia credeau în reînvierea trupului și îl îmbălsămau cu deosebită grijă, păstrând organele vitale în ulcioare ermetic închise alături de corp. Mai credeau și în alte două elemente, sufletul, care după judecata lui Osiris se lășluia în țara celor aleși, și obscurul, sinistrul ca, sau principiul vieții, rătăcitor prin lumile superioare și inferioare într-un chip oribil, pretinzând din vreme în vreme să intre în corpurile păstrate, să consume hrana adusă de preoți și de rubedenii în capela mortoară. Iar uneori cum se vorbea în șoaptă să ia corpul, ori dublul său de lemn care îi se îngropa întotdeauna alături, și să se dedea la practici morale, teribil de respingătoare. De-a lungul mileniilor, corpurile acelea admirabil închise, cu ochii sticloși fixați în tavan când nu erau vizitate de Ka, așteptau ziua în care Osiris va trezi la viață simultan și pe Ka, și sufletul, conducând întepenitele legiuni de morți afară din subteranele lăcașuri ale somnului. Urma să fie o resurecție glorioasă, însă nu toate sufletele erau alese și nici nu toate mormintele neviolate, încât trebuia să te aștepți la erori grotești și la niște anomalii înspăimântătoare. Chiar și astăzi, arabii vorbesc cu voce scăzută despre culte ce nu se pot mărturisi, practicate prin abise uitate, pe care doar acele cai invizibile și înaripate le pot vizita. Legendele cele mai înmărmuritoare sunt cele referitoare la niște creații perverse ale sacerdoțiului decădent, mumii realizate printr-o îmbinare artificială de trunchiuri și de membre omenești cu capete de animale, imitând zeitățile vechi. În toate epocile istoriei, animalele sfinte erau îmbălsămate pentru ca taorii, pisicile, ibișii, crocodilii vrăjitori să poată reveni într-o bună zi în plină glorie. Dar abia în perioada decadentă au reunit egiptenii omenescul și animalicul în una și aceeași mumie, într-o vreme când nu mai înțelegeau drepturile și prerogativele lui Ka și ale sufletului. Nu se vorbește, cel puțin nu public, despre ce s-a întâmplat cu aceste mumii compuse și e sigur că niciun egiptolog nu le-a găsit vreodată. Zvonurile purtate de arabi sunt cu totul fanteziste, nu pot fi luate în seamă la modul serios. Ei spun că bătrânul Chefren cel cu sfinxul, cu piramida a doua și cu templul alăturat trăiește în adâncurile pământului, căsătorit cu regina vampir Nitocris, și domnește peste mumii ce nu sunt nici oameni, nici bestii. Îi visam așadar pe Chefren, pe soția lui și bizarele lor armate de morți hibrizi, și iată de ce mă bucur că aspectul precis al viselor mele 5 a șters din memorie. Viziunea cea mai oribilă pornea de la o întrebare pe care mi-o pusesem în ziua precedentă, privind enigmatica sculptură din deșert, când încercam să-mi închipui cam pe la ce adâncime neștiută se făcea legătura secretă între Sfinx și templul înălțat în coastele sale. Întrebarea aceasta, atât de nevinovată și de benignă atunci, dobândea în visul meu o însemnătate ce îi dădea caracter de obsesie frenetică și isterică. Oare ce anomalie enormă și respingătoare reprezenta Sfinxul la origine? A doua trezire, dacă trezire va fi fost, îmi era marcată de amintirea unei orori profunde. Și totuși, viața îmi fusese mai plină de aventuri decât cea a majorității muritorilor. Amintiți-vă că îmi pierdusem cunoștința sub cascada unei funii a cărei lungime îmi revela adâncimea catastrofală unde mă găseam. Acum, cu simțurile regăsite, nu mai percepeam greutatea de deasupra mea și, rostogolindu-mă, mi-am dat seama că, deși rămâneam mai departe cu călușul în gură și cu legătura pe ochi, ceva sau cineva cărase de acolo inelele de cânepă ce mă sufocau.
Semnificația acestei întâmplări n-am descoperit-o decât încetul cu încetul, și cred că mi-aș fi pierdut încă o dată cunoștința, dacă n-aș fi atins deja un asemenea stadiu de epuizare emoțională, încât o oroare în plus sau în minus nu mai conta. Eram singur. Dar cu ce? Înainte de a mă putea tortura cu noi întrebări, înainte de a face o nouă sforțare ca să scap de legături, un alt element a devenit manifest. Dureri pe care nu le simțisem până atunci îmi sfâșiau brațele și picioarele și aveam impresia că eram acoperit de o cantitate de sânge uscat mult superioară celei pierdute de mine. Pieptul îmi părea străpuns de sute de răni, ca și cum un aibes crud și titaniu m-ar fi atacat cu lovituri de cioc. Fără nicio îndoială, puterea care retrăsese coarda mi era ostilă și începuse să-mi producă răni teribile, însă fusese silită să se oprească. Senzațiile mele erau, totuși, exact contrariul celor la care te-ai fi putut aștepta. În loc să mă sculand într-o disperare fără nume, m-am simțit gata să acționez. Eram sigur acum că forțele răului se înfățișau ca elemente fizice pe care un om neînfricat le putea înfrunta de la egal la egal. Încurajat de o asemenea constatare, am tras de legături și mi-am folosit îndemânarea de o viață întreagă spre a mă elibera cum făcusem adesea sub reflectoare și sub aplauzele mulțimii. Am început să-mi reamintesc amănuntele familiare ale operației de evadare și, întrucât funia cea lungă dispăruse, mi-am zis că ororile supreme fuseseră niște halucinații și că nu existase niciodată vreo deschizătură înspăimântătoare, vreun abis fără fund sau vreo coardă interminabilă. La urma urmelor, eram oarehiar în templul de intrare al lui Chefren, nu departe de Sfinx, și nu cumva arabii pătrunseseră acolo pe furiș ca să mă tortureze pe când zăceam lipsit de apărare. În orice caz, trebuia să mă eliberez. Iar odată ajuns în picioare, fără legături și căluși, cu ochii larg deschiși și gata să perceapă cea mai slabă rază de lumină, m-aș fi luptat cu o adevărată plăcere împotriva unor inamici perfizi. N-aș putea spune cât timp mi-a trebuit pentru a mă smulge funile, probabil mai mult decât cu prilejul exercițiilor, căci eram rănit, epuizat și slăbit de încercările suferite. Când, în fine, am fost liber și am putut respira un aer înghețat, umed și putred, încă și mai cumplit dacă nu mai aveam filtrul călușului și al pânzei protectoare, am constatat că eram prea vlăguit și chinuit de crampe ca să mă pot pune imediat în mișcare. Prin urmare, am rămas o vreme întins, străduindu-mă să-mi destind corpul chircit și amorțit, forțându-mi privirile să străpung bezna ca să mă orientez. Încetul cu încetul, puterile și suplețea mi-au revenit, dar ochii nu distingeau nici cea mai vagă licărire. Clătinându-mă pe picioare, am scrutat zadarnic în jur, întâlnind doar obscuritate la fel de adâncă precum cea care mă înconjurase pe când aveam ochii legați. Mi-am mișcat picioarele acoperite de sânge încheagă sub fâșiile de pantalon rămase, constatând astfel că puteam umbla. Am ezitat în privința direcției de mers. Era evident că nu mă puteam aventura la întâmplare, cu riscul de a mă îndepărta de deschizătura căutată. Oprit în loc, am încercat să stabilesc direcția curentului de aer fetid, pe care îl simțeam mereu. Închipuindu-mi că punctul de unde provenea era intrarea probabilă în acel hău, mă străduiam să mențin reperul și să merg în direcția respectivă. În seara respectivă adusesem cu mine o cutie de chibrituri și chiar și o mică lampă electrică, dar acum buzunarele hainelor mele zdrențuite erau goale, bineînțeles. Pe când înaintam prudent prin întuneric, curentul de aer deveni mai puternic și mai precis marcat, apoi l-am putut percepe, în sfârșit, ca pe o emanație clară de vapori detestabili, ieșiți dintr-un orificiu oarecare, așa cum fumul geniului scapă din ulciorul pescarului în basmul oriental. Orientul. Egiptul. Cu adevărat, acest leagăn negru al civilizației a fost mereu o sursă de orori și de minuni inexprimabile. Cu cât mă gândeam mai mult la natura vântului de cavernă, cu atât creștea în mine neliniștea, căci îi căutasem originea și înțelegeam acum că, după toate probabilitățile, emanația putredă nu avea nicio legătură cu aerul pur din deșertul Libiei. Așadar, mersesem în direcția greșită. După o clipă de ezitare, am hotărât să nu fac cale întoarsă. Dacă mă îndepărtam de curentul de aer, n-aș mai fi avut niciun reper, fiindcă solul de piatră neregulată nu prezenta vreo configurație distinctă. Dacă urmam, totuși, firul curentului bizar,
Aș fi ajuns fără nicio îndoială la un orificiu oarecare, de unde aș fi putut eventual să dau ocol pe lângă pereți, ca să explorez partea opusă a acestei peșteri ciclopice, unde era cu neputință să te orientezi. Știam perfect de bine că puteam să dau greș. Aveam motive să cred că era o parte a templului Kefren necunoscută turiștilor și mi-a trecut prin minte că peștera putea foarte bine să fie necunoscută chiar și arheologilor, încât doar perfizii de arabi care mă închiseseră acolo să-i fi știut de existență. Dacă lucrurile stăteau așa, era oare vreo trecere spre zonele cunoscute sau spre exterior? Ce dovadă aveam, în fond, că mă găseam în templul de intrare? Timp de câteva secunde îmi reveniră gândurile cele mai nebunești și am meditat la amestecul viu de impresii, coborârea, suspensia, în spațiu, coarda, rănile și visele mele. Ajunsesem oare la capătul vieții? Clipa trăită acum să fi fost cea de pe urmă? Nu puteam răspunde la niciuna din întrebări, însă am continuat să mi le pun până când destinul, pentru a treia oară, m-a făcut să mă prăbușesc în uitare. De data asta n-a mai fost vis, căci rapiditatea șocului nu mi-a lăsat timp de gândire. Poticnindu-mă de o treaptă apărută pe neașteptate în locul unde grețosul curent de aer devenea foarte puternic, am căzut cu capul înainte în josul unei scări monumentale, de piatră, într-un gol oribil. Îmi datorez salvarea doar vitalității și rezistenței miraculoase a organismului uman. Adesea, rememorându-mi noaptea respectivă, percep comicul celor 3 leșinuri. Repetarea lor amintește de melodramele cinematografice ale epocii. Bineînțeles, e posibil ca aceste 3 întâmplări să nu se fi produs, încât toate peripețiile din coșmarul subteran să nu fie altceva decât o înlănțuire de vise care a început cu șocul căderii mele în abis și s-a terminat în prospețimea mângâietoare a aerului liber, când m-am trezit întins pe nisipurile din Gizeh, la picioarele Marelui Sfinx. Prefer să cred această ultimă explicație și am fost mulțumit să aflu de la poliție că poarta ce închide templul de intrare al lui Kefren fusese găsită întredeschisă și că există o bortă largă pe platou. Am fost mulțumit și de faptul că medicii îmi consideră rănile datorate numii răpirii, caznei de a mă elibera și încercărilor îndurate. Diagnostic foarte liniștitor. Și totuși, știu că există ceva ce merge dincolo de aparențe. Căderea aceea extraordinară mi-a lăsat o amintire mult prea vie ca să o neglijez, și e ciudat că nimeni n-a fost vreodată în stare să dea de urma unui om cu înfățișarea ghidului meu Abdul-Raziel Drogman, călăuza cu voce de dincolo de mormânt și cu surâsul asemănător celui al regelui Kefren. M-am îndepărtat de povestire în speranța vană, fără îndoială, de a evita să relatez incidentul final, acel incident care, în mod foarte precis, trebuie să fi fost o halucinație. Dar am promis că îl relatez și nu o să uit să-mi țin promisiunea. Când mi-am revenit în simțuri, sau am avut impresia că mi revin în simțuri după ce căzusem la picioarele scării de piatră, eram la fel de singur în beznă ca și înainte. Suflul grețos era acum putred, însă reușisem în bună măsură să mă obișnuiesc cu el, încât să-l pot suporta cu stoicism. Pe orbe căite, am început să mă îndepărtez târâși de locul de unde provenea putoarea și, cu mâinile însângerate, pipăiam dalele colosale ale unui pavaj gigantic. Capul mi s-a lovit de un obiect dur, iar când l-am atins, mi-am dat seama că era piciorul unei coloane, o coloană de o măreție incredibilă, cu suprafața acoperită de hieroglife uriașe, pe care degetele mele le recunoșteau cu ușurință. Târându-mă mai departe, am dat peste alte coloane titanice, depărtate unele de altele până la distanțe de neînțeles. Deodată, atenția mea a fost atrasă de ceva ce mi-a lovit auzul, înainte de a mi fi regăsit conștiința cu adevărat. Dintr-un loc situat încă și mai jos, în măruntaiele pământului, veneau niște sunete cadențate și precise, străine de tot ce auzisem până atunci. Am simțit în chip intuitiv că erau foarte vechi. Erau produse de un grup de instrumente pe care cunoștințele mele de egiptologie mi-au permis să le identific: flaut, sambucă, sistru și timpan. Ritmul acestei muzici îmi transmitea un sentiment de groază cu mult mai puternic decât toate spaimele din lume, o teroare în mod bizar desprinsă de persoana mea și semănând cu un gen de milă pentru planeta noastră care închide în adâncurile ei atâtea orori. Sunetele își sporeau volumul și înțelegeam că se apropie.
Fie ca toți zeii universului să-și dea mina pentru a mă feri să mai aud din nou ceva asemănător. Începeam să percep tropăitul morbid și multiplicat al unor creaturi aflate în mișcare. Oribil era faptul că niște umblete atât de neasemănătoare între ele puteau avansa într-un ansamblu atât de perfect. Monstruozitățile venite din cele mai profunde locuri ale pământului trebuie că se antrenaseră vreme de milenii ca să defileze în felul acela. Mers, șchiopătare, zornăială, târșuit, țopăială, totul pe sunetul de o cumplită discordanță al acelor instrumente infernale. Am început să tremur. Mă rugam lui Dumnezeu să-mi scoată din minte amintirea legendelor arabe, mumiile lipsite de suflet întâlnirea, cu acele care tăcitoare. Cadavrele hibride pe care, în peșteri de onix, le conduceau regele Kefren și soția sa vampir, Nitocris. Tropăitul se apropia cerul să mă scutească de zgomotul unor asemenea picioare, al copitelor și călcâielor lor, începea să devină distinct pedalele imense, neatinse de soare. O scânteie a izbucnit prin emanația infectă și m-am ascuns în dărătul masei enorme a unei coloane ciclopice ca să mă adăpostesc o clipă de spectacolul milioanelor de picioare ce avansau spre mine, susținând niște monstruozități imunde, neomenești și lipsite de vârstă. Scânteierile se înmulțiră, tropăitul și ritmul discordant deveniră asurzitoare. În lumina portocalie, tremurătoare, se desfășura o scenă atât de impresionantă că, de surpriză, am uitat și de frică, și de repulsie. Baza coloanelor atât de mari încât prin comparație turnul Eiffel ar fi părut minuscul era plină de hieroglife gravate de niște mâini monstruoase. În cavernele acelea unde lumina zilei nu putea fi decât o amintire îndepărtată și de neconceput. N-aveam să mă mai uit la arătările mărșăluitoare. Am luat o asemenea hotărâre disperată pe când le auzeai încheieturile trosnind și le respiram suflarea înțepătoare. Bine măcar că nu vorbeau. Dar, Dumnezeule, torțele lor proiectau umbre incredibile pe suprafața uriașelor coloane. Hipopotamii n-ar fi trebuit să aibă mâini omenești și nici să țină torțe în ele. Oamenii n-ar fi trebuit să aibă capete de crocodil. Am încercat să-mi întorc privirile, însă umbrele, zgomotele, putoarea erau peste tot. Apoi mi-am amintit un lucru pe care obișnuiam să-l fac atunci când, în copilărie, aveam coșmare și m-am apucat să repet: e un vis, e un vis. Dar asta nu mi-a fost de niciun folos. Nu-mi mai rămânea decât să închid ochii și să mă rog. M-am întrebat dacă voi mai vedea vreodată lumea și, din când în când, ridicam pleoapele pe furiș, în speranța că o să disting și altceva decât coloanele fără capăt și umbrele unei măreții anormale, oribile. Torțele se înmulțeau, iar lumina lor ajunsese acum strălucitoare, încât, dacă nu cumva locul acela infernal era complet lipsit de pereți, n-avea să treacă mult până să găsesc vreun reper. A trebuit însă să-mi închid iarăși ochii atunci când mi-am dat seama cât de numeroase erau făpturile adunate acolo și mai ales văzând cum în vestibul avansa, solemn și cadențat, o alcătuire lipsită de picioare. Un geamăt de cadavre, un murmur de morți umplură atmosfera otrăvită cu aburi de naft și de bitum. Deschiși împotriva voinței mele, ochii mi-au întrezărit vreme de o clipă o scenă pe care nici o ființă omenească nu și-ar putea închipui fără să fie apucată de panică, fără să moară de teamă. Creaturile mărșăluiseră ceremonios în direcția curentului de aer, iar lumina torțelor lor mi arăta capetele aplecate ale celor ce aveau capete. Se pregăteau să se închine la o mare spintecătură căscată și întunecată, adâncită în jos până o scăpai din priviri și având pe laturi, perpendicular, două scări gigantice, cu capetele pierdute în umbră. Una dintre ele era, neîndoielnic, cea pe care căzusem. Despicătura avea dimensiuni proporționale cu coloanele. O casă obișnuită s-ar fi scufundat în ea cu ușurință, o clădire publică poate ar fi încăput în ea. Suprafața ei era atât de mare că nu o puteai cuprinde fără să-ți deplasezi din loc privirea. Creaturi aruncau diferite lucruri dinaintea acestei imense porți căscate și, în mod precis, luându-te după gesturile lor era vorba de sacrificii, de ofrande. Șeful lor era Kefren, regele Kefren cu surs sardonic, sau poate că era ghidul Abdul Riz, cu coroană de aur, psalmodind formule fără de sfârșit cu glasul cavernos al morților. Alături de el îngenuncase frumoasa regină Nitocris,
Am văzut-o din profil vreme de câteva clipe și am observat că partea dreaptă a chipului său fusese devorată de șobolani sau de vampiri. Am închis din nou ochii îndată ce m-am dumirit ce fel de ofrande se aruncau lângă deschizătura fetidă. Judecind după amploarea acelui cult, mi-a trecut prin minte că divinitatea ascunsă acolo trebuia să fie una importantă. Să fi fost Osiris sau Isis, Horus sau Anubis, ori vreun zeu necunoscut. Există o legendă după care altarele și monumentele gigantice au fost înălțate într-o slava necunoscutului, înainte de adorarea zeilor știuți. Iar acum, pe când cercetam arătările fără nume, preocupată să-și celebreze cultul sepulcral, gândul fugii începea să pună stăpânire pe mine. Locul era sumbru, coloanele aruncau umbre. Câtă vreme toată mulțimea aceea de coșmar rămânea în extaz, poate că reușeam să mă strecor până la picioarele uneia dintre scări. Încredințându-mă destinului și îndemânării mele, am încercat să evadez. Nu-mi trecea prin minte unde puteam să mă aflu și un moment mi-a părut chiar hazliu să-mi închipui că evadam din ceea ce știam că-i un vis. Eram oare într-unul din imperiile ascunse și nebănuite ale templului lui Kefren, lăcaș care de generații întregi se cheamă Templul Sfinxului? Trebuia să mă rezum la presupuneri, dar eram hotărât să urc din nou spre cerul liber, dacă spiritul și puterile corpului mi-o permiteau. Târâș, am început să mă apropii de scara din stânga, unde mi se părea mai ușor de ajuns. Nu sunt în stare să descriu senzațiile acestei înaintări anevoioase, însă ele pot fi imaginate cu ușurință dacă te gândești că trebuia să fiu atent mereu la lumina torțelor agitate în vânt. N-aveam voie să mă las surprins. Partea de jos a scării era, cum am mai spus, în umbră și se înălța vertiginos deasupra titanicei deschizături. Ajunsesem acum destul de departe de hoarda zgomotoasă, al cărei spectacol mă îndeța în ciuda distanței. În sfârșit, am reușit să ating treptele și mi-am început urcușul. Mă țineam cât se putea de aproape de peretele acoperit cu cele mai cumplite ornamente. Monștrii erau prea absorbiți de liturghia lor ca să-mi dea atenție. Scara era gigantică și abruptă, săpată în blocuri mari de porfir, ca pentru tălpile unui uriaș. Teama că puteam fi descoperit și durerea stârnită de sforțări în rănile dinainte au contribuit deopotrivă la transformarea urcușului într-o tortură de neuitat. Intenționam ca, odată ajuns în vârf, să mă cațăr mai departe pe vreo altă scară întâlnită acolo. Nu voiam să mă opresc nici măcar pentru a mai arunca o ultimă privire spre abominațiile putrede ce îngenuncheați la 20 sau 30 de metri mai jos, dar foșnetele de cadavre și asurzitorul cor de morți au reizbucnit când aproape că atinsesem vârful scării, silindu-mă să cercetez prudent ceea ce se petrecea sub mine. Monștrii salutau ceva, un lucru care apărea prin dezgustătoarea deschizătură spre a apuca ofrandele diavolești ce-i fuseseră oferite. Era o masă greoaie, gălbuie, păroasă și străbătută de un fel de tremur nervos. De mărimea unui hipopotam și de o formă ciudată, ea n-avea gât, însă 5 capete distincte ieșeau dintr-un trunchi gros și cilindric. Primul și al 5-lea erau foarte mici, al 2-lea de dimensiune mijlocie, al 3-lea și al 4-lea erau cele mai mari. Din capetele acestea se iveau niște stranii tentacule țepene ce adunau cu lăcomie uriașele cantități de hrană imposibil de numit, așezate lângă spintecătură. Din când în când, arătarea făcea câte un salt și reintra în chip ciudat în bârlogul ei. Modul său de locomoție era atât de inexplicabil, încât am privit fix într-acolo, sperând să o mai văd ieșind din peștera de sub mine. Chiar atunci a ieșit și, la vederea ei, m-am întors și m-am cățărat cât puteam de repede, prin întuneric, pe scara din spatele meu. Am urcat aproape pe dibuite niște trepte incredibile, scări și planuri înclinate către care nu mă conducea nici o logică și nici un sens uman, și pe care trebuie să le izgonesc pentru totdeauna în lumea viselor, din lipsă de probe. Trebuie să fi fost un vis, căci altfel zorii nu m-ar fi găsit vreodată abia trăgându-mi sufletul pe nisipul din Gizeh, la picioarele figurii cu surs sardonic, luminat de aurora, a Marelui Sfinx. Marele Sfinx. Doamne! Întrebarea aceea care-mi venise cu o zi în urmă. Ce anomalie enormă și oribilă trebuie să fi reprezentat Sfinxul la origine? Blestemată să rămână imaginea fie că era vis, fie că nu care mi-a arătat oroarea supremă,
zeul necunoscut al morților, delectându-se într-un abis nebănuit cu o hrană imundă și colosală, oferită de niște absurdități fără suflet, ce n-ar trebui nici să existe măcar. Monstrul cu 5 capete. Monstrul cu 5 capete, mare cât un hipopotam. Monstrul cu 5 capete și care n-are decât un trunchi. Dar am scăpat cu viață și știu că era doar un vis. L-am văzut într-o noapte fără somn, pe când umblam cuprins de disperare ca să-mi salvez mintea și sufletul. Părea că venirea mea la New York fusese o greșeală. Acolo unde căutasem încântare și inspirație, în labirintul vechilor străzi terminate prin fundături, în parcurile cu fântâni uitate, printre moderne turnuri ciclopice și clădiri de tip babilonian ridicate sub lună, nu descoperisem decât un oribil sentiment apăsător ce amenința să mă domine, să mă paralizeze, să mă distrugă. Deziluzia a venit încetul cu încetul. Sosind în oraș, îl contemplasem la vremea amurgului, din înălțimea unui pod avântat cu măreție pe deasupra apei. Piscuri și piramide apăreau prin înserare ca niște flori. Înconjurat de cețuri violete, orașul se juca delicat cu norii învăpăiați și cu primele stele ale nopții. Apoi s-a luminat, fereastră după fereastră. Iar în undele scânteietoare, pe care lunecau felinarele gânate și armonii stranii lansate în chip de apel, panorama semăna cu un firmament înstelat, fantastic, scăldat într-o muzică ferică. Orașul părea să cuprindă, reunite la un loc, toate minunățile din Carcassonne, din Samarkand și din El Dorado, și din toate celelalte așezări glorioase și fabuloase. La puțin timp după aceea, mi-am lăsat purtați pașii, pe străzile sale vechi, atât de scumpe închipuirii mele, pe alei, prin pasajele înguste și întortocate unde salbe de cărămizi roșii, luminate de micile lucarne de deasupra intrărilor cu coloane, văzuseră trecând calești aurite și lectici lambrisate. Odată cu acel prim contact pe care mi-l dorisem de atâta vreme, îmi închipuiam că pătrunsesem în sfârșit în miezul comorilor ce aveau să mă conducă spre poezie. Speranțele mie au fost însă repede dezamăgite. Acolo unde luna îmi dăduse iluzia frumuseții și a farmecului, lumina crudă a zilei nu mi-a dezvăluit decât sordidul, aspectul bizar și nesănătoasa proliferare a pietrei, răspândită și în lărgime, și în înălțime. O mulțime de lume se revărsa în aceste străzi asemănătoare unor canale. Erau străini bondoci și negricioși, cu chipuri dure și ochi înguști, venetici și reți, lipsiți de vise și de interes pentru ceea ce îi înconjura. N-aveau nimic comun eu acel om cu ochi albaștri din vechea populație de coloniști, care și păstra în străfundul inimii dragostea pentru preriile înverzite și pentru clopotnițele albe ale satelor din Noua Anglie. Prin urmare, în loc de poezia sperată, am găsit doar o obscuritate înfiorătoare și o solitudine greu de descris. Asta era starea de spirit în care am descoperit înspăimântătorul adevăr pe care nimeni nu avusese vreodată curajul de a-l privi în față, inviolabilul secret al secretelor. Orașul de piatră nu-i prelungirea firească a vechiului New York, așa cum Londra continuă vechea Londra iar Parisul continuă vechiul Paris. Vechiul New York a murit. Corpul său, îmbălsămat de mântuială, e infestat de ciudate făpturi însuflețite, ce nu este decât umbra acelora care îl animau atunci când era viu. După ce am făcut această descoperire, n-am mai putut dormi liniștit. Dar am câștigat un soi de alinare resemnată odată cu obiceiul de a evita străzile pe timpul zilei, ieșind doar noaptea, când bezna aduce înapoi ce mai rezistă din trecut, iar bătrânele porți albe își reamintesc siluetele semețe care le deschideau odinioară. Astfel, am ajuns chiar să scriu câteva poeme, alungind mereu dorința de a mă întoarce acasă, la familia mea, de teamă să nu pară că revin umilit, cu capul plecat, după un eșec. Într-o noapte fără somn, pe când rătăceam prin oraș, l-am întâlnit. Eram într-unul din locurile acelea bizare și ferite din cartierul Greenwich, unde hotărâsem să mă așez întrucât auzisem despre el că era refugiul natural al artiștilor și poeților. La început, străzile vechi, casele, piațetele și parcurile surprinzătoare mă încântaseră. Când am descoperit că artiștii și poeții nu erau decât niște trâmbițași plini de ifose, am rămas totuși acolo, de dragul lucrurilor venerabile pe care mă sileam să le reașez în cadrul lor originar. Noaptea era târzie, iar cheflii dispăruseră.
Eram singur pe străzi și mă gândeam la ciudatele taine pe care generațiile trebuie să și le fi transmis prin locurile acelea. Asta îngăduia sufletului meu să reziste, producându-mi unele dintre viziunile și reveriile la care aspiră poetul aflat în straturile mele cele mai profunde. Ne-am întâlnit pe la orele 2, într-o cețoasă dimineață de august, pe când traversam o înșiruire de străzi alcătuind o rețea neîntreruptă de alei pitorești. Auziseră vag vorbindu-se despre ele, dar observasem că nu figurau pe nicio hartă contemporană. Simplul fapt că fuseseră uitate mi le apropiase sufletește și tocmai de aceea le căutasem cu atâta ardoare. Acum, că le aflasem, mi se stârnise curiozitatea. În dispunerea lor, ceva lăsa să se întrevadă o mare originalitate. Străzile se strecurau obscur printre ziduri înalte, albe, și locuri pustii, ori alunecau fără nicio geană de lumină pe sub pasaje boltite. Toate acestea, neștiute de hoardele străinilor, păreau păstrate cu grijă geloasă de către artiștii sfioși și prea puțin comunicativi, temători de publicitate. Bărbatul a fost cel care mi-a vorbit mai întâi, fără ca eu să-l fi provocat, după ce observase starea de spirit în care cercetam niște porți cu ciocan plasate deasupra unor trepte prevăzute cu balustradă de fier, sub lucirea lividă a ferestrelor mici, slab luminate. Fața lui rămânea ascunsă în umbră. Purta o pălărie cu boruri largi, întru totul potrivită cu pelerina demodată în care se înfășurase. M-am simțit stânjenit înainte chiar de a mi fi adresat vreo vorbă. Avea o siluetă foarte alungită, de o slăbiciune aproape scheletică, iar vocea eu găseam nespus de plăcută, cavernoasă, chiar dacă nu prea profundă. Mi-a spus că mă remarcase de mai multe ori în timpul plimbărilor mele, deducând din asta că amândoi avem aceeași pasiune pentru vestigiile trecutului. Nu acceptam oare să mă ghideze o persoană obișnuită de mult cu asemenea explorări și poz dând informații foarte detaliate în privința locurilor respective. Cum vorbea, i-am zărit o clipă chipul în raza gălbuie ce cădea dintr-o fereastră de la mansardă. Avea o aparență de nobilă vechime, chiar frumusețe, și purta pecetea unei ascendențe, a unui rafinament fără egal în aceste timpuri și locuri. Totuși, bărbatul mă neliniștea aproape tot atâta ritm mă atrăgea. Poate că fața lui era prea palidă, ori prea lipsită de expresie, ori prea insolită în acel decor. Cert e că indispoziția mea persista. Și cu toate acestea le-am urmat, căci în zilele sumbre de care vorbesc căutarea frumuseții străvechi și a misterului era singurul lucru ce îngăduia sufletului meu să trăiască, încât am considerat că destinul îmi făcea o favoare deosebită permițându-mi să întâlnesc pe cineva ale cărui preocupări secrete păreau mult mai avansate decât ale mele. Câteva vreme, omul cu pelerina a rămas tăcut. Am umblat o oră întreagă fără ca el să fi rostit cuvinte inutile. Făcea doar scurte comentarii cu privire la numele vechi, la date și schimbări. Mă conducea prin semne și prin gesturi largi pe când ne strecuram prin intrânduri, străbăteam coridoare în vârfurile picioarelor, escaladam ziduri de cărămidă, iar odată chiar am început să ne târâm printr-o trecere boltită, cu dimensiuni și sinuozități ce sfârșiră prin a-mi șterge ultimele noțiuni de orientare pe care fusesem capabil să le mai păstrez. Ceea ce vedeam noi era foarte vechi și magnific, sau cel puțin dădea aceasta impresie în licărul câtorva luminițe izolate, și n-am să uit niciodată ruinatele coloane ionice și pilaștrii aceia zvelți, stâlpii de fier ai împrejurimilor, prevăzuți în partea de sus cu urne, ferestrele cu lintouri și răsuflătorile decorative ce păreau să devină din ce în ce mai ciudate pe măsură ce ne afundam în ace, nesfârșit de dal al unui trecut neșansă. N-am întâlnit niciun suflet viu și, cu trecerea timpului, ferestrele luminate se răriră foarte mult. Felinarele fuseseră mai întâi cu petrol, apoi le luaseră locul luminările. În sfârșit, după ce am traversat o înfiorătoare curte întunecată, unde călăuza a trebuit să mă conducă ținându-mă cu mâna sa înmănușată, am ajuns la o poartă de lemn, îngustă, situată într-o porțiune de stradă luminată doar prin câte o lanternă la fiecare 7 case. Felinarele acestea de metal aveau un incredibil aer călăunil. Străduța urca în pantă abruptă, iar capătul lui era tăiat de zidul acoperit de iedere al unei proprietăți particulare, dincolo de care am putut zări o cupolă pală și vârfurile copacilor mișcându-se sub o vagă lucire de cer. În zid exista o portiță de stejar negru,
ferecată, scundă și arcuită, pe care bărbatul s-a apucat să o descuie cu o cheie grea. Am străbătut o alee cu pietriș, apoi ne-am cățărat pe o scară de piatră până la intrarea în clădire. Am intrat și, imediat, m-am simțit rău din pricina duhorii de mucegai care mi-a izbit nările, părând a fi rezultatul unor secole de descompunere. Gazda mea nu părea să o ia în seamă și, din politețe, am păstrat tăcerea pe când mă conducea în lungul unui peron, într-un hol, apoi într-o cameră pe care a închis-o cu cheia în urma noastră. Îndată după aceea a tras perdelele celor 3 ferestre împărțite în ochiuri mici, abia vizibile pe cerul ce începea să se lumineze, și, îndreptându-se spre șemini noi, a aprins cu o brichetă de silex 2 luminări într-un candelabru cu 12 brațe. Mi-a recomandat să vorbesc în șoaptă. Ne aflam într-o bibliotecă încăpătoare, bine mobilată și lambrisată, de la începutul veacului al XVIII-lea, cu minunate frontoane de uși, cu o delicată cornișă dorică și cu o placă de cămin sculptată splendid. Deasupra rafturilor pline de cărți stăteau, atârnăit de pereți, niște excelente portrete de familie. Totul era însă întunecat, mai precis enigmatic, semănând în chip evident cu bărbatul care mi făcea acum semn să mă așez pe scaun lângă o grațioasă masă veche, înainte de a lua loc în fața mea, de cealaltă parte a mesei. Anfitrionul a ezitat un moment, ca și cum l-ar fi stânjenit ceva. Apoi, scoțându-și repede mănușile, pălăria cu boruri largi și pelerina, mi-a dezvăluit teatral costumul său de epocă georgiană, jabol, pantalonii scurți de mătase și pantofii cu paftale pe care încă nu-i observasem. Așezându-se apoi încet pe un scaun cu spătar în formă de liră, a început să mă privească intens. Fără pălărie, părea foarte bătrân și m-am întrebat dacă nu curav longevitatea aceea neobișnuită devenise brusc una din cauzele tulburării mele. În fine, a început să vorbească, cu aceeași voce joasă, găunoasă și vătuită cu grijă. L-am urmărit cu mare greutate, dar l-am ascultat totuși, fascinat și plin de neliniște. Te găsești, domnule, a început gazda mea, dinaintea unui om foarte excentric, care nu trebuie să-și scuze veșmântul față de cineva cu inteligența și gusturile dumitale. Gândindu-mă la epoci mai bune, nu m-am sfiit să adopt obiceiurile și costumele și manierele lor, treabă care nu jignește pe nimeni dacă e lipsită de ostentație. Am avut norocul să pot păstra locuința de țară a strămoșilor mei, în ciuda extinderii a 2 orașe, mai întâi Greenwich, construit după 1800, iar apoi New Yorkul, pe la 1830. Există destule motive care mi-au determinat familia să vegheze îndârjit locul acesta, iar eu n-am dezertat de la o astfel de obligație. Stăpânul așezat aici începând din 1768 a studiat unele științe și a făcut anumite descoperiri, toate în strânsă legătură cu niște influențe provenite din chiar acest loc și care meritau să fie păzite cu cea mai mare grijă. Acum vreau să-ți dezvălui câteva din efectele stranii ale acestor științe și descoperiri, însă numai sub pecetea celui mai desăvârșit secret. Cred că pot să am suficientă încredere în puterea mea de a intui oamenii, încât să știu că n-am a mă teme de dumneata și de indiscreția dumitale. S-a oprit. Am încuvințat din cap. I-am spus că eram neliniștit, dar nimic nu putea fi mai ucigător pentru sufletul meu decât universul inform și grosolan al New Yorkului. Oricine ar fi fost omul acela, un excentric inofensiv sau un deținător de cunoștințe periculoase, n-aveam altă soluție decât să-l ascult și să-mi potolesc curiozitatea cu ceea ce mi oferea. Prin urmare, am ascultat. Strămoșul meu, a continuat el cu glas scăzut, a descoperit că voința omenească e înzestrată cu proprietăți remarcabile. Proprietăți ce-i permit omului nu doar să exercite o putere asupra propriilor sale acțiuni și asupra celor datorate altora, ci și asupra tuturor forțelor și substanțelor din natură, sau a multelor elemente și dimensiuni ce depășesc însăși natura. Mai trebuie oare să spun că lui puțin îi păsa de inviolabilitatea unor lucruri atât de serioase ca timpul și spațiul, ori că se folosea de riturile anumitor ei roșii care poposeau odinioară pe colina a ta. De altfel, pe indieni îi înfuriase construcția casei și făcuseră tot ce puteau ca să revină aici cu prilejul fiecarei luni pline. Ani în șir au escaladat zidul proprietății când le-a fost posibil să o facă, spre a se deda ascuns la niște practici știute numai de ei.
Dar în 1768, noul stăpân i-a surprins și a rămas uluit de ceea ce vedea. El a hotărât deci să încheie un târg cu indienii și să le permită accesul liber la teren, în schimbul cunoașterii semnificației adânci a lucrurilor pe care le săvârșeau. A aflat astfel că strămoșii lor moșteneau obiceiul pe de o parte de la pieile roșii din vechime, iar pe de alta de la un olandez bătrân din epoca Statelor Generale. Poate că acest stăpân i-a servit mai apoi, intenționat sau nu, cu un rom dubios, cert e că la o săptămână după ce le aflase taina era singurul ei deținător. Dumneata, domnule, dumneata ești primul străin căruia îi povestesc această istorie, însă, întrucât te preocupă atât de intens lucrurile trecute, cred că pot să-ți vorbesc de secret fără teamă. M-am înfiorat, ascultându-l pe omul acela care, treptat, începea să vorbească un grai venit dintr-o altă epocă. Și a reluat spusele. Tot ce aflase acel stăpân de la sălbatici nu era, de fapt, decât o mică parcelă din știința pe care a ajuns să-și o însușească. Nu degeaba umblase pe ea Oxford și nici nu studiase fără temei cu un bătrân chimist și astrolog din Paris. Pe scurt, era convins că lumea întreagă nu-i decât emanația creierelor noastre. Insul vulgar, spunea el, n-are nicio influență asupra ei, dar înțeleptul o poate trata ca pe un simplu norișor de tutun din Virginia. Putem face din noi, așadar, tot ce vrem și putem izgoni ceea ce nu ne place. Nu o să merg până acolo încât să afirm că toate acestea sunt pe de-a întregul adevărate, însă ele sunt îndeajuns de adevărate pentru câte un bun spectacol, din când în când. Au să-ți placă, neîndoielnic, imaginile pe care le vei cunoaște din epoca atât de iubită de dumneata. Te rog să-ți stăpânești, totuși, groaza față de ce am de gând să-ți arăt. Vino lângă fereastră și rămâi liniștit. Amfitrionul m-a luat atunci de mână și m-a condus spre una din ferestrele camerei rău-mirositoare. La primul contact al degetelor sale cu pielea mea, am înghețat. Deși uscată și tare, carnea ei era teribil de rece, încât am căutat să mă smulg din strânsoare, apoi m-am gândit iute la neant și la oroarea realității cotidiene, și dintr-o dată am fost gata să îndur orice. Ajuns lângă fereastră, bărbatul a îndepărtat perdelele de mătase galbenă, obligându-mă să privesc în bezna de afară. Vreme de câteva clipe, n-am văzut nimic altceva decât un miliard de luminițe care dansau departe, tare departe. Apoi, ca spre a răspunde unui gest imperceptibil făcut de mâna gazdei mele, un fulger fierbinte a luminat scena, făcându-mă să descoper o mare de frunziș luxuriant în locul oceanului de acoperișuri avut mai înainte în bătaia ochilor. La dreapta, râul Hudson sclipea perfid, iar în față am văzut scânteierea nesănătoasă a unei mlaștini întinse, constelată de licurici agitați. Sclipirea s-a stins, și pe chipul bătrânului necromant apăru un rânjet diabolic. Așa era înaintea timpului meu, înainte chiar de epoca noului stăpân. Să mai încercăm o dată. Am simțit că leșin și aproape că mi-a părut rău după modernitatea orașului blestemat. Doamne Dumnezeule! Am murmurat. Puteți obține așa ceva pentru indiferent ce epocă? Și pe când el încuvința din cap, iar eu mă atârnam de perdele ca să nu mă prăbușesc, a făcut un alt gest. Iarăși a fulgerat, dar deodată asta peste o scenă mai apropiată de secolul nostru. Era Greenwich, un Greenwich cu acoperișuri împrăștiate aici-colo, sau cu câte un șir de case de felul celor văzute de mine în aceeași zi. Având însă alei plăcute, pline de rămuriș verde și de ierburi. Smârcul încă mai sclipea, iar la capătul orașului am zărit clopotnițele așezării care era New Yorkul de atunci. Am respirat adânc, nu atât din pricina spectacolului însuși, cât impresionat de posibilitățile întrevăzute de închipuirea mea înspăimântată. Puteți oare? Riscați să mergeți și mai încolo. Vorbeam cu teamă și cred că un moment mi-a împărtășit-o și el, dar surâsul diabolic i-a revenit și mi-a spus: mai încolo. Ce am văzut eu te-ar preface în statui de piatră. Înapoi, înapoi. Înainte, înainte, privește și nu te mai văicări ca un nătărău. Odată cu frazele acestea rostite dintr-o suflare, făcu un nou gest, zvârlind pe cer un fulger încă și mai orbitor decât cele dinainte. Vreme de 3 secunde lungi, lumina demonică mi-a luat vederea și imediat am descoperit o scenă ce mă va chinui veșnic în visele mele.
Am văzut cerurile colcăind de ciudate arătări zburătoare, iar de desubt un infernal oraș negru construit din pietre uriașe, cu piramide profanatoare înălțate sălbatic spre lună și cu lumini drăcești izvorând din ferestre fără număr. Și am mai văzut, viermuind în chip respingător pe niște faleze aeriene, oamenii galbeni cu ochi oblici care locuiau în acel oraș. Erau înveșmântați în niște oribile robe portocalii și roșii și dansau ca nebunii în sunete de tamtamuri focoase, în zdrângâneli de clopoței obsceni și în gemetele delirante ale sirenelor de pe vapoarele al căror cânt funebru, neîntrerupt, urca și cobora, ondulând ca valurile unui ocean de smoală. Spun că am văzut acest spectacol și am auzit cu urechile spiritului cacofonia blasfematoare ce îl însoțea. Era produsul lărmuitor al tuturor ororilor pe care orașul cadavru mi le trezise în minte. Uitând de orice consemn al tăcerii, am început să urlu, pe când mă lăsau nervii iar zidurile se balansau în jur. Apoi, la lumina încă nestinsă a fulgerului, mi-am dat seama că și anfitrionul meu tremura de spaimă. Se clătina pe picioare, se agăța de perdele cum făcusem și eu mai înainte și își întorcea capul în toate părțile ca un animal hăituit. Numai Dumnezeu știe câte motive avea să o facă. Pe când ecoul țipetelor mele se stingea, am auzit un alt sunet, de o sugestivitate atât de diabolică, încât doar faptul că mi era amorțită sensibilitatea mi-a îngăduit să-mi păstrez simțurile întregi. Un părâit regulat, făcut cu fereală, venea de dincolo de ușă, ca și cum pe scară ar fi urcat o întreagă hoardă în picioarele goale baraori vârâte în încălțări de piele. Mi se mai părea că și clanța de aramă, sclipind slab în razele luminărilor, era mișcată de cineva, prudent, dar vizibil. Bătrânul s-a zbătut brusc și a scuipat în direcția mea, împroșcând, pe când se clătina agățat strâns de perdeaua galbenă, cuvintele acestea: luna plină, fii bestemat, câine chelălăitor, tu i-ai chemat, iar ei au venit să mă caute. Picioarele moarte încălțate în mucasini. Fiți blestemați, diavoli roșii. Nu v-am otrăvit eu romul. N-am respectat riturile voastre. Să vă ia naiba. Lăsați-mă în pace. Dați drumul la clanța aia. Chiar atunci, panourile ușii au fost zguduite de 3 lovituri lente, bine calculate. O spumă albă a apăruse pe buzele magicianului cuprins de panică. Transformată în disperare, frica stârnea izbucniri de mânie împotriva mea. A făcut un pas în direcția mesei lângă care încercam să-mi regăsesc echilibrul și, trăgând perdelele de caro se agăța, a lăsat să pătrundă în încăpere un șuvoi doraze venite de la luna plină. În razele acelea verzui, luminările au pălit, iar lucirile lor tremurau pe lambriurile roase de cari, pe pardoseala în curs de surpare, pe placa șemineului ruinat, pe mobilierul șubred și pe draperile atârnând în fâșii. Lumina s-a întins, și pe chipul bătrânului, l-am văzut smochinindu-se și negrindu-se pe când încerca să mă sfâșie cu ghearele lui vulturești. Numai ochii îi rămâneau neschimbați. Lucea în ei o scânteie incandescentă care sporea în intensitate pe măsură ce fața ei se carboniza, pierind. Loviturile în ușă s-au înmulțit. Arătarea neagră ce mi stătea împotrivă nu mai era decât un cap cu 2 ochi, încercând zadarnic să se răsucească spre mine și să scuipe din vreme în vreme jeturi de fiere. Panourile măcinate sufereau acum șocuri rapide și am văzut sclipirea unui tomahawk care spărgea lemnul în țândări. N-am făcut nicio mișcare, eram împietrit. Buimac, am descoperit ușa sărind în bucăți și lăsând să se reverse un torent inform, colosal, de ochi scăpărători, diavolești. O substanță bizară, de culoarea cernălii, groasă ca un râu de huilă, a împrăștiat în calea sa un perete, putred, a răsturnat în trecere un scaun, s-a scurs sub masă și a străbătut întreaga încăpere până în locul unde se afla capul negrit, ai cărui ochi de jar mă țintuiau încă. Șuvoiul s-a revărsat peste cap, l-a înghițit, l-a vârât la fund și s-a retras, fără să mă atingă, pe același traseu, ușa cea neagră și scara clătinată. Deodată, podeaua a cedat cu totul și am alunecat în încăperea întunecoasă de dedesubt, pe jumătate sufocat în pânzele de păianjen și gata să leșin de spaimă. Luna verde, strălucind prin ferestrele sparte, mi-a arătat că ușa coridorului era pe jumătate deschisă și, pe când mă ridicam de pe pardoseala năpădită de moloz și mă smulgeam dintre rămășițele plafonului,
Am văzut trecând un oribil torent de negreală, străpunți de sute de ochi malefici și fosforescenți. Căuta ușa pivniței. Când a găsit-o, solul încăperii s-a prăbușit la rândul său, la fel ca în camera de deasupra. Un vacarm asurzitor a fost urmat de căderea, pe lângă fereastra dinspre apus, a unui obiect care trebuie să fi fost cupola. Atunci m-am năspustit prin coridor spre ușa de la intrare. Neputând să o deschid, am înhățat un scaun, am spart o fereastră și am sărit în cea mai mare grabă pe peluza părăsită, unde razele de lună dansau prin iarbă și printre mărăcini. Zidul era înalt și toate zăvorite. Însă, cu ajutorul unei grămezi de cutii ce zăceau într-un colț, am reușit să mă cațăr și m-am agățat de o mare urnă de piatră instalată deasupra. Epuizat, am privit în jur fără să zăresc altceva decât ziduri străine, ferestre și acoperișuri vechi. Străduța în pantă pe care venisem nu se mai vedea nicăieri, iar puținul pe care îl distingeam a dispărut repede în ceața ridicată dinspre fluviu. Pe neașteptate, urna de care mă țineam agățată a început să tremure, cuprinsă parcă și ea de amețelile mele, iar după încă o clipă plonjam înainte, spre nu se știe ce destin. Omul care m-a descoperit mi-a spus că trebuie să mă fi târât o bună bucată de timp, în ciuda fracturilor, căci dârele de sânge se întindeau în urmă cât vedeai cu ochii. Ploaia le-a șters curând și rapoartele nu menționează decât că am fost descoperit într-un loc necunoscut, la intrarea într-o curticică măhorâtă de dincolo de Perry Street. N-am încercat niciodată să revin prin pomenitele labirinturi ale tenebrelor și nu sfătuiesc pe niciun om întreg la cap să meargă acolo. Habar n-am de cine și din ce anume era făcută creatura aceea înaintată în vârstă, dar repet că orașul e mort și năpădit de orori nebănuite. Încotro să fi plecat arătarea? Nu pot să știu, însă eu unul m-am întors acasă, în Noua Anglie, pe dălsie câmpie mângâiată seară de seară de parfumul brizelor marine. Cabana din ceață. În fiecare dimineață, în vecinătatea falezelor de la Kingsport, o ciudată pâclă urcă din mare. Albă și pufoasă, se înalță din adâncuri spre frații ei, norii, plină de visele pășunilor umede și ale peșterilor Leviatanului. Iar când, mai târziu, ploi liniștite de vară cad pe acoperișurile ce îi adăpostesc pe poeți, norii aceștia împrăștie fărâme de vise pentru ca oamenii să nu trăiască fără să aibă parte de misterele vechi sau de minunățiile pe care în timpul nopții planetele și le povestesc între ele. Când basmele se îndesesc și devin prea numeroase în grotele tritonilor, iar cochiliile răsucite fac să răsune peste orașele de alge marine uitate melodii deprinse de dacei vechi, atunci, nerăbdătoare, cețurile se adună în aer, încărcate cu învățături și taine. Iar aceia care, de pe stânci, privesc oceanul, nu văd decât o neprihănire mistică, de parcă marginea falezei ar fi marginea lumii și clopotele solemne ale balizelor ar răsuna într-un eter feeric. La mieză noapte de Kingsport, târgul arhaic stânci înalte se ridică în niște curioase paliere, până când ultima face ca nordul să pară suspendat în cer ca un nor cenușiu, de gheață. Este singuratică, pisc izolat, țâșnind în spațiul nemărginit. În locul acela coasta se răsucește brusc, chiar acolo unde marele Miskatonic se aruncă în ocean după ce a străbătut câmpiile, dincolo de Arkham, purtând cu sine legendele și ciudatele amintiri ale pădurilor și colinelor Noii Anglii. Marinarii din Kingsport își înalță ochii spre faleza așa cum alții și ridică spre steaua polară. Ei își fixează durata carturilor de noapte după felul cum ea ascunde ori lasă la vedere Orsă Mare, Casiopea și Dragonul. Pentru oamenii aceștia, faleza face parte din firmament și, într-adevăr, ea nu dispare din privirile lor decât atunci când ceața acoperă stelele sau soarele. Ei se uită cu simpatie la unele faleze, bunăoară la cea botezată Taica Neptun, ori la înșiruirea de pinteni pe care o numesc Stăvilarul, dar de cea care se apropie cel mai mult de cer se tem. Întorși din călătorie, marinarii portughezi își fac semnul crucii îndată ce o observă, iar ianchei bătrâni își spun că escaladarea, chiar posibilă să fie acolo, ar însemna ceva mai cumplit decât moartea. Există, totuși, o casă veche în vârful înaltei faleze, iar seara poți vedea lumină dincolo de ferestrele ei cu ochiuri mici. Clădirea se află acolo dintotdeauna. Cine locuiește în ea conversează cu pâclele matinale ce se ridică din adâncuri. Așa spune lumea.
El ar descoperi pe ocean lucruri stranii în clipele când marginea falezei se confundă cu marginea lumii întregi, când clopotele solemne ale balizelor încep să sune în eterul alb și feeric. Se vorbește astfel fără un temei serios, căci stânca n-a fost nicicând explorată, iar oamenii din împrejurimi evită cu grijă să-și îndrepte lunetele spre ea. Echipajele care vin la ancoră vara au scrutat-o prin binoclu, fără să distingă nimic altceva decât vechiul acoperiș cenușiu, ascuțit, acoperit cu șindrilă și având streașină coborâtă până aproape de fundație, sau licărirea gălbuie filtrată prin ferestruici, la vremea serii. Vilegiaturiștii nu cred că el trăiește în casa aceea de sute de ani, însă nici nu pot aduce dovezi menite să le susțină părerea eretică în ochii locuitorilor din Kingsport. Nici chiar bătrânul cel strașnic care stă la taclale cu sticlele ceasuri întregi, cumpărându-și cele necesare traiului cu monede de aur spaniol, străvechi, și care ține idol de piatră în curtea casei sale antediluviene de pe Water Street, nu poate să spună decât că lucrurile stăteau la fel și pe vremea când bunicul lui era doar un puștan, și că tot așa trebuie să fi fost cu veacuri în urmă, când Belcher, Shirley și Pownall erau guvernatorii majestății sale în provincia Massachusetts. Apoi, într-o vară, la Kingsport a apărut un filosof. Îl chema Thomas Olney și preda lucruri plicticoase la o universitate din golful Narragansett. Sosise împreună cu o soție corpulentă și cu niște copii gălăgioși. Ochii și sufletul lui obosiseră de atâta aplecare asupra mereu acelorași înțelepciuni bine disciplinate. A contemplat cețurile de pe diadema lui Taica Neptun și a încercat să pătrundă în universul albelor mistere din lungul gradenelor uriașe ale stăvilarului. Dimineață de dimineață stătea lungit pe faleze, privind, peste marginea lumii, eterul criptic și îndepărtat, ascultând clopotele spectrale și țipetele sălbatice ale pescărușilor. Îndată ce pâcla se ridica, iar marea reintra în monotonia fumului produs de vapoarele cu aburi, el suspina și descindea în târg, unde îi plăcea să se plimbe pe străduțele întortocate și vechi ce urcă și coboară dealul, să studieze zidurile șubrede și intrările cu coloane bizare ce adăpostiseră atâtea generații de marinari viguroși. El vorbea până și cu bătrânul cel strașnic care nu iubea pe străini, dar pe acesta îl invita în casa lui incredibil de arhaică, unde tavanele joase și lambriurile roase de cari erau martorii unor soliloquii neliniștitoare de-a lungul orelor nopții. Bineînțeles, Olney nu putea să nu remarce casa cenușie și tainică, pierdută pe stânca sinistră ce se confunda cu ceața și cu cerul. Misterul din jurul clădirii stârnise mereu șoșoteli prin străduțele șerpuitoare din Kingsport. Strașnicul bătrân relata cu voce astmatică povestea știută de la tatăl său, cel ce zărise într-o noapte în fulger imens țâșnind din casa cu acoperișuri ascuțite și înfigându-se în norii de pe cer. Bunicuța Orne, a cărei căsuță din Ship Street zace în întregime sub mușchi și ederă, povestea că bunica ei auzise vorbindu-se despre niște alcătuiri stranii, de ceață, care zburau și intrau de-a dreptul prin poarta îngustă, unica de altfel, a locului aceluia inaccesibil căci intrarea se găsește pe buza falezei, spre ocean, și nu-i vizibilă decât de pe vapoare. La sfârșit, dornic să afle lucruri noi și deloc marcat de teama locuitorilor din Kingsport sau de trândăvia obișnuită a vilegiaturiștilor, Olney luă o hotărâre cumplită. În ciuda educației sale conservatoare, ori din cauza ei, căci existențele rutiniere hrănesc ascunse pasiuni pentru necunoscut, el se jură să escaladeze faleza interzisă și să viziteze vechea casă cenușie care se profila pe cer. La drept vorbind, partea cea mai rațională a personalității sale îi sugera că locuitorii casei aveau posibilitatea să ajungă acolo dinspre interiorul ținutului. Urmau, fără îndoială, o cale întinsă de-a lungul culmii celei mai apropiate de estuarul lui Miskatonic. Probabil își făceau târguielile la Arkham, știind bine că în Kingsport casa nu prea le era iubită, sau poate că pur și simplu nu erau în stare să coboare faleza dinspre orășel. Olney merse în lungul falezei mai joase până la locul de unde uriașa stâncă se înălța cu insolență spre a se uni cu lucrurile celeste. Se asigură că nici o forță umană nu se putea cățăra pe acolo și nici nu putea descinde folosind panta amenințătoare dinspre sud. La est și la nord stânca, la fel de impracticabilă, se ridica la mii de picioare, perpendicular pe apă. Nu rămânea decât flancul vestic, întors spre interior în direcția Arkham.
Într-o dimineață de august, de vreme, Olney se apucă să caute un drum spre pitcul inaccesibil. Merse către nord-vest pe un traseu plăcut din care pășunile se înălțau spre culmea ce domina fluviul Miskatonic și de unde ai o minunată priveliște a clopotnițelor albe din Arkham. Acolo găsi un drumeag umbros ce conducea spre orașul acela, dar nici unul în direcția mării, cum sperase el. Păduri și câmpuri coborau până la gura fluviului. Nu se vedea niciun semn al prezenței umane, nici măcar vreun zid de piatră ori o vacă singuratică, doar iarba înaltă, copacii uriași și încălceala rugilor, așa cum trebuie să li se fi înfățișat și primilor indieni. Pe când urca încet spre est, tot mai sus deasupra estuarului aflat în stângă sa, ca să se apropie de mare, descoperi că drumul devenea din ce în ce mai greu de străbătut și sfârși prin a se întreba cum puteau oare să se descurce locuitorii acelui teren detestat când ieșeau în lumea exterioară, mergând la Arkham după cumpărături. Apoi copacii se răriră și, departe sub el, în dreapta, văzu colinele, acoperișurile vechi și turnurile din Kingsport. Până și dealul centralului era minuscul, privit de la acea înălțime, și abia putea distinge vechiul cimitir, în vecinătatea spitalului congregației, sub care se zvonea că se ascund pivnițe și cripte înspăimântătoare. În față creștea o iarbă deasă, erau tufe de scai și râgi de mure, iar dincolo, stânca gălașă a falezei și acoperișul ascuțit al temutei case cenușii. De acum creasta se îngusta, iar Olney se simți teribil de singur sub cerul ostil, aproape de prăpastia îngrozitoare dinspre Kingsport, la sud, și de peretele vertical ce măsura aproape 1 kilometru înălțime la vărsarea fluviului, spre nord. Deodată descoperi o groapă căscată chiar în fața lui. Agățându-se în mâini, coborând ea până la o adâncime de vreo 3 metri, apoi se târâ periculos în lungul unui defileu natural spre peretele opus. Deci așa călătoreau, între cer și pământ, locuitorii acelei case fantastice. Când ieși din râpă, ceața dimineții începea să se adune, dar văzu deslușit înainte casa proscrisă, înaltă, cu zidurile la fel de cenușii ca stânca și cu acoperișul ivindu-se îndrăzneț din mijlocul albului lăptos al aburului marin. Și observă că nu exista nici o ușă în părțile dinspre pământ, ci doar câteva ferestruici cu geamuri opace în ochi de bou, plumbuite după moda secolului al Xvlea. Pretutindeni în jurul său era doar un haos al norilor, nu vedea nimic altceva decât albeața spațiului nemărginit. Era singur în cer cu casa aceea ciudată și extrem de tulburătoare. Străbătând din cinta până la fațadă, descoperi că zidul se continua direct cu peretele falezei, încât la ușa îngustă nu puteai ajunge decât prin aer. Se simți cuprins de o teroare pe care numai altitudinea, singură, nu o putea explica. Nu era oare prea straniu că o șindrilă atât de roasă de care rezistase timpului și că niște cărămizi atât de sfărâmicioase alcătuiau un horn care se mai ținea în picioare? Întrucât ceața se îngroșa, Olney ocoli casa prin dreptul ferestrelor dinspre nord, vest și sud, găsindu-le pe toate zăvorâte. Asta îl mulțumi întrucâtva, căci, cu cât privea clădirea, cu atât mai puțin îl tenta să intre în ea. Chiar atunci un zgomot îl făcu să tresară. Auzi un scrâșnet de încuietoare, un scârțâit prelung, ca și cum o poartă grea s-ar fi deschis încet și prudent, apoi un pocnet de zăvor. Asta se întâmpla în partea dinspre ocean, unde ușa îngustă se deschidea în spațiul vid la mii de picioare deasupra valurilor, într-un cer păclos. Apoi, în casă răsunară călcături grele și hotărâte, iar Olney auzi ferestrele deschizându-se, mai întâi pe latura nordică, în fața lui, apoi la vest, pe latura cealaltă. Când surprinse mișcarea lângă cercevelele cele mai apropiate de el, se strecură spre latura dinspre vest și se lipi de zid, lângă ferestrele deja deschise. Era evident că se întorsese proprietarul, însă era tot atât de clar că nu venise pe pământ, nici cu vreun balon ori cu o altă aeronavă ce poate fi imaginată. Din nou răsunară pași. Olney dădu colțul spre nord, dar, înainte de a-și putea găsi adăpost, un glas îl chemă încet și el știu că urma să facă de acum cunoștință cu anfitrionul. La fereastra vestică ieșise o față mare cu barbă neagră și ochi fosforescenți, în care spectacole nemaipomenite și lăsaseră amprenta. Însă vocea era blândă, în mod curios de suetă, încât Olney nu se înfioră când o mână negricioasă se întinse spre el, ajutându-l să pătrundă în casa aceea bizară,
cu lemnărie de stejar negru și mobilier în stil Tudor. Bărbatul era îmbrăcat în veșminte foarte vechi. Părea aureolat de știința mării și de visările înaltelor galioane. Olney nu-și aminti mai târziu toate minunățiile pe care îi le povestise și nici măcar cine era, dar afirmă că omul era binevoitor, plin de o magie a insondabilelor vise ale timpului și spațiului. Mica încăpere părea verde. Ea arăta ca luminată de o slabă lucoare acvatică, iar Olney văzu că ferestrele dinspre est nu erau deschise, ci zăvorite, ferind o astfel de ceață cu geamurile lor groase și spălăcite, ca fundul sticlelor vechi. Amfitrionul bărbos avea un aer tineresc, însă privirea părea să izvorască din străfundurile veacurilor. Legendele povestite de el despre extraordinarele lucruri străvechi îngăduiau să ghicești că oamenii din târg aveau dreptate să-l creadă aflat în legătură cu cețurile mării și cu norii cerului încă de la ivirea primei așezări capabile să-i contemple, de pe câmpie, retragerea solitară. Ziua se sfârșea, iar Olney tot mai asculta istorisiri din timpurile foarte vechi și din locuri îndepărtate. Află că regii Atlantidei se luptaseră cu niște făpturi vâscoase și nelegiuite ce ieșeau târâși din crevasele de pe fundul oceanului și că templul lui Poseidon, cu coloanele acoperite de alge, mai poate fi zărit la miezul nopții de pe navele ajunse în pericol și care, văzându el, știu că sunt pierdute. Fu evocată epoca tritonilor, dar gazda începu să ezite când pomenea de vremurile de dinainte de nașterea zeilor și chiar de zei străvechi, când ceilalți zei veneau să danseze pe piscul Hathegla, în pustiul stâncos de lângă Ulthar, dincolo de râul Sky. Chiar atunci se auziră bătăi în ușa aceea veche din stejar ferecat, dincolo de care nu era decât abisul norilor albi. Olney tresări speriat, dar bărbosul îi făcu semn să stea liniștit. Merse în vârful picioarelor până la ușă, ca să privească prin ferestruică. Văzu ceva neplăcut, fiindcă, ducându-și degetul la buze, reveni tot în vârful picioarelor să închidă ferestrele înainte de a se așeza din nou pe scaunul vechi, lângă invitatul său. Olney distinse atunci o bizară siluetă neagră întârzind la geamul translucid al fiecărei ferestre și fu bucuros că amfitrionul nu răspunsese bătăilor de la intrare. Căci sunt destule lucruri stranii și imprevizibile în marele infinit, iar cel ce caută visele trebuie să evite să se trezească, ori să-i întâlnească pe cei care nu le caută. Apoi umbrele începură să se adune la oaltă. Mai întâi micile umbre furișate care se ascundeau sub masă, urmate de altele mai îndrăznețe de prin întunecoasele unghiere lambrisate. Omul cu barbă făcu atunci gesturi de rugă enigmatică și aprinse luminări mari în niște candelabre de aramă, ornamentate în mod curios. Arunca mereu priviri fugare spre ușă, de parcă ar fi pândit pe cineva. Așteptarea nu-i fu zadarnică, pentru că nu peste mult se auzi în ușă un ciocănit cu totul aparte, după un foarte vechi cod secret, fără îndoială. De data asta nu mai controlă prin ferestruică, ci împinse bârna de stejar și descuie ușa grea, deschizând-o larg spre stele și spre ceață. În clipa aceea, un șuvoi de armonie obscură pătrunse în încăpere, iar pe urma lui, venite din adâncurile oceanelor, toate visele și amintirile puternicilor dispăruți de pe pământ. Și flăcări aurii jucară în plete de alge, încât Olney fu orbit și salută respectuos. Erau acolo Neptun cu tridentul său, și tritonii jucăoși, și nereidele fantastice. Pe spinarea delfinilor se legăna o uriașă scoică purtând alcătuirea cenușie și cumplită a primitivului Nodens, stăpânul marii genuni. Cochilile și tritonii scoaseră zvonuri ciudate, iar nereidele lansară sunete stranii lovind în carapacele unor monștri necunoscuți ce și-au sălașul ascuns în negre peșteri marine. Atunci venerabilul Nodens își întinse mâna veștedă, ajutându-i pe Olney și pe amfitrionul acestuia să urce în scoica uriașă. Cochilile și gongurile făcură să izbucnească o gălăgie sălbatică, înspăimântătoare. Fabulosul echipaj se lansă în eterul nemărginit, în vreme ce efectele larmei sale se pierdeau în ecouri de tunet. Toată noaptea, la Kingsport, privirile se îndreptară spre faleza cea mai înaltă de fiecare dată când furtuna și ceața o îngăduiau. Către zori, când micile ferestre se întunecară, s-a vorbit în șoaptă de nenorocire și dezastru. Iar copiii corpulentei soții a lui Olney înălțară râgi Dumnezeului baptiștilor, dorindu-i călătorului să găsească undeva o umbrelă și cizme de cauciuc, dacă ploaia n-avea să se oprească măcar dimineața.
Apoi Aurora ieși din mare, picurând de apă și încununată de ceață, iar balizele clinchetiră solemn în vârtejurile de eter alb. Iar la amiază, corurile elfilor răsunară peste ocean în vreme ce Olni, coborând falezele uscat și încălțat lejer, își făcea intrarea în Kingsport cu aerul cuiva care a văzut țări îndepărtate. Fu incapabil să-și amintească la ce anume visase în cabana pusnicului fără nume, înfiptă în cer, și nici nu se pricepu să explice cum coborâse de pe stinca aceea unde omul nu-și pusese nicicând piciorul. Nu vorbi cu nimeni despre aventura sa, exceptându-l pe bătrânul cel strașnic care de atunci înainte murmura în barba albă lucruri ciudate, gata să jure că bărbatul coborât de pe faleză nu mai era cel care urcase și că spiritul celui numit Thomas Olney plutea acolo, sus, fie sub acoperișul cenușiu și ascuțit, fie printre crestele de necuprins ale sinistrei pâcle albe. Iar din ziua respectivă, de-a lungul multor ani de viață mediocră și lașă, filosoful munci, mâncă, dormi și duse la bun sfârșit toate actele unui cetățean. El nu mai tânjește după magia colinelor îndepărtate și nici nu mai suspină pentru misterele ce urcă asemeni unor recife verzi dintr-o mare fără fund. Monotonia vieții nu-i mai stârnește tristețe, iar gândurile bine disciplinate îi satisfac imaginația. Soția lui a ajuns mai corpulentă, copii mai mari, mai gălăgioși, și el nu scapă niciodată prilejul de a arăta cât se mândrește cu ei. În priviri nu-i scapără nicio neliniște, iar dacă ascultă uneori clopotele solemne sau goarnele elfilor îndepărtați, asta se întâmplă numai noaptea, când rătăcesc bătrânele vise. N-a mai revenit niciodată la Kingsport, căci familiei sale nu-i plăceau casele vechi și se plângea de proasta funcționare a coșurilor de sobă. Au acum un bungalow la Bristol Highlands, unde nu există faleze înalte, iar vecinii sunt moderni și civilizați. Dar la Kingsport se aud istorii ciudate. Până și bătrânul cel strașnic admite ceva nepovestit de bunicul său, căci acum, când vântul de nord suflă cu zgomot deasupra casei ce se confundă cu firmamentul, s-a rupt în sfârșit tăcerea neliniștită și amenințătoare instalată cu mult înainte ca pesta să facă ravagii prin târgul Kingsport. Iar vârstnicii vorbesc de niște glasuri voioase pe care le aud cântând și de un râs încărcat de bucurii nepământești. Ei spun că, seara, ferestrele sunt mai luminate ca odinioară. Mai spun că aurora vine mai des prin locurile acelea, drapată într-un albastru strălucitor, cu năluciri din universul înghețat, pe când stânca și casa se conturează, negre și fantastice, pe un fundal dezlănțuit. Iar cețurile din zori sunt mai groase. Cât despre marinari, ei nu mai sunt foarte siguri că zvonurile vătuite ale mării provin de la balize. Cel mai curios dintre toate faptele este dispariția vechilor temeri din sufletele tinerilor din Kingsport. Ei sunt acum dispuși să asculte, noaptea, șuieratul slab al vântului de nord și jură că nici răul, nici durerea nu pot locui în vechea casă cu acoperiș ascuțit, căci noile voci sunt pline de bucurie, iar odată cu ele se aud râsete și muzică. Nu se știe ce legende vor fi aducând cețurile marine pe acel pisc bântuit, dar tinerii ard de dorința de a cunoaște minunile ce bat la ușa căscată pe faleză când norii se îngroașă mult, încât bătrânii se tem ca nu cumva, într-o bună zi, ei să înceapă să se cațăre, unul după altul, spre vârful inaccesibil, în cer, ca să descopere secretul ascuns de veacuri sub ascuțitul acoperiș de șindrilă care face parte din stâncă, din stele și din vechile spaime de la Kingsport. Nu se îndoiesc că tinerii aceștia aventuroși au să se întoarcă, dar socotesc că o lumină le va pieri din priviri și voința le va părăsi inimile. Ei doresc ca vechiul Kingsport, cu străduțele sale abrupte și cu fațade arhaice, să-și continue existența, și să nu cadă în apatie pe măsură ce se întărește corul ritual în teribilul cuib de vulturi necunoscut, unde ceața și visele poposesc pentru odihnă pe parcursul călătoriei lor din mare spre cer. Ei nu vor ca sufletele tinerilor să abandoneze căminele plăcute și tavernele cu acoperișuri triunghiulare din vechiul Kingsport și nici să-și dorească eventual ca riturile și cântecele din acel loc stâncos să crească în intensitate. Căci, așa cum glasul a adus alte cețuri din mare și alte lumini dinspre nord, ei spun că glasuri noi vor aduce încă mai multe cețuri, mai multe lumini, până când zeii străvechi, pe care îi pomenesc doar pe șoptite, de teamă să nu-i audă pastorul, au să iasă, poate,
din adâncurile neștiute ale pustiului Kadat, instalându-se pe stânca aceea atât de apropiată de dealurile și de văile surâzătoare ale neamului lor liniștit, de pescari. Ei nu râvnesc la nimic din toate acestea, fiindcă pentru oamenii simpli lucrurile nepământești nu sunt binevenite și, în plus, bătrânul cel strașnic amintește adesea spusele lui Olney despre bătăile în ușă de care locatarul cabanei se temea și despre forma profilată în ceață, prin geamurile ciudate, opace și plumbuite, ale ferestrelor în ochi de bou. Totuși, doar străvechii pot să hotărască lucrurile acestea. Iar ceața matinală se ridică între timp deasupra piscului singuratic, în vârful căruia stă cocoțată amețitor casa de demult, casa cenușie cu streșini joase, unde nu vezi pe nimeni, dar seara aprinde lumini tainice, când vântul de la nord se face ecoul unor petreceri ciudate. Albă și pufoasă, ceața se înalță din adâncuri către frații ei, norii, plină de visele pășunilor umede și ale peșterilor Leviatanului. Și pe end basmele se îndesesc și devin prea numeroase în grotele tritonilor, iar cochiliile răsucite fac să răsune peste orașele de alge marine uitate melodii deprinse de la cei vechi. Atunci, nerăbdătoare, cețurile se adună în aer, încărcate cu învățături și taine. Iar aoia care privesc spre ocean din Kingsport, târg cuibărit incomod pe falezele joase de sub acea temută santinelă de piatră, nu văd decât o neprihănire mistică, de parcă marginea falezei ar fi marginea lumii și clopotele solemne ale balizelor ar răsuna într-un eter feeric. Între zidurile din Erix, în colaborare cu Kenneth Sterling, înainte de a mă odihni, fac aceste însemnări sumare, necesare raportului pe care urmează să-l prezint. Descoperirea mea este atât de neobișnuită și contrară tuturor experiențelor de până acum, încât merită o descriere amănunțită. Am aterizat pe aeroportul principal de pe Venus pe data de 18 martie, după timpul terestru, 9 vii după calendarul planetei. Făceam parte din echipa lui Miller, mi-am primit echipamentul și un ceas adaptat la rotație ceva mai rapidă a lui Venus și mi-am executat obișnuitul antrenament cu masca. După 2 zile, am fost declarat apт pentru misiune. Plecând de la sediul din Terra Nova al companiei Cristalului în zorii zilei de 12 vii, am urmat ruta sudică, trasată pe hartă de Anderson. Era rea, fiindcă junglele acestea sunt mereu pe jumătate, impracticabile după ploaie. Probabil că umezeala dă plantelor cățărătoare consistența pielii. Uneori trebuie să le tai cu maceta minute în șir, până să-ți poți deschide o trecere. Spre amiază, vremea s-a îmbunătățit. Vegetația a devenit mai suplă și mai elastică, iar maceta lucra mai cu spor, însă nici chiar așa nu puteam înainta foarte repede. Măștile de oxigen Carter sunt prea grele și le puizează rapid pe un ins relativ bine clădit. O mască Dubois cu rezervor din burete în loc de tuburi ar fi produs un aer tot atât de bun, cântărind de 2 ori mai puțin. Detectorul de cristale părea să funcționeze perfect, indicând cu regularitate o direcție concordantă cu releveul lui Anderson. E curios să constați cum acționează principiul afinității, fără trucul vechilor, nu ele de ghicit, ce se folosesc pe pământ. Trebuia să existe un important filon de cristal la mai puțin de 1000 de kilometri, dar presupun că blestemații aceia de oameni șopârlă îl țin mereu sub pază. Își închipuie pe semne că suntem caragioși venind să căutăm acest mineral pe Venus, așa cum și noi îi găsim stupizi pentru că se bălăcesc în noroi când zăresc vreo bucată din el, păstrând-o apoi în templul lor, pe un piedestal. Dacă și-ar putea schimba, măcar, religia. Ei nu folosesc cristalul, decât cel mult ca obiect de rugăciune. Lăsând la o parte teologia, ar putea să ne dea voie să luăm ce dorim și, chiar dacă ar învăța să trateze cristalele în așa fel încât să obțină energie, există aici mai mult decât suficiente pentru planeta lor și a noastră luate împreună. Cât despre mine, m-am săturat să tot trec pe lângă filoane și să caut cristale răzlețe prin albile râurilor din junglă. Uneori, mi-aș dori ca o armată zdravănă de la noi să măture pe toți cerșetorii ăștia plini de solzi. Vreo 20 de nave ar aduce trupe îndestulătoare ca să facă treaba. Nu poți numi craturile astea oameni, cu toate orașele și turnurile lor. Nu știu nimic altceva decât să construiască.
Întrebuințează săbii și săgeți otrăvite, dar nu cred că pretinsele lor orașe prezintă mai multă importanță decât furnicarele sau barajele ridicate de castori. Mă întreb dacă au măcar vreun limbaj adevărat, căci tot ce se povestește despre comunicarea psihologică, prin tentaculele pe care le au pe piept, îmi pare mai degrabă o glumă. Lumea se lasă înșelată de faptul că stau în picioare, însă aici nu-i decât o asemănare fizică întâmplătoare cu omul terestru. Mi-ar face o deosebită plăcere să umblu prin jungla planetei Venus fără să trebuiască să iau aminte la grupulețele lor, și nici să mă feresc de săgețile lor otrăvite. Poate că erau corecți înainte de a fi început noi să le luăm cristalele, dar acum au ajuns o veritabilă plagă. Ne întâmpină cu săgeți, ne taie conductele de apă. Sunt din ce în ce mai convins că au un simț special, ca detectorul nostru de cristale. Nimeni nu i-a văzut vreodată legându-se de vreun om care n-avea cristale asupra sa. Pe la ora o după amiază, o săgeată era cât pe ce să-mi dea jos casca și pentru o clipă am crezut că unul din tuburile de oxigen îmi fusese străpuns. Diavolii aceia vicleni nu făcuseră nici cel mai mic zgomot și, totuși, 3 dintre ei mă înconjuraseră. I-am lichidat pe toți, trăgând roată cu pistolul aruncător de flăcări, căci reușisem să-i localizez în ciuda culorii care îi făcea să se confunde cu jungla. Unul atingea 2,40 metri în înălțime și avea un bot ca de tapir. Ceilalți 2 nu măsurau decât 2,10 metri. Ceea ce îi face atât de temuți este numărul, dar un singur regiment de lansatori de flăcări le-ar veni rapid de hac. E totuși curios că ajunseseră să domine planeta. Între creaturile vii, nu există niciuna mai presus de ocmanii și scorahii târătorii, sau decât tucahii zburători de pe celălalt continent, dacă, bineînțeles, grotele platoului Dionean nu ascund cumva vreo populație necunoscută. În jurul orei 2, detectorul a virat spre vest, indicând cristale izolate în dreapta mea. Asta era în conformitate cu teoria lui Anderson și, prin urmare, mi-am schimbat ruta. Drumul era mai greu, nu doar fiindcă solul se înălța, ci și din pricină că viața animală devenea mai intensă, iar plantele carnivore mai numeroase. Despicam mai departe ugrații, călcam în picioare scorahii, iar combinezonul de piele îmi era plin de urmele darohilor pe care tocmai îi strivisem. Soarele nu reușea să usuce nămolul. La fiecare pas, picioarele mi se afundau 10-15 centimetri și, când le trăgeam afară, se auzea un zgomot ca de sorbitură. Mi-ar place ca, pentru climatul acesta, cineva să inventeze un combinezon dintr-o altă substanță decât pielea. Stofa ar putrezi, evident, dar o țesătură metalică fină, care nu se destramă, ca tubul menit să ferească documentele de descompunere. Așa ceva ar trebui să se poată face. Pe la 3:30 am mâncat. Dacă mâncare se poate numi faptul că îți vâri niște tablete hrănitoare sub mască. Nu mult după aceea, am observat o netă schimbare a peisajului. Florile vii, cu aspect veninos, deveneau spectrale. Toate contururile începură să oscileze ritmic și apărură puncte de lumină strălucitoare, dansând aceeași cadență. Apoi temperatura păru să fluctueze ca influențată de un ciocănit ritmic. Întreg universul lăsa impresia că se zbate într-o pulsație adâncă și regulată ce umplea spațiul. Mi-am pierdut simțul echilibrului și, cuprins de amețeli, am început să mă clatin, am închis ochii, mi-am acoperit urechile cu palmele, însă situația nu s-a ameliorat. Totuși, spiritul îmi era încă lucid și, în câteva minute, am priceput ce se întâmplase. Dădusem peste una din acele bizare plante ale mirajelor, despre care circulau multe povești. Anderson mă prevenise, mi le descrisese foarte exact tija stufoasă, frunzele ascuțite, florile marmurate, emanând gaze generatoare de vise și capabile să pătrundă prin orice fel de mască. Amintindu-mi ce pățise Kylie cu 3 luni în urmă, m-a cuprins panica și am început să fug prin lumea dementă și haotică pe care o țeseau în jurul meu manifestările plantei. Apoi mi-am venit în fire și am înțeles că nu-mi rămânea altceva de făcut decât să mă îndepărtez de sursa pulsațiilor, deschizându-mi orbește o cale de trecere, fără să mai țin cont de lucrurile învârtejite pe lângă mine, până când aș fi ajuns la adăpost, dincolo de raza de acțiune a plantei. Deși totul se rotea periculos,
Am încercat să iau direcția cea bună. Calea urmată de mine era foarte departe de o linie dreaptă. Încetul cu încetul, sclipirile mișcătoare au dispărut, iar peisajul spectral și înduitor și-a regăsit aspectul solid. Când am fost iarăși în siguranță, mi-am privit ceasul și am rămas uluit de constatarea că nu era decât ora 4:20. Întreaga încercare durase doar cu puțin peste o jumătate de oră. Mi se păruse o eternitate. Cu toate acestea, fiecare clipă de întârziere era supărătoare. Îndepărtându-mă de plantă, pierdusem teren. M-am avântat acum spre vârful colinei pe care mi-o indica detectorul de cristale, concentrându-mi toată energia ca să ajung acolo cât mai curând. Jungla era încă deasă, dar cu mai puțină viață animală în ea. La un moment dat, o floare carnivoră s-a închis peste piciorul meu drept și mi l-a imobilizat atât de ferm, că am fost nevoit să o fac bucățele, tăind-o cu maceta. În mai puțin de o oră jungla s-a rărit, iar pe la 5, străbătând mai întâi un brâu de tufe de ferigă, am ieșit pe un platou larg, acoperit cu mușchi. Mergeam cum mai repede și, după oscilațiile suferite de acul detectorului, am văzut că eram aproape de țintă. Terenul se înălța, terminat printr-o culme. Am atins vârful la 5:30. În față am descoperit atunci o mare întindere netedă, cu păduri în depărtare. Fără nicio îndoială, era platoul găsit de Matugawa cu 50 de ani în urmă și care pe hărțile noastre poartă numele de Erix, sau pământurile ericiniene. Dar ceea ce mi-a făcut inima să tresară a fost un mic amănunt ce nu putea fi departe de centrul geometric al platoului. Un punct de lumină singuratic, strălucind prin pâclă, de o luminozitate pătrunzătoare și care se detașa în mijlocul aburilor gălbui ai zilei. Era, de bună seamă, cristalul căutat de mine, un obiect de mărimea ului de găină, dar conținând destulă energie pentru a încălzi un oraș timp de un an întreg. Cu ochii țintă la lumina din depărtare, nu m-am mirat deloc că mizerabilii de oameni șopârlă aveau un adevărat cult al cristalelor respective. Și totuși, ei n-au nici cea mai vagă idee despre puterea acumulată în ele. Luând-o la fugă, am încercat să ajung cât puteam de repede la prada ieșită pe neașteptate în calea mea. Și nu mi-a convenit deloc când mușchiul compact a făcut loc unui mult presărat cu ierburi și cu rădăcini. Înaintam însă împroșcându-mă cu noroi, prea puțin preocupat să observ dacă prin jur nu se pitiseră cumva niște oameni șopârlă. Pe măsură ce avansam, lumina părea să se intensifice și începeam să-i remarc o particularitate. În mod cert, era vorba de un cristal dintre cele mai minunate, încât bucuria îmi sporea cu fiecare pas. Acum trebuie să fiu foarte atent la ceea ce scriu în raport, întrucât cele ce urmează din acest moment înainte se referă la niște întâmplări fără precedent, chiar dacă din fericire verificabile. Alergam cu o nerăbdare mereu crescută și eram deja la vreo 100 de metri departare de cristalul așezat destul de straniu pe un fel de moviliță din mâlul omniprezent, când, deodată, ceva m-a lovit în piept și peste pumnii strânși, răsturnându-mă în noroi. În cădere, am făcut un zgomot cumplit și nici solul moale, nici ierburile și rădăcinile pline de mâzgă nu mi-au protejat capul de un șoc nemaipomenit. O clipă am rămas nemișcat, prea surprins încă să mai cuget. Apoi m-am ridicat automat în picioare și am început să-mi curăț combinezonul de piele. Habar n-aveam peste ce dădusem. Nu văzusem nimic în starea să-mi provoace șocul, nu vedeam nimic nici acum. Poate că pur și simplu alunecasem pe mâzgă, dar durerea din pumni și din piept mă făcea să fiu de altă părere. Ori, poate că incidentul nu era decât o iluzie produsă de vreo plantă a mirajelor, ascunsă. Era însă puțin probabil, fiindcă nu remarcasem niciunul dintre simptomele știute, iar în locul acela nu exista vreo urmă de asemenea vegetație. Dacă aș fi fost pe pământ, aș fi suspectat prezența unei bariere de forță instalată de vreo autoritate oarecare spre a împiedica pătrunderea într-o zonă interzisă, dar în regiunea aceea lipsită de oameni o atare idee se dovedea absurdă. Adunându-mi în cele din urmă simțurile, am hotărât să-mi încep căutarea. Cu maceta ținută în prelungirea brațului înainte, ca să întâlnească ea, prima, forța aceea stranie, m-am îndreptat iarăși, cu multă prudență, spre cristalul strălucitor. La al treilea pas m-am oprit, cu lama proptită într-o suprafață solidă. O suprafață invizibilă pentru ochii mei.
După un moment de ezitare, am prins curaj. Întinzându-mi brațul stâng, am verificat prezența unei materii solide nevăzute, sau iluzia tactilă a unei materii solide, aflată în fața mea. Prin deplasarea mâinii, mi-am dat seama că bariera se extindea, că era netedă ca sticla, fără nicio îmbinare între blocuri. Găsind puterea de a-mi continua explorarea, mi-am scos mănușa și am atins lucrul acela cu palma goală. Era tare ca sticla, iar răceala obiectului contrasta în chip curios cu atmosfera ambientă. Mi-am încordat la maximum privirea ca să percep vreo urmă din substanța ce-mi stătea împotrivă. N-am putut observa nimic, nici măcar o vagă refracție, judecind după peisajul din față. Iar absența reflecției mi-o dovedea lipsa imaginii soarelui. O curiozitate arzătoare mi-a înlocuit toate celelalte sentimente și mi-am lărgit cercetările pe cât puteam. Explorând cu mâinile, am descoperit că bariera se ridica de la sol până la un nivel unde nu mai ajungeam, și că se întindea până nu se știe unde în cele două părți. Era, așadar, un zid veritabil. Din nou m-am gândit la planta mirajelor și la visele provocate de ea, însă o clipă de reflecție mi-a alungat din cap ideea asta. Lovind puternic în barieră cu mânerul macetei, izbind până și cu cizmele, m-am străduit să interpretez sunetele obținute. Te trimiteau cu gândul la cele produse de beton, deși mâinile mele atingeau o suprafață mai curând vitroasă sau metalică. În mod sigur, mă găseam dinaintea unui lucru ce întrecea toate experiențele mele anterioare. Logic vorbind, trebuia să încerc o evaluare a dimensiunilor zidului. Problema înălțimii ar fi fost dificilă, dacă nu insolubilă, dar lungimea și forma puteau fi determinate cu ușurință. Întinzându-mi brațele și lipindu-mi corpul de barieră, am început să mă deplasez către stânga, atent să păstrez aceeași direcție. După mai mulți pași, am putut conchide că zidul nu era drept și că urmam sensul unor mari cercuri dintr-o spirală. Chiar atunci atenția mea a fost atrasă de niște amănunte aflate în directă relație cu cristalul încă îndepărtat, ținta căutărilor mele. Am mai spus că, până și de la o distanță mai mare, poziția obiectului strălucitor părea ciudată, acolo, pe movilița lui. Acum, de la vreo 100 de metri, am putut vedea, cu toată pâcla, ce era movilița aceea. Era corpul unui om care purta combinezonul de piele al companiei Cristalului, zăcea întins pe spate, iar masca pentru oxigen îi era pe jumătate afundată în mâl, la câțiva metri mai încolo. În mâna dreaptă, crispată convulsiv pe piept, ținea cristalul ce mă condusese până acolo, un sferoid de dimensiuni incredibile, atât de mare încât degetele mortului nu ajungeau să-l cuprindă cu totul. De la distanța unde stăteam, am putut observa că decesul era de dată recentă. Descompunerea abia începuse și mi-am spus că, în climatul venusian era semn că-i moartea nu survenise decât cu o zi în urmă. Curând aveau să se năpustească asupra cadavrului teribilele Muștefarnot. M-am întrebat cine putea fi omul acela. În mod precis, nu cineva văzut în timpul călătoriei. Trebuie să fi fost vreunul dintre cei vechi, plecat în vreo misiune lungă și ajuns în regiune fără legătură cu echipa lui Anderson. Zăcea acolo, iar razele marelui cristal țâșneau printre degetele lui înțepenite. Vreme de 5 minute bune, am rămas țintuit de surpriză și de teamă. M-a asaltat spaima și o nesăbuită dorință de a fugi a pus stăpânire pe mine. Nu putea fi opera viclenilor oameni și o pârlă, căci mai avea asupra sa cristalul găsit. Să fie avut vreo relație cu zidul invizibil. Și unde găsise oare cristalul? Instrumentul lui Anderson îl semnalase în acest loc, chiar mai înainte ca omul să fi murit. Am început să mă gândesc la bariera invizibilă ca la ceva funest și m-am îndepărtat de ea, tremurând. Totuși, știam că trebuia să lămuresc misterul, și cu atât mai repede cât tragedia era recentă. Deodată, făcând efortul de a-mi concentra gândurile spre problema pe care trebuia să o înfrunt, am ghicit un mijloc de a măsura înălțimea zidului, ori măcar de a ști dacă el se ridica la nesfârșit sau nu. Apucând un pumn de măl, am lăsat apa să se scurgă până când a primit o oarecare consistență și l-am aruncat în bariera transparentă. La înălțimea de vreo 4 metri, s-a strivit de suprafața invizibilă, împrăștindu-se imediat și scurgându-se în mici șiroaie cu o iuțeală surprinzătoare. Aparent, zidul era foarte înalt. Un al doilea pumn de măl, aruncat mai sus,
A atins suprafața la vreo 5 metri și jumătate de la sol și a dispărut, la fel de repede ca și primul. Mi-am adunat toate puterile și m-am pregătit să arunc pentru a treia oară, cât puteam de sus, lăsând apa să se scurgă din mâl și apăsându-l ca să-i dau consistența maximă. L-am azvârlit atât de sus încât mi-a fost teamă că o să întâlnească din nou suprafața. De data asta, însă, a trecut peste barieră și a căzut în partea cealaltă, împroșcând stropi. În sfârșit, aveam o vagă idee despre înălțimea zidului, care trebuie să fi fost de aproape 6 metri. Pe un perete vertical de netezimea sticlei, înalt de 6 metri, ascensiunea devenea în chip evident imposibilă. Prin urmare, trebuia să dau mai departe ocol barierei, în speranța că voi găsi o intrare, un capăt sau vreo întrerupere oarecare. Obstacolul alcătuia oare un cerc complet sau o altă figură geometrică, ori era doar un arc sau un semicerc. Mi-am reluat înceată mișcare circulară spre stânga, pipăind cu palmele suprafața invizibilă și trăgând nădejde să găsesc o fereastră sau vreo mică spărtură. Înainte de a începe, m-am străduit să-mi marchez poziția printr-o groapă săpată în mâl, însă mâlul era prea subțire ca să poată păstra vreo urmă. Am fixat totuși cu aproximație locul, remarcând în pădure un arbore înalt, chiar pe axa cristalului care scânteiat la 100 de metri distanță. Dacă nu exista nici o poartă sau vreo altă intrare, puteam să-mi dau seama când aș fi făcut turul complet al zidului. N-am avansat prea mult, până am realizat că linia curbă reprezenta o împrejmuire circulară cu diametrul de 100 de metri. Dacă acest contur era regulat, însemna că mortul zăcea aproape de zid, într-un punct situat fie în interiorul, fie în exteriorul barierei. Aveam să mă conving curând. Cum înconjuram lent obstacolul, fără să dau de poartă, de fereastră ori de vreo altă intrare, am apreciat că trupul se afla în interior. Apropiindu-mă, am descoperit ceva alarmant în expresia feței și în căutătura ochilor sticloși. Ajuns foarte aproape, l-am identificat în persoana lui Dwight, un veteran pe care nu-l cunoscusem niciodată personal, dar îmi fusese descris la bază cu un an în urmă. Cristalul ținut strâns în mână era neîndoielnic o captură frumoasă, specimenul cel mai mare văzut de mine vreodată. Eram atât de aproape de corp că l-aș fi putut atinge, dacă n-ar fi fost bariera, și deodată mâna mea stângă, care își continua explorarea, a dat peste un unghi al suprafeței invizibile. Într-o secundă, am devenit conștient că exista o deschizătură de vreo 1 metru lărgime, pornind de la sol și până într-un loc unde nu mai ajungeam. Fără să ezit, am intrat și m-am îndreptat spre corpul căzut în unghi drept față de pasajul descoperit de mine și care părea un coridor lipsit de ușă. Am constatat cu surprindere că interiorul acelei vaste îngrădituri avea pereți despărțitori. Aplecându-mă să examinez cadavrul, am văzut că nu prezenta nicio rană. Asta nu m-a surprins prea tare, fiindcă existența cristalului excludea vecinătatea indigenilor cu aspect de reptilă. Căutând o cauză posibilă a morții, ochii mi-au căzut pe masca de oxigen alunecată aproape de picioarele cadavrului. Era ceva ce se poate de semnificativ. Fără mască, nicio ființă omenească nu putea respira aerul de pe Venus mai mult de 30 de secunde, iar Dwight, dacă el era, părea să și-o fi pierdut pe a sa, și o legase pe semne neglijent, încât greutatea tuburilor desprinsese cataramele, ceea ce nu s-ar fi întâmplat cu o mască Dubois, al cărei rezervor e învelit în burete. Răgazul de o jumătate de minut fusese prea scurt pentru a-i permite omului să se aplece și să-și recupereze piesa protectoare, sau poate că în momentul acela cantitatea de cianogen din atmosferă fusese neobișnuit de ridicată. Omul era absorbit probabil de contemplarea cristalului. În aparență, tocmai îl scosese din buzunarul combinezonului, căci acesta era descheiat. Am tras cristalul enorm dintre degetele prospectorului mort. Sferoidul era mai mare decât pumnul unui bărbat și strălucea de parcă ar fi avut viață în razele roșietice ale soarelui coborât spre asfințit. Atingându-i suprafața fosforescentă, involuntar, m-a străbătut un fior, ca și cum aș fi preluat asupra mea, odată cu prețiosul obiect, și blestemul îl lovise pe omul acela. Am vârât cu grijă cristalul în buzunarul combinezonului meu de piele. Nu-mi pasase niciodată de superstiții.
Așezându-i mortului casca pe față, mi-a îndreptat spinarea și m-am retras prin pasajul invizibil spre intrarea în marea incintă. Nu puteam crede nici măcar o clipă că edificiul era construit de ființe omenești. Trecuseră abia 72 de ani de la descinderea navelor noastre pe Venus, iar singurele făpturi umane de pe planetă erau cele din Terra Nova. Știința omului nu cunoaște nici o substanță solidă atât de perfect transparentă, străină de fenomenul reflexiei. Invaziile umane preistorice pe Venus sunt categoric excluse, încât nu mai rămâne decât soluția unei construcții indigene. O uitată rasă de făpturi evoluate să-i fi precedat oare pe oamenii șopârlă în calitate de stăpâni ai planetei Venus. Cu toate orașele lor îngrijit construite, era greu să poți trece în seama pseudoreptilelor o realizare de acest fel. Trebuie să fie existat o altă rasă, cu secole în urmă, al cărei ultim vestigiu era chiar acolo. Oare expedițiile ce urmează vor mai descoperi ruine asemănătoare? Scopul unei astfel de construcții întrecea simplele speculații, dar materialul său straniu și, la prima vedere, puțin practic sugerează o finalitate religioasă. Dându-mi seama că eram incapabil să rezolv problema, am hotărât că tot ce puteam face era să explorez structura invizibilă. Aveam convingerea că îngloba diferite săli și coridoare așezate pe platoul parcă acoperit de mâl neîntrerupt, și mi-am închipuit că o cunoaștere a planului după care erau ele dispuse avea să-mi furnizeze date utile. De aceea, revenind și trecând pe lângă cadavru, am început să avansez în lungul coridorului spre interior, de unde e foarte probabil că omul surprins de moarte ieșea. Am lăsat pentru mai târziu întrebările asupra locului însuși. Pipăind ca un orb, în ciuda faptului că soarele răspândea lumină, avansam încet. Curând coridorul a cotit brusc, alcătuia acum o spirală orientată spre centru. Din când, mâna mea descoperea câte o trecere laterală lipsită de ușă, iar de mai multe ori am ajuns, în puncte de unde porneau 3-4 coridoare divergente. În asemenea situații alegeam întotdeauna ruta interioară, care părea continua. Aveam tot timpul să cercetez căile transversale după ce aș fi ajuns în centru. În sfârșit, am simțit coridorul terminându-se într-un larg spațiu descoperit. Tot pipăind în jur, am constatat că eram într-o cameră circulară diametrul de vreo 3 metri, iar după poziția cadavrului față de unele repere din pădure am apreciat că încăperea aceea se găsea, cu aproximație, în centrul edificiului. Pe lângă culoarul prin care venisem, se deschideau de aici încă 5. Pe primul l-am fixat în memorie, alinind în mintea mea corpul și un arbore de la orizont, când stăteam încă la intrarea camerei. Încăperea n-avea nimic deosebit, decât solul mocirlos existent pretutindeni. M-am întrebat dacă această parte a clădirii poseda un acoperiș. Aruncând și aici, cum mai făcusem, un pumn de măl, am descoperit imediat că nu avea. Dacă o fi avut unul, trebuie să se fi prăbușit cu multă vreme în urmă, fiindcă pașii nu mi se împiedicau în nicio rămășiță. Pe când mă gândeam, m-a frapat că structura, deși părea foarte veche, era lipsită de gropi, de crăpături sau de alte semne ale ruinei. Ce era în fond, ce fusese? Din ce era făcută? De ce nu apărea vreo urmă de perete despărțitor în zidurile cu aspect vitros, surprinzător de omogene? De ce nu exista nicio ușă, interioară sau exterioară? Știam doar că mă găseam într-un edificiu rotund, fără acoperiș, fără porți, construit dintr-un material dur, neted, perfect transparent, care nu reflecta lumina și nu era reflectat, cu un diametru de vreo 100 de metri, cu numeroase coridoare și o mică încăpere circulară în centru. Cercetările mele nu aduceau nimic în plus. Am observat acum că soarele coborâse mult spre vest, disc de aur roșu, plutind într-un lac stacojiu portocaliu de deasupra copacilor înfășurați în cețuri, la orizont. Prin urmare, trebuia să mă grăbesc dacă voiam să descoper înainte de lăsarea întunericului un loc uscat unde să mă culc. Hotărâsem cu mult mai devreme să mă opresc pentru noapte pe platoul solid și acoperit de mușchi, nu departe de culmea de pe care zărisem cristalul strălucitor, încrezător în norocul meu dintotdeauna față de vreun atac al oamenilor șopâie. Fusesem mereu de părere că trebuia să călătorim în grupuri de 2 sau mai mulți, pentru ca unul dintre noi să poată asigura paza pe timpul nopții.
Dar atacurile nocturne erau atât de rare, încât compania nu-și făcea griji din asta. Creaturile solzoase păreau să vadă cu dificultate prin întuneric, chiar și la lumina torțelor. Pe același coridor pe unde venisem, m-am reluat mersul ca să ies din edificiu. O explorare ceva mai serioasă putea să mai aștepte o zi. Căutându-mi pe pipăite, cum puteam mai bine, drumul prin coridorul în spirală și ghidat doar de o vagă amintire a unor pete de iarbă de pe platou, m-am trezit încă o dată în vecinătatea cadavrului. Vreo 2 muște farnot zburau de acum pe deasupra feței acoperite de cască și știam că descompunerea începuse. Cu un dezgust instinctiv, am ridicat mâna să alung acea avangardă a necrofagilor, când s-a produs un lucru surprinzător. Un zid invizibil, a oprit mâna, dându-mi de înțeles că, în ciuda precauțiilor mele, nu revenisem în coridorul unde zăcea corpul. Eram într-un culoar paralel, deoarece făcusem, fără nicio îndoială, un viraj greșit. Cu nădejdea că voi găsi în față o ieșire, am mers mai departe, însă m-am lovit de un zid. Trebuia, așadar, să mă întorc în camera centrală și să reiau drumul. Nu-mi puteam da seama cu exactitate unde greșisem. Am cercetat solul în speranța că urmele îmi rămăseseră întipărite în el printr-un miracol, înțelegând totuși repede că mălul nu le mai păstra. N-a fost prea greu să ajung din nou în centru și, stând acolo, m-am gândit cu răbdare la calea corectă. Prima oară mersesem prea mult spre dreapta. De data asta, trebuia să o iau la stânga pe undeva, dar unde? Aveam să hotărăsc în ultimul moment. Încercând pentru a doua oară, eram aproape sigur că mă aflam pe drumul cel bun și am luat-o la stânga la o cotitură pe care o recunoșteam, neîndoielnic. Spirala se desfășura mai departe, iar eu mă străduiam să nu mă pierd în vreun coridor secundar. Curând, spre marea mea decepție, am observat că depășisem corpul. Pasajul ducea spre zidul exterior, în cu totul alt punct. Cu speranța că jumătatea de zid pe care nu explorasem avea să-mi ofere o ieșire, mi-am continuat mersul, dar în final m-am izbit de bariera solidă. După toate semnele, planul construcției era cu mult mai complicat decât crezusem. Mă întrebam acum dacă trebuia să revin în centru, sau să o apuc pe vreun coridor lateral ce m-ar fi scos lângă corp. Dacă alegeam ultima soluție, apărea riscul să mi se dea peste cap schema pe care mi-o făcusem în minte despre locul unde mă găseam. În consecință, era mai important să nu risc așa ceva, cel puțin nu fără să las o urmă vizibilă după mine. Dar asta punea o problemă, și mi-am stors creierii să-i găsesc rezolvarea. N-aveam la mine ceva care să lase cât de cât urme, un obiect de care să mă fi putut dispensa, nimic de împrăștiat. Creionul nu făcea nici o dâră pe zidul invizibil și nici nu-mi puteam presăra prețioasele tablete cu hrană. Chiar dacă aș fi vrut, n-aveam destule și, în plus, s-ar fi scufundat imediat în mâl. Mi-am scotocit buzunarele în căutarea vreunui carnet vechi căruia să-i rup paginile și să-i le împrăștii pe jos. Degeaba, era cu neputință să rup metalul fin și rezistent din sulul cu documente, ferite astfel de putrezire. În atmosfera specifică de pe Venus, nu-mi puteam abandona combinezonul de piele, iar alte veșminte nu purtam din pricina climatului. Am încercat să mânjesc cu noroi zidurile netede și invizibile, descoperind însă că urmele dispăreau tot așa de repede ca și mâlul aruncat cu scopul de a măsura înălțimea. Mi-am scos cuțitul și m-am căznit să zgârii pe suprafața sticloasă și fantomatică o linie, ceva pe care mâna să-l poată recunoaște, dacă ochiul nu putea vedea. Inutil totul, pentru că lama nu lăsa nici cea mai mică zgârietură pe materialul acela necunoscut. Descurajat, am căutat din memorie încăperea centrală. Îmi părea mai ușor să revin în camera respectivă decât să mă orientez începând din locul unde mă aflam. Și, într-adevăr, am găsit-o fără prea multă greutate. De data asta, mi-am însemnat pe sul toate virajele luate, desenând o diagramă grosolană și ipotetică a rutei mele, notând toate coridoarele secundare. Bineînțeles, o asemenea muncă mergea nebunitor de încet, deoarece totul trebuia stabilit pe pipăite, iar posibilitățile de a greși erau infinite. Dar mi-am spus că, la urma urmei, operația avea să fie profitabilă. Lunga înserare de pe Venus era și mai adâncă în momentul când ajungeam din nou în încăperea centrală.
Speram, totuși, să pot găsi ieșirea înainte de căderea nopții. Comparând desenul cu amintirile mele, am crezut că pot repera eroarea și încă o dată m-am pus în mișcare, plin de siguranță, în lungul coridoarelor invizibile. Am cotit spre stânga mai mult decât în tentativele precedente, căutând să-mi notez întoarcerile pe sul, pentru cazul că mă înșelam iarăși. În întunericul din ce în ce mai gros, vedeam forma cadavrului sub un dezgustător nor de muște farnot. Peste puțină vreme aveau să iasă din mii și sificligii, gata să-și facă treaba macabră. Apropiindu-mă de corp cu o anume repugnanță, m-am pregătit să pășesc peste el, când o bruscă întâlnire cu peretele mi-a arătat că din nou mă înșelasem. Atunci mi-am dat seama cu claritate că eram pierdut. Clădirea era prea complicată pentru o soluție improvizată și, probabil, trebuia să cuget ceva mai metodic înainte de a spera să ies de acolo. Totuși, eram nerăbdător să ajung la loc uscat până la lăsarea totală a nopții. De aceea m-am întors încă o dată în mijlocul construcției și am început o întreagă serie de încercări și de erori, făcând însemnări la lumina lămpii electrice. Cu acest prilej am observat că lampa nu stârnea niciun reflex, nici cea mai mică reverberație în zidurile transparente ce mă înconjurau. Mă așteptam la așa ceva, căci nici soarele nu se reflectase deloc în materialul lor straniu. Încă mai tatonam când s-a făcut întuneric de plin. O pâclă grea ascundea cea mai riare parte a stelelor și planetelor, dar pământul era perfect vizibil, punct sclipitor, albastru verzui, spre sud-vest. La telescop ar fi fost o priveliște magnifică. Puteam distinge până și luna când ceața se mai rărea. Îmi era cu neputință să văd cadavrul, singurul meu reper, așa că am revenit în camera centrală, după câteva bâșbâieli. Nu mai era nimic de făcut până la ziua și nu-mi rămânea decât să mă aranjez cum puteam mai bine aici. Să te culci în noroi părea prea puțin plăcut, însă veșmântul meu de piele suporta. Cu ocazia altor expediții dormisem în condiții și mai rele, echipamentul urma să-mi învingă dezgustul. Stau, prin urmare, ghemuit în mâlul camerei centrale și scriu aceste rânduri în jurnalul de bord, la lumina lanternei electrice. E ceva aproape comic în această aventură stranie. Pierdut într-o clădire fără uși, o construcție pe care nu o pot vedea. Voi ieși probabil mâine dimineață de vreme și mă voi întoarce la Terra Nova cu cristalul pe la sfârșitul după amiezii. Incontestabil, acesta e magnific, cu scânteieri surprinzătoare chiar și sub licărul slab al lămpii. În ciuda oboselii, somnul îmi vine greu, de asta scriu. Acum trebuie să mă opresc, pericolul ca blestemații de indigeni să apară aici e destul de mic. Ceea ce nu-mi prea place e cadavrul, însă din fericire masca de oxigen mă ferește de efectele cele mai rele. Cuburile de clor le folosesc cu multă zgârcenie. O să iau câteva tablete hrănitoare și o să dorm. Rămâne pe mai târziu. Mai târziu, după amiaza de 13 vii, au apărut mai multe necazuri decât credeam. Sunt tot în clădire, și e cazul să acționez repede și inteligent dacă vreau să ajung la loc uscat la noapte. Mi-a trebuit mult timp până să adorm, încât nu m-am trezit decât pe la amiază. Aș mai fi dormit încă dacă soarele n-ar fi fost așa de fierbinte. Cadavrul nu arăta deloc agrabil, cu sificligii forfotind pe el și sub un nor de muște farnot. Casca îi căzuse de pe față și era mai bine să nu-l privești. În fine, m-am scuturat, m-am pieptănat, am înghițit câteva tablete cu hrană și am vărât alt cub cu clorură de potasiu în electrolizorul, mă știi. Întrebuințez aceste cuburi încetul cu încetul, dar mi-ar fi plăcut să am o rezervă mai mare. Mă simțeam mult mai bine după somn și speram să ies din clădire foarte repede. Revăzându-mi însemnările și desenele, am rămas impresionat de complexitatea coridoarelor și de faptul că făcusem poate o greșeală fundamentală. Din cele 6 deschideri ce porneau de la încăperea centrală, alesesem la întâmplare una, crezând că era cea prin care intrasem. Când stăteam chiar în gura coridorului, cadavrul, la 50 de metri distanță, era înliniat un anume lepidodendron din pădure. Acum, îmi părea că estimarea respectivă n-avea precizie suficientă, distanța până la corp producând o diferență de unghi relativ mică în raport cu orizontul când priveai din deschiderile învecinate celei pe unde intrasem. În plus, arborele semăna destul de bine cu alții din zare.
După niște verificări, am descoperit cu mult regret că nu puteam afirma cu certitudine care din 3 deschideri era cea bună. Trecusem oare printr-o altă serie de viraje de fiecare dată când am încercat să ies. Cu toate că era imposibil să trasezi o pistă, puteam totuși lăsa o urmă. Dacă mi era cu neputință să mă lipsesc de combinezon, în schimb, datorită părului meu bogat, puteam renunța la cască. Era destul de mare și de ușoară ca să rămână vizibilă la suprafața mâlului. Astfel că mi-am scos acoperământul de o formă aproximativ emisferică și l-am așezat la intrarea într-unui din coridoarele din dreapta. Urma să parcurg acel culoar pornind de la presupunerea că era cel corect, să fac cotiturile de care îmi aminteam și să notez totul. Dacă nu găseam o ieșire, aveam să epuizez sistematic posibilitățile, iar dacă acestea eșuau, aveam să explorez în același fel coridoarele ce plecau de la deschiderea următoare, făcând tot așa cu a treia, dacă era nevoie. Mai devreme sau mai târziu, aveam să mă aflu pe calea cea bună, trebuia doar să am destulă răbdare. În cel mai rău caz, urma să ies pe platou chiar la timp pentru ca să-mi petrec noaptea la loc uscat. Rezultatele au fost destul de descurajante, însă mi-au permis să elimin deschizătura din dreapta în mai puțin de o oră. Culoarul acela părea să nu aibă decât o succesiune de fundături, fiecare oprindu-se la mare distanță de cadavru, și am constatat foarte repede că nu fusese niciodată așa în explorările mele din ziua trecută. Totuși, ca și până atunci, am regăsit cu ușurință drumul spre încăperea centrală. La ora o după amiază, mi-am așezat casca la intrarea celui de-al doilea coridor și am pornit să-i cercetez soluțiile. La început, am crezut că recunosc cotiturile, dar m-am trezit curând într-un ansamblu de coridoare cu totul necunoscut. Nu mă puteam apropia de corp, însă de data asta eram despărțit și de camera centrală, deci cred că îmi notasem toate mișcările făcute. Păreau să fie încrucișări și intersecții trădătoare, prea subtile pentru a reuși să le înscriu pe schița mea. Am început să trăiesc un amestec de mânie și descurajare. Răbdarea, fără îndoială, avea să învingă în cele din urmă, însă vedeam că explorările trebuiau să-mi fie minuțioase, neobosite și de cursă lungă. La orele 2 după amiază încă mai rătăceam prin coridoare bizare, pipăind mereu, privind alternativ când casca și când cadavrul, și făcând însemnări cu din ce în ce mai puțină încredere, din ce în ce mai puțină speranță. Am blestemat prostia și curiozitatea care mă atrăseseră în acel labirint de ziduri nevăzute, spunându-mi că, dacă nu mi-ar fi păsat de el, dacă aș fi făcut stânga împrejur imediat după ce luasem cristalul din mâna mortului, aș fi fost acum în deplină siguranță la Terra Nova. Deodată, mi-a trecut prin minte că aș fi reușit poate să-mi sap cu cuțitul un tunel pe sub zidurile invizibile, scurtându-mi astfel calea spre exterior, ori spre un culoar ce conducea afară. N-aveam niciun mijloc de a afla până la ce adâncime se afundau temeliile clădirii, dar mâlul prezent peste tot dovedea lipsa vreunui alt sol decât pământul. Fixând cadavrul din ce în ce mai oribil, m-am apucat să sap în grabă, cu lama lată și bine ascuțită. Erau în jur de 15 centimetri de mâl, pe jumătate lichid, sub care solul devenea brusc mai tare. Solul acesta părea de altă culoare, o argilă cenușie, semănând cu cea aflată nu departe de polul nord al lui Venus. Cum insistam lângă bariera invizibilă, am observat că solul se făcea din ce în ce mai dur. Un mâl lichid umplea groapa îndată ce scoteam argila, însă mi-am continuat ostenelile. Dacă reușeam să sap o trecere pe sub zid, mâlul nu m-ar fi împiedicat să ies dincolo târâș. Dar la 1 metru adâncime duritatea solului nu mi-a mai permis să sap mai departe. Avea o consistență mai densă decât tot ce întâlnisem până atunci, chiar și pe această planetă. Cuțitul zgâria argila compactă, iar fragmentele care săreau din ea erau ca niște pietre tari sau ca niște bucăți de metal. În cele din urmă, până și această operație a devenit imposibilă și a trebuit să abandonez înainte de a putea ajunge la zid. Efortul, întins pe o oră întreagă, fusese pe cât de prostesc, pe atât de inutil, pretinzându-mi un mare consum de energie și obligându-mă să iau o altă tabletă de hrană, iar în masca de oxigen să dizolv un alt cub de clor. M-am mai silit și să-mi întrerup căutările, căci sunt încă prea epuizat ca să pot umbla. După ce mi-am șters de mult brațele și palmele,
M-am așezat să scriu rândurile acestea, sprijinit de zidul invizibil, cu spatele la cadavru. Acesta a ajuns acum o masă fremătătoare de vermină, iar mirosul a început să-i atragă pe acmanii junglei, plin de jeg pământiu. Mai observ că multe ierburi FJ de pe platou trimit într-acolo tentacule necrofage, însă nu cred că sunt atât de lungi încât să poată ajunge la corp. Sper să-și facă apariția animalele cu adevărat carnivore, ca scorahii, fiindcă îmi vor simți mirosul și se vor strecura până la mine. Au un dezvoltat simț al orientării. Le voi vedea venind și le voi putea schița cu aproximație drumul. Mi-ar fi de un mare folos, în mod precis. Apoi pistolul m-ar scăpa de ele. Ce vis! Acum, că am scris aceste lucruri, mă odihnesc puțin și o să-mi le iau căutările. Îndată ce revin în încăperea principală, ceea ce ar trebui să fie destul de ușor, o să încerc deschizătura din stânga. Poate că, după toate astea, o să reușesc să ies. Înainte de căderea nopții. Noaptea, 13, alt necaz. Evadarea îmi va fi extrem de grea, pentru că unele lucruri nici nu le-am putut bănui. Încă o noapte în mâl, iar mâine o nouă bătălie a mâinilor mele. Mi-am întrerupt odihna și m-am ridicat în picioare la 4 dimineața. După vreo 15 minute, am ajuns în camera centrală și mi-am pus casca dinaintea ultimei dintre cele 3 intrări posibile. Angajându-mă în această deschizătură, drumul mi s-a părut mai familiar, însă la mai puțin de 5 minute am fost întrerupt de un spectacol care mi-a pricinuit un veritabil șoc. Un grup de 4 sau 5 dintre nesuferiții ăia de oameni șopârlă ieșea din pădure, în partea cealaltă a platoului. De la distanță nu-i puteam observa prea bine, dar i-am văzut oprindu-se și făcând semne, întorși către copaci, după care au mai apărut vreo 10 din aceeași specie. Grupul s-a pus în mișcare spre construcția invizibilă și, pe când se apropiau, i-am studiat cu atenție. Niciodată nu-i mai văzusem atât de aproape. Semănau foarte bine cu reptilele, dar știam că-i vorba numai de o aparență, căci ființele acelea n-au nimic comun cu reptilele terestre. Mai precis, doar capul plat și pielea verde, vâscoasă ca a broaștelor, te puteau trimite cu gândul la ele. Mărșăluiau pe cioturile lor groase, iar ventuzele plescăiau ciudat prin mâl. Erau specimene absolut obișnuite, de 2 metri și 10 înălțime, niște lungi tentacule noduroase pe piept. Mișcările tentaculelor, dacă teoriile lui Fogg, Erherg și Jonat sunt lipsa pe G130, L31 în original, în mâl, zdruncinat, cu corpul plin de sânge, cu mintea înderută. Căderea m-a mai liniștit. Pe când mă ridicam încet în picioare, am putut să-mi pun din nou creierul în funcțiune. Spectatorii mei își agitau tentaculele în chip curios, parcă râdeau, iar eu am amenințat cu pumnul în direcția lor, furios. Gestul părea că le sporește bucuria sălbatică. Unii m-au imitat stângaci cu membrele lor superioare, verzui. Rușinat, mi-am revenit în fire și m-am străduit să-mi adun gândurile, ca să fac față situației. La urma urmei, nu eram într-o postură chiar atât de proastă. Spre deosebire de Dwight, eu știam cum stăteau lucrurile, iar un om prevenit face cât doi. Aveam dovada că se putea ajunge la ieșire și nu intenționam să repet actul lui disperat. Corpul, sau scheletul care avea să fie curând, îmi stătea mereu în față ca un reper orientat spre deschiderea căutată, iar o răbdare încăpățânată urma să mă conducă negreșit acolo dacă aveam să acționez cu destulă inteligență. Aveam totuși dezavantajul de a fi înconjurat de blestemații aceia de reptilieni. Pricepeam acum natura capcanei, al cărei material invizibil dovedea o știință și o tehnologie cu mult mai înaintate decât cele de pe pământ, încât nu mai puteam subestima inteligența și posibilitățile dușmanilor mei. Charles și cu pistolul meu aruncător de flăcări, nu era simplu să ies între ei. Știam însă că temeritatea și iuțeala aveau să-mi dea câștig de cauză în timp. Dar mai întâi trebuia să ies, sau măcar să atrag câteva creaturi, ori să le forțez să vină spre mine. Pe când îmi pregăteam pistolul și verificam consistenta rezervă de muniție, mi-a venit ideea să-i încerc efectele asupra zidurilor. Puteam oare neglija un eventual mijloc de evadare? N-aveam habar de compoziția chimică a barierei transparente, însă se putea presupune că flacăra ar fi topit-o.
Alegând un loc dinspre cadavru, mi-am descărcat pistolul de la mică distanță și am atins apoi cu vârful cuțitului punctul de impact. Nu se schimbase nimic, văzusem flacăra împrăștindu-se la întâlnirea cu suprafața și a trebuit să recunosc că speranțele mele fusese zadarnice. Doar o lungă și laborioasă căutare a ieșirii avea să mă salveze din acel labirint. Înghițind o altă tabletă și punând-mi cub nou în electrolizorul măștii, mi-am reînceput explorarea. Pe când mă îndârjeam, priveam din timp în timp cercul tăcut al ochilor batjocoritori și am observat în rândurile inamicilor o schimbare. Periodic, unii dintre ei se întorceau în pădure, pe măsură ce alții soseau și le luau locul. Cu cât mă gândeam mai mult la tactica lor, cu atât îmi plăcea mai puțin, căci îmi dădea o idee asupra mobilului avut în vedere. Diavolii aceia ar fi putut să se apropie și să mă atace în orice moment, dar, aparent, preferau să-i scădească eforturile pe care le făceam ca să scap. N-am nicio îndoială că spectacolul le plăcea, iar asta m-a făcut să-mi fie de 2 ori teamă să cad în mâinile lor. Noaptea, mi-am întrerupt cercetările și m-am așezat pentru odihnă. Scriu la lumina lămpii și o să încerc să adorm. Sper să ies mâine de aici. Rezervele mele scad, iar tabletele de la col înlocuiesc destul de rău apa. N-aș îndrăzni să gust umezeala mâlului, căci apa acestor locuri nu este potabilă dacă nu o distilezi. De asta am instalat noi conducte lungi, până în regiunile cu argilă galbenă. Nu prea mai am nici cuburi de clor, trebuie să încerc să-mi reduc consumul de oxigen. În după-amiaza asta, tentativa de a-mi săpa un tunel și panica mi-au spulberat o mare cantitate de aer. Mâine îmi voi limita eforturile fizice strict la minimum, până în clipa când o să am de-a face cu reptilele. Trebuie să-mi păstrez o rezervă de cuburi pentru drumul de întoarcere la Terra Nova. Dușmanii mei sunt foarte aproape, pot vedea cercul torțelor lor slabe în jur. Oroarea emanată din aceste licăriri o să mă țină treaz. Noaptea, 14, vii, altă zi de explorări, și iarăși nicio ieșire. Încep să mă neliniștesc din cauza apei, căci plosca mi-e goală. În timpul după amiezii a plouat zdravăn și m-am întors în camera centrală ca să iau casca lăsată acolo ca reper. Am folosit-o ca pe un vas, adunând aproape 2 căni de apă. Am băut cea mai mare parte din ea și mi-am pus restul în ploscă. Tabletele de la col nu prea au eficiență în caz de sete și sper că în noaptea asta va mai ploua. Îmi las casca răsturnată, să se adune în ea cit mai mult. Mi-au rămas puține tablete de hrană, dar încă nu mă îngrijorez. O să-mi micșorez rația la jumătate, începând chiar de acum. Cel mai mult mă îngrijorează cuburile de clor, marșul de peste zi m-a obligat să consum multe. Mă simt slăbit, fiindcă respir mai puțin oxigen. În acest labirint domnește ceva infernal. Aș fi putut jura că, datorită hărții, am eliminat unele viraje. Și totuși, fiecare încercare nouă mi-a distrus certitudinile. Niciodată n-am mai putut constata, ca acum, în ce măsură poți fi pierdut fără niște repere vizibile. Un orb s-ar fi descurcat mai bine, dar pentru cei mai mulți dintre noi vederea rămâne simțul cel mai important. Sunt profund descurajat. Pot să înțeleg ce trebuie să fi simțit bietul Dwight. Cadavrul lui nu mai e decât un schelet, iar sificligii, acmanii și muștele Farnot au dispărut. Ierburile FJ devorează veșmintele de piele. Și în tot acest timp spectatorii cu tentacule stau acolo ca să-și bată joc de mine, să râdă și să se bucure de nenorocirea mea. Încă o zi, și o să nebunesc dacă nu mor de epuizare. Dar nu e nimic altceva de făcut, decât să perseverezi. Dwight ar fi ieșit dacă mai continua un minut. Mai e cu putință și să vină cineva să mă caute, chiar dacă asta nu-i decât a 3-a zi a expediției mele. Mușchii mă dor cumplit și n-apuc să mă refac lungindu-mă în mâlul ăsta scârbos. Noaptea trecută, în ciuda teribilei mele oboseli, n-am dormit decât cu intermitențe și mi-e teamă să nu se repete cumva și în noaptea asta. Trăiesc într-un coșmar fără capăt, la jumătatea distanței dintre somn și veghe. Îmi tremură mâna și nu mai pot să scriu. După amiaza târziu, 15. Progres substanțial. Ceva mai binișor. Foarte slăbit, dormit puțin până la ziua. Apoi am dormit până la amiază, dar fără să mă odihnesc cu adevărat. Nu plouă, setea mă vlăguiește.
Mâncat încă o tabletă să câștig puteri, dar fără apă nu mi-e de mare ajutor. Am gustat ceva apă din mâl, mi-a produs greață cumplită și mi-e mai sete ca înainte. Trebuie economisesc cuburile de clor și mă sufoc aproape din lipsă de oxigen. Nu pot umbla cea mai mare parte din timp, sfârșesc târându-mă prin noroi. Spre 2 după amiază am crezut că recunosc niște coridoare și m-am apropiat mai mult de schelet. 0 dată pierdut într-o fundătură, dar am regăsit pista principală datorită hărții și însemnărilor. Capul mi-e greu de sete, sufocări și epuizare, nu înțeleg ce scriu. Blestemații ei averzi continuă să mă observe și să râdă cu tentaculele lor. Gesticulează într-un fel ce mă facă să cred că e pe cale să se dedea la o glumă care mi scapă. La 3 dimineața a reușit cu adevărat. Era o poartă prin care, după notele mele, nu trecusem încă. Iar când am încercat, am descoperit că mă puteam târî spre schelet. Drumul alcătuia un fel de spirală semănând mult cu cea care mă condusese în camera centrală. De fiecare dată când ajungeam la o trecere laterală sau la o încrucișare, păstram traseul care părea că se aseamănă cel mai mult cu prima incursiune. Pe măsură ce mi urmam cercurile și mă apropiam de reper, pândarii, afară, își sporeau gesturile neînțelese, râsetele sardonice și tăcute. În mod evident, ei găseau ceva amuzant în înaintarea mea, pricepând fără îndoială în ce măsură voi fi lipsit de apărare când aveam să-i înfrunt. Le-am dat pace cu bucuria lor, căci, în toată extrema mea slăbiciune, contam pe pistolul cu flăcări și pe muniția abundentă ca să scap din ghearele detestabililor reptilieni. Reîncepusem să sper, dar n-am îndrăznit să mă ridic. Era mai bine, acum, să mă târăsc mai departe, să-mi păstrez forțele pentru înfruntarea cu oamenii reptila. Avansam foarte încet, căci pericolul de a mă rătăci într-o fundătură era considerabil. Și totuși mă apropiam cu regularitate de grămada de oase care era ținta mea. Perspectiva m-a înveselit și, pentru un moment, n-am mai simțit durerea și setea. Toate creaturile erau masate aproape de intrare. Se agitau. Curând, îmi spuneam, urma să înfrunt întreaga hoardă și întăririle ce aveau să-i vină din pădure. Am ajuns la câțiva metri de schelet și mă opresc să fac aceste însemnări înainte de a ieși să țin piept bandei gălăgioase. Sunt sigur că voi reuși să-i pun pe fugă cu ultimele mele puteri. Apoi o să poposesc în loc uscat, pe mușchiul platoului, iar dimineață pornesc prin junglă spre Terra Nova. Voi revedea cu bucurie oamenii. Dinții acestui craniu au un înjet oribil. Spre noapte, 15. Oroare și disperare. Înșelat din nou. După ce am făcut însemnările, m-am apropiat de schelet, dar am întâlnit pe neașteptate un zid. Greșisem încă o dată și mă aflam iarăși unde fusesem cu 3 zile în urmă, cu prilejul primei mele încercări de a ieși din labirint. Am rămas să zac în mâl, distrus, pe când arătările verzului de afară râdeau și gesticulau. După câteva clipe mi-am recăpătat conștiința. Cu ultimele forțe, am vărât un alt cub în electrolizor, deliberat, fără să mai țin seama de nevoile călătoriei de întoarcere. Oxigenul proaspăt m-a înviorat un pic. Parcă nu eram atât de aproape de Dwight ca prima dată și m-am întrebat dacă nu cumva mă aflam într-un alt coridor, ceva mai îndepărtat. Cu această speranță slabă, m-am târât a nevoie, însă după câțiva metri am dat de o fundătură. Prin urmare, era sfârșitul. 3 zile nu mă conduseseră niciunde și nu mai aveam nicio putere. Urma să nebunesc de sete curând și nici nu-mi mai rămâneau destule cuburi cu care să mă pot întoarce. De ce se adunaseră ființele acelea de coșmar pe lângă intrare? Ca să-și râdă de mine. Probabil asta ținea de gluma lor batjocoritoare să mă facă să cred că mă apropiam de ieșire când ei știau în fond foarte bine că lucrurile stăteau altfel. Nu-mi mai rămâne destul timp la dispoziție, dar sunt hotărât să nu grăbesc lucrurile. Craniul lui Dwight stă întors spre mine, împins de una din algele care tocmai îi devorează combinezonul de piele. Privirea de coșmar a orbitelor goale e fixă, ca și cea a oribilelor șopârle. Asta imprimă un sens hidos rânjetului mort ce îi descoperă dinții albi. O să stau nemișcat în mâl, economisind câtă energie mai pot. Acest jurnal, care sper să cadă în mâinile celor ce vor veni să mă caute, va fi terminat curând. Când voi, sfârși de scris, o să mă odihnesc ceva mai mult.
Apoi, când întunericul nu va permite înspăimântătoarelor făpturi să mă vadă, îmi voi aduna ultimele puteri, încercând să arunc sulul de pergament metalic peste zid, în plin câmp. O să am grijă să-l arunc în stânga, ca să nu cadă în mijlocul bandei de creaturi care gesticulează. Poate că o să se piardă pentru totdeauna în mâl, dar poate că va ateriza între alge și va ajunge în cele din urmă în mâinile oamenilor. Dacă va fi citit, sper că îi va preveni de această capcană. Sper că va determina rasa noastră să lase cristalele sclipitoare acolo unde se află. Ele aparțin planetei Venus. Planeta noastră nu are cu adevărat nevoie de ele și cred că noi am violat o lege obscură și misterioasă, o lege venită din străfundurile tainice ale cosmosului. Cine poate spune ce forțe obscure, viguroase, însuflețesc aceste creaturi reptiliene care și păzesc atât de feroce comorile? Dwight și cu mine am plătit, cum și alții au plătit și plătesc. Dar poate că aceste morți izolate nu sunt decât preludiul unor orori și mai mari. Să lăsăm lui Venus ceea ce îi aparține doar lui Venus. Acum sunt foarte aproape de moarte și mi-e teamă că nu o să mai am putere să arunc pergamentul în noaptea care se lasă. Dacă nu reușesc să o fac, presupun că oamenii șopârlă se vor înstăpâni pe el, dându-și seama, probabil, ce reprezintă. N-au să știe însă că mesajul meu pledează în favoarea lor. Acum, că sfârșitul se apropie, mă simt mai îngăduitor cu ei. La scara cosmosului, cine poate spune care specie este mai mare sau se apropie mai mult de o normă organică spațială? A lor, sau a mea? Mi-am scos marele cristal din buzunar ca să-l admir în ultimele clipe. Strălucește sălbatic și amenințător în razele roșietice ale zilei ce moare. Hoarda agitată l-a observat. Gesturile lor s-au schimbat într-un mod de neînțeles. Mă întreb de ce rămân înghesuiți în vecinătatea intrării, în loc să se adune mai aproape, dincoace de zidul transparent. Se face noapte. Foarte slăbit. Continuă să râdă și să salte lângă intrare și au aprins torțele drăcești. Vorbesc. Am visat că auzeai un zvon. Departe în cer. Raportul lui Wellesley Miller, comandantul grupului A, compania venusiană a cristalului. Terra Nova, pe Venus, 16 vi. Agentul nostru A49, Kenton G. Stanfield, din Mars Hall Street 5317, Richmond, Virginia, a plecat din Terra Nova în dimineața de 12 vi, într-o scurtă călătorie către un punct indicat de detector. Întoarcerea prevăzută pentru 13 sau 14. N-a revenit în seara de 15. Avionul de recunoaștere FR-58, cu 5 oameni sub comanda mea, și-a luat zborul la ora 8 seara, urmărind ruta cu detectorul. Acul nu indica nici o schimbare față de constatările anterioare. Urmărit semnalul până la pământurile ericiniene, acționat puternicul far de explorare pe tot traseul. Lansatoare de flăcări cu bătaie triplă și cilindri cu radiație de puteau dispersa un atac al indigenilor sau o haită de scorahi carnivori. Ajunși deasupra platoului Erix, am văzut o îngrămădire de lumini care am înțeles că erau torțe indigene. Pe când ne apropiam, s-au risipit în pădure. Trebuie să fi fost acolo vreo 100. Detectorul indica un cristal în locul unde se grupaseră ei. Apropiindu-ne de punctul respectiv, farurile au localizat obiecte pe sol. Un schelet, în mijlocul algelor F-sheh. Un corp la 3 metri mai încolo. Venind cu avionul la aterizare în vecinătatea corpului, vârful unei aripi s-a rupt de un obstacol invizibil. Apropiindu-ne de corp pe jos, am fost opriți de o barieră nevăzută care ne-a uimit foarte mult. Pe pipeite, am găsit nu departe de corp o deschizătură, iar dincolo de ea un spațiu cu o altă deschidere ce ducea la schelet. Acesta din urmă, chiar despuiat de veșminte de către alge, avea alături una din căștile companiei. Era agentul B9, Frederick Enduigit, din divizia Cornig, care plecase din Terra Nova de 2 luni, dar l-am identificat cu ușurință pe cel de-al doilea bărbat ca fiind Stanfield. Ținea un pergament în mâna stângă și un creion în dreapta și trebuie să fi scris în clipa când l-a surprins moartea. Nu se vedea niciun cristal. Detectorul indica însă un specimen apreciabil alături de corp. Am ajuns cu greutate lângă cadavru. Încă nu se răcise și un cristal mare, acoperit de măl, zăcea alături de el.
Am studiat imediat jurnalul pe care îl ținea în mâna stângă și ne-am pregătit să acționăm în funcție de indicațiile lui. Conținutul pergamentului îl alcătuiește lunga relatare ce precede raportul, o poveste căreia i-am verificat elementele și pe care o adăugăm ca apendice la ceea ce s-a descoperit. Ultima parte a acestei povestiri atestă apropierea nebuniei, dar nu există în ea niciun motiv de a pune în cauză adevărul ansamblului. În mod evident, Stanfield a murit în egală măsură de sete, asfixiat, din pricina tensiunii cardiace și a depresiunii psihologice. Masca era la locul ei și producea fără probleme oxigen, în ciuda unei rezerve de cuburi scăzută până în pragul pericolului. Avionul nostru fiind avariat, am trimis o telegramă prin radio și l-am chemat pe Anderson cu avionul de sprijin FG-7, o echipă de salvare și explozivi. Dimineața, FR 58 era reparat și a plecat înapoi cu Anderson, luând la bord cele două corpuri și cristalul. Pe Dwight și Stanfield i-am înmormântat în cimitirul companiei, iar cristalul l-am expediat la Chicago cu următorul zbor având destinația Pământului. Mai târziu, vom adopta sugestia lui Stanfield formulată de el în prima parte a raportului. Vom trimite destule trupe ca să îi extermine până la ultimul pe indigeni. Terenul fiind deja degajat, nu va mai exista practic nicio limită în ce privește cantitatea cristalelor pe care le-am putea obține. După amiză, am cercetat cu multă atenție clădirea sau capcana invizibilă, explorând-o cu ajutorul unor corzi lungi și pregătind o hartă detaliată pentru arhive. Am rămas foarte impresionați de felul cum fusese concepută și am prelevat mostre din substanța ei pentru analiza chimică. Toate cunoștințele acestea ne vor fi utile când vom cuceri diversele orașe ale indigenilor. Perforatorul nostru cu cap de diamant tip ce a reușit să străpungă materialul invizibil, iar echipele sunt pe cale de a pune dinamita, aruncând totul în aer. Când o să terminăm, nu va mai rămâne acolo nimic. Edificiul reprezintă o amenințare pentru traficul aerian. Examinând planurile labirintului, nu te poți împiedica să rămâi impresionat nu numai de ironia destinului lui Dwight, ci în aceeași măsură și de al lui Stanfield. Când încercam să ajungem la cadavru dinspre schelet, n-am putut găsi nicio trecere spre dreapta, însă Markheim a descoperit un pasaj la 4,5 metri de Dwight și la 1,5 metri de Stanfield. Dincolo de pasajul acesta, exista un lung coridor pe care nu l-am explorat decât mai târziu, dar în dreapta respectivului coridor mai era o trecere, conducând de-a dreptul la corp. Stanfield ar fi putut ajunge la ieșire parcurgând încă 6 sau 7 metri, dacă ar fi găsit deschizătura aflată chiar la spatele lui, o deschizătură pe care în epuizarea și în disperarea lui o neglijase cu totul. Fiara din peșteră, un gând oribil, care îmi tot umbla de la o vreme prin minte, a devenit de acum teribilă certitudine. Mă rătăcisem. Mă pierdusem cu totul, și încă în mod disperat, în labirintul din grota mamutului. În orice direcție aș fi apucat-o, nu descopeream nici cel mai mic indiciu menit să mă îndrepte spre drumul cel bun. Aveam să mai revăd oare, cândva, minunata lumină a zilei, dealurile și încântătoarele văi ale lumii. Rațiunea mă obliga să nu mai sper nimic. Încă tributar unei vieți dedicate studiului filosofic, mă umplea de mândrie faptul că puteam rămâne netulburat în fața evenimentelor. Am citit adesea că victimele acestui gen de aventuri s-ar nărui într-un delir violent și, totuși, nu trăiam deloc așa ceva, deocamdată. De când am înțeles că mă rătăcisem, în mine coborâse un calm imens. Probabil că umblam aiurea de mult timp și dispariția nu-mi fusese remarcată, dar asta nu m-a făcut nici o clipă să-mi pierd sângele rece. Dacă trebuia să mor, îmi spuneam, acea peșteră înspăimântătoare, dar maestuoasă, mi-ar fi fost un mormânt la fel de bun ca o biserică. Departe de a mă lăsa pradă disperării, perspectiva m-a mai liniștit. Urma să mor de foame, eram sigur de asta. În asemenea împrejurări, unii au înnebunit, dar nu puteam crede că avea să mi se întâmple și mie. Nenorocirea mi-o datoram numai și numai mie însumi, căci ne socotisem povețele ghidului și mă îndepărtasem de grupul turiștilor. După mai bine de o oră de rătăciri prin coridoarele tainice ale peșterii, mi-a fost cu neputință să regăsesc traseul pe care îl urmasem după despărțirea de tovarășii mei. Torța începuse să pâlpâie.
Curând aveam să rămân învăluit de bezna monstruoasă și aproape palpabilă a măruntaielor pământului. Stând în lumina șovăielnică, din ce în ce mai scăzută, am încercat să-mi imaginez moartea. Mi-am amintit ce auzisem povestindu-se despre grupurile de tuberculoși care, instalați în uriașe cavități naturale spre a-și redobândi sănătatea prin pretinsele proprietăți curative ale lumii subterane, aerul pur și temperatura uniformă, își aflaseră prin locurile acelea netuiburate o moarte ciudată și înfiorătoare. Trecând pe lângă ruinele triste ale barăcilor lor, m-am străduit să-mi închipui consecințele unei șederi exagerate în imensa și tăcuta cavernă asupra unui individ sănătos, în plină vigoare, ca mine. Acum, îmi ziceam, urma să-i suport eu însumi efectele, dacă nu cumva, murind repede din pricina lipsei de hrană, mi-ar fi lipsit timpul necesar împlinirii unei asemenea experiențe. În cele din urmă, flăcăruia torței a pierit în beznă. Am hotărât să fac tot ce-mi stătea în puteri ca să ies de acolo. Trăgând adânc în piept aerul, am început să scot țipete puternice, cu vaga speranță că prin zgomotele pe care le produceam o să atrag atenția ghidului. Dar, pe când zbieram, inima îmi spunea că strigătele nu serveau la nimic și că glasul meu, amplificat și repercutat de nenumăratele metereze ale întunecosului de deal înconjurător, n-avea să întâlnească decât propriile mele urechi. Brusc, am tresărit, căci avusesem impresia unui zgomot de pași răsunând pe solul stâncos. Să fi fost salvarea. Observându-mi lipsa, ghidul pornise în căutarea mea prin labirintul calcaros. În vreme ce încercam să găsesc răspuns la toate aceste întrebări, m-am apucat să-mi renoiesc chemările, din dorința de a mă vedea salvat cât mai curând, când, într-o clipă, bucuria mi s-a preschimbat în groază. Auzul meu, destul de fin și devenit încă și mai sensibil în liniștea deplină ce domnea prin bârlogul acela, mi-a dat de știre în chip extrem de alarmant că pașii nu puteau fi ai unui om. Într-adevăr, în tăcerea nepământească a acelei zone subterane, picioarele ghidului trebuiau să stârnească un sunet sec. Or, zgomotele percepute de mine erau furișate, semănând cu cele produse de mișcările unei feline. De altfel, ascultând cu și mai multă încordare, mi s-a părut că disting 4 călcături ușoare în loc de 2. Eram convins că prin țipetele mele deșteptasem o fiară sălbatică, poate un leu de munte rătăcit, din întâmplare, în grotă. Fără îndoială, îmi spuneam, cel veșnic alesese pentru mine o moarte mai rapidă și mai îndurătoare decât prin înfometare. Totuși, instinctul de conservare ce somnolează în lăuntrul fiecăruia din noi mi s-a trezit subit. Chiar dacă am aferit de un pericol iminent nu făcea, poate, decât să amâne un sfârșit lent și teribil, m-am decis să-mi vând pielea scump. Oricât de straniu ar putea să pară, spiritul meu nu concepea să pună în seama vizitatorului nevăzut decât ostilitate. De aceea, am rămas nemișcat și tăcut, în speranța că o să-mi uite prezența și o să-și continue drumul. Din păcate, nu s-a întâmplat așa. Evident, animalul îmi simțise mirosul, care, într-o atmosferă atât de limitată, trebuie să fi fost perceptibil de la mare distanță. Înțelegând deci că trebuia să mă apăr de un atac neprevăzut și invizibil, am apucat pe dibuite cele mai mari bucăți de rocă presărate pe jos și, cu o piatră în fiecare mână, am așteptat resemnat inevitabilul asalt al inamicului. În vremea asta, hidosul zgomot de pași se apropiase. Comportamentul acelei fiare ciudate era, fără niciun dubiu, neliniștitor. Umbletul său semăna cu al unui patruped având labele de dinapoi în mod bizar necoordonate cu cele din față. Totuși, la scurte intervale, mi se părea că doar 2 labe erau angajate în procesul de locomoție. Mă întrebam ce soi de animal urma să înfrunt. Trebuie să fie, îmi ziceam, vreo biată jivină care își plătește cu prizonieratul pe viață curiozitatea neașteptată ce o condusese în acel labirint înspăimântător. Probabil s-a hrănit cu pești orbi, cu lilieci și șoareci de peșteră, dar și cu pești obișnuiți, din cei ce se pescuiesc în micile cursuri de apă ale lui Green River, care comunică întrucâtva cu apele din grotă. Mi-am petrecut înfiorătoarea așteptare făcând cele mai caragioase presupuneri asupra transformărilor pe care viața subterană putea să le producă în aspectul fizic al fiarei, reamintindu-mi imaginile hidoase păstrate de tradiția locală despre tuberculoșii găsiți morți după o lungă ședere în cavernă.
Apoi am priceput deodată că, și dacă ajungeam să mă descotorosesc de adversar, n-aveam cum să-l văd, pentru că torța mi se stinsese de mult, iar prin buzunare nu mai găseam niciun băț de chibrit. Încordarea mi-ajunsese la culme. Delirantă, închipuirea mea evoca siluete oribile și respingătoare ce păreau, în obscuritatea aceea totală, foarte aproape de mine. Înfricoșătorul zgomot de pași se amplifica. Păream gata să izbucnesc în urlete și, totuși, chiar dacă n-aș fi fost destul de stăpân pe mine însumi incit să mă rețin, cred că vocea nu mi-ar fi dat ascultare. Eram șocat, împietrit de spaimă și mă întrebam dacă, în momentul crucial, brațul meu drept ar mai fi fost în stare să arunce proiectilul. Acum, acel puf, puf, al labelor era foarte aproape. Auzeai și respirația grea a animalului. În ciuda panicii care pusese stăpânire pe mine, îmi spuneam că trebuie să fi venit de departe, era obosit. Brusc, vraja s-a rupt. Condusă de auzul meu inefabil, mina dreaptă a aruncat cât putea de tare blocul de calcar tăios în direcția locului de unde proveneau gâfâiturile și zgomotul pașilor. A trecut foarte aproape de țintă, căci am auzit creatura făcând un salt într-o parte. Luat prin surprindere de atacul nebănuit, animalul păru să ezite. Mi-am corectat tirul, lansând al doilea proiectil, cu mai mult succes de astă dată, pentru că bestia s-a prăbușit. Cuprins de o imensă ușurare, m-am sprijinit de perete. Nu făcusem altceva decât să-mi rănesc musafirul din cavernă, căci continua să respire, răsufla greu și s-a cadat. Nu mă încerca însă deloc dorința de a-l cerceta de aproape. Ceva ca o superstiție, semănând cu o teamă irațională, îmi năpădise creierul. Nu puteam nici să mă apropii de Matahala, nici să arunc o altă piatră cu care să o ucid. Intrat în panică, am încercat să fug, pe cât reușeam să mă orientez, în direcția de unde venisem. Pe neașteptate, am auzit un sunet, sau mai degrabă o înșiruire de sunete. În clipa următoare s-au transformat într-o serie de zgomote metalice, ritmate. De data aceasta, era neîndoielnic, nu putea fi decât ghidul. Zărind lumina slabă a torței ce mi-aducea salvarea, m-am pus pe țipete și urlete de bucurie. M-am aruncat spre lumină și, înainte de a-mi da seama ce se întâmpla, m-am trezit pe jos, la picioarele ghidului, îmbrățișându-i cizmele, bâlbâindu-mi, în ciuda rezervatei mele manifestări dintotdeauna, recunoștința față de Salvator și povestind, în modul cel mai incomprehensibil și prostesc ce se poate închipui, înspăimântătoarea mea aventură. În fine, mi-am regăsit treptat starea normală. Ghidul mi-a explicat că mi-observase lipsa abia la ieșirea din peșteră. Plecase imediat în căutarea mea, scotocind toate crevasele și căile de acces din jurul locului unde mă văzuse pentru ultima oară. Încurajat de torță și de prezența însoțitorului, am reînceput să mă gândesc la strania fiară pe care o lăsasem rănită în beznă, la câțiva pași mai încolo, și am propus să mergem să o vedem mai de aproape. M-am întors deci, întovărășit de ghid, la locul scurtei mele lupte. Curând am zărit pe jos o grămadă albă, mai albă chiar decât calcarul. Înaintând prudent, am lăsat să ne scape simultan o exclamație de surprindere, fiindcă, dintre toate animalele văzute de fiecare din noi până atunci, acela era cel mai straniu. Semăna cu o maimuță antropoidă de mari dimensiuni. Să fi scăpat dintr-o menajerie ambulantă. Părul lui era alb ca neaua și surprinzător de fin. O mare parte din corp era golașă, dar pe cap părul îl avea atât de bogat încât îi cădea în valuri pe umeri. Zăcea cu fața în jos. Membrele îi stăteau în poziții extrem de bizare. Niște gheare lungi îi continuau degetele, însă labele nu le avea prehensibile caracteristică pe care am atribuit-o, la fel ca albeața aceea ireală, unei îndelungate șederi în peșteră, și nu părea să aibă nicio coadă. Răsufla acum foarte slab. Ghidul și-a scos pistolul ca să lichideze biata creatură, când, deodată, dinspre ea a venit un sunet atât de straniu, încât omul a lăsat arma în jos. Era ceva greu de descris, nu semăna cu niciun alt sunet scos de maimuțele din speciile cunoscute. M-am întrebat dacă nu cumva lumina, pe care bestia trebuie că nu o mai văzuse de multă vreme, declanșase gemetele ei. Comparabil cu un murmur de bază, sunetul se auzea mai departe, slab. Brusc,
O tresărise de energie a scuturat corpul brutei. Labele se agitau convulsiv, membrele ei se contractau. Cu o zvâcnire, corpul s-a răsturnat, aducând fața în plină lumină. Câteva secunde am fost atât de șocat de oroarea ochilor morți care ne fixau, încât n-am remarcat nimic altceva. Erau negri, de un negru profund, contrastând în chip curios cu albul ca zăpada al pielii și al părului. Ca și la alte ființe trăitoare în peșteri, ochii aceia erau înfundați în orbite și complet lipsiți de iris. La o cercetare mai atentă, mi-am dat seama că faciesul nu era atât de alungit ca al maimuțelor obișnuite, și mult mai dezvelit de păr. Nasul era puternic reliefat. Pe când priveam spectacolul straniu ce se desfășura dinaintea noastră, buzele groase se desfăcură iarăși pentru a lăsa să scape mai multe sunete. În sfârșit, creatura muri. Ghidul mă trase de mânecă tremurând atât de cumplit încât lumina pâlpâi, aruncând ciudate sclipiri alunecoase pe pereți. Nemișcat, n-am schițat niciun gest, incapabil să-mi desprind privirea din pământ. Spaima m-a părăsit încetul cu încetul, înlocuită de surpriză, de respect și de compasiune, căci sunetele emise de creatura lungită pe calcar ne revelaseră un adevăr teribil. Victima mea, bizarul locuitor al necuprinsei caverne, era sau fusese cândva om. Pastorul blestemat. În mansardă m-a condus un bărbat grav, cu privirea inteligentă, îmbrăcat sobru și purtând barbă căruntă. Mi-a spus următoarele. El a locuit aici, de fapt, și vă sfătuiesc să nu atingeți nimic, absolut nimic. Curiozitatea te împinge la gesturi iresponsabile. Noi nu intrăm niciodată, noaptea, în camera asta și doar pentru a-i respecta ultimele dorințe păstrăm locul neschimbat. Îi cunoașteți opera. Când, practic, ajunsese la capătul experimentelor, a intervenit societatea aceea abominabilă. Astfel că nu știm unde este înmormântat. Nimeni n-a putut ajunge la membrii sectei, nici măcar oamenii legii. Sper să plecați de aici până la căderea nopții. În plus, vă mai rog să lăsați pe masă obiectul care seamănă cu o cutie de chibrituri. Nu știm ce reprezintă, dar presupunem că are o legătură cu tot ce a făcut. Mergem până acolo încât nici măcar nu-l privim cu insistență. După o clipă, omul m-a părăsit. Mansarda era murdară și plină de praf. În ciuda mobilelor sărăcăcioase, exista acolo ceva care te făcea să crezi că mai vechiul ei locatar nu era un obișnuit al cocioabelor. O etajeră cu scrieri clasice și teologice acoperea o porțiune de zid, altă bibliotecă însuma tratate de magie, Paracelsus, Albert cel Mare și alte texte, scrise într-un alfabet straniu, pe care n-am reușit să-l descifrez. Camera avea și un dulap. Singura ieșire era trapa deschisă deasupra unei scări înguste. Ferestrele erau lucrate în ochi de bou, iar grinzile de stejar negrit trădau o mare vechime. Pe scurt, casa aparținea vechii lumi. Unde mă găseam? Fără îndoială, orașul acela nu era Londra. După mine, era un mic port. Ciudatul obiect de pe masă mă fascina. Știam la ce folosește. Am scos din buzunar o torță electrică sau ceva asemănător și, concentrat, am făcut câteva încercări. Lumina nu era albă, ci violetă. Avea mai curând aspectul unei lucori radioactive decât pe acela al luminii veritabile. Nu mă serveam de ea, în fond, de o lampă obișnuită. La urma urmelor, aveam o lampă electrică obișnuită într-un alt buzunar. Începea să se întunece, iar vechile acoperișuri și hornurile aveau o înfățișare stranie, văzute prin minuscula fereastră. Adunându-mi întreg curajul, am fixat cu o carte, pe masă, micul obiect. Apoi am îndreptat asupra lui razele luminii violete. Aceasta părea acum o ploaie de mici particule violete mai degrabă decât o rază continuă. Pe când lovea suprafața de sticlă din centrul curiosului obiect, se produceau niște trosnete seci, precum al scânteilor ce străbat un tub cu vid. Suprafața de sticlă întunecată a emis o strălucire roz și o vagă siluetă albă părea să prindă contur în mijlocul ei. În momentul acela am constatat că nu mai eram singur în încăpere. Mi-am vărât proiectorul în buzunar. Dar nou venitul n-a vorbit și n-am perceput niciun zgomot în minutele următoare. Ca și cum scena ar fi fost o pantomimă. Noul venit și însoțitorii săi erau, totuși, niște făpturi de talie mare.
Primul, un ins slab și negricios, de înălțime mijlocie, era îmbrăcat într-un costum preoțesc al bisericii anglicane. Avea vreo 30 de ani, tenul verzui și, în ciuda trăsăturilor sale plăcute, fruntea neobișnuit de înaltă. Părul negru îi era bine tuns, pieptănat cu grijă, și se răsese zdravăn, chiar dacă barba foarte închisă la culoare îi lăsa pe obraz o umbră albăstruie. Purta ochelari fără ramă, cu agățătoare de oțel. Nu se prea deosebea, în fond, de alți oameni ai bisericii anglicane pe care îi cunoșteam, dar avea fruntea mai înaltă, pielea mai întunecată, expresia mai inteligentă și era, de asemenea, în mod subtil mai diabolic. Până să fi avut eu răgazul de a interveni, își și zvârlai toate cărțile de magie în vatra aflată într-un cotlon al camerei, atât de ascunsă după coturile mansardei încât nu o remarcasem. Flăcările consumară volumele, într-un uluitor amestec de culori stranii și de mirosuri groaznice. Printre oamenii apăruți atunci, am remarcat unul care purta mantie și pantalon scurt, de episcop. Toți lăsau impresia că îl urăsc și, în același timp, se și tem de primul sosit, iar acesta părea că încearcă în privința lor același sentiment. O expresie sardonică îi împietrise pe față, dar am putut vedea că îi tremura mina dreaptă pe când apuca spătarul unui scaun. Episcopul arăta biblioteca goală și vatra cu flăcările aproape stinse. Primul sosit surâse răutăcios și își întinse mâna stingă spre micul obiect de pe masă. Atunci, întreaga asistență s-a tras înapoi de spaimă. Procesiunea de clerici a dispărut încetul cu încetul pe scară, după ce se strecurase prin trapă. Plecând, fiecare din ei ne-a tratat cu gesturi amenințătoare. Ultimul a părăsit locul episcopul. Când am rămas singuri, primul sosit s-a îndreptat spre dulap și a scos din el un colac de funie. Cățărându-se pe un scaun, a legat un capăt al funiei de un cârlig înfipt în etajera de stejar negru din mijloc, iar la celălalt capăt a făcut un nod umblător. Înțelegând că voia să se spânzure, am avansat câțiva pași, intenționând să încerc să-i schimb hotărârea. M-a văzut, s-a întrerupt și m-a privit cu o ciudată expresie de triumf care m-a tulburat. A coborât încet de pe scaun ca să se apropie de mine, cu un rânjet diabolic în colțul buzelor sale subțiri. M-am simțit imediat în pericol de moarte și am scos brusc din buzunar faimosul meu proiector. Căci, nu știu de ce, ceva îmi spunea că mi va servi în apărare. I l-am îndreptat spre față. Trăsăturile lui îngălbenite luară o culoare violetă, apoi deveniră roz. Satanica exultație s-a schimbat într-o groază adâncă. Bătând brutal aerul cu brațele, s-a dat înapoi, poticnit. Se afla nu departe de trapa deschisă. Am strigat, să-l avertizez. Nu m-a auzit. În secunda următoare, a căzut pe spate prin deschizătura căscată și a dispărut. Cu grijă, m-am apropiat de trapă. Aplecându-mă peste seara, am constatat că jos nu se găsea niciun corp zdrobit. Dimpotriva, am zărit o mulțime de oameni alergând spre mine cu lanternele aprinse. Farmecul liniștii și al fantasmelor se spulberase. Auzeai din nou glasuri omenești și vedeam iarăși în obișnuitele noastre 3 dimensiuni. Ce zgomot să-i fi atras, oare? Cei doi aflați în fruntea trupei, niște săteni obișnuiți, se opriră ca împietriți, văzându-mă, iar unul dintre ei începu să strige. Ah! Ah! Încă o dată! Cuprinsă de panică, întreaga trupă s-a împrăștiat. Un singur om rămânea. L-am recunoscut pe bărbosul care mă condusese acolo. Stând drept, singur, cu o lanternă în mână, aștepta. Părea fascinat, nu însă și înspăimântat. A venit alături de mine, în mansardă. Prin urmare, nu l-ați lăsat în pace. Știu că s-a întâmplat. S-a mai petrecut odată, dar atunci persoanei i-a fost frică și a tras un foc. N-ar fi trebuit să-l faceți să revină. Știți prea bine ce vrea. S-a produs ceva cumplit, fără să se ajungă totuși atât de departe încât personalitatea să vă fie în pericol. Dacă vă păstrați sângele rece și dacă acceptați să vă schimbați întrucâtva existența, o să vă bucurați de viață în continuare. Dar nu veți putea trăi aici. Nu cred nici că Londra vă convine. Vă sfătuiesc să mergeți în America. Să nu mai încercați o altă experiență aici. Asta n-ar face decât să agraveze situația.
Nu v-ați descurcat tocmai rău, dar plecați imediat. Și mulțumiți cerului. Mă străduiesc să vă vorbesc sincer. S-a produs o anume schimbare în felul cum arătați. Era de așteptat. Dar, dacă părăsiți țara asta, o să vă puteți obișnui. Veniți, e o oglindă în celălalt capăt al camerei. Chiar dacă nu sunteți respingător, așteptați, vă la un șoc. Cum tremuram de frică, omul cu barbă a trebuit să mă susțină până la oglindă. Un ins slab și negricios, de înălțime mijlocie, îmbrăcat în costumul bisericii anglicane, purtând ochelari fără ramă, cu agățătoare de oțel ce sclipeau sub o frunte nefiresc de înaltă, primul sosit pe tăcute și care își arsese cărțile. Pentru tot restul vieții, cel puțin în aparență, trebuia să fiu omul acela. Lipsa ultima povestire, cavoul,